I'm not giving the Microsoft press conference. No, we gotta check the show notes. Letting you know that apparently we're not ready yet for the press conference. Okay. I don't know. That's all right. I mean, it totally, like, that seemed like a throw and a, like, to the conference. That's, nope. There you go. Take it! Ia mă, ia. Aha. Hai că suntem bine. Woo! Cheering and applauding, auzi și tu. Here goes the Xbox One. S, frate, introducing Xbox One S. Au făcut S, uite-te la ei. Jepații, frate. %40% smaller, frate, uite-te cât e de mic. 40% smaller, frate, e atâtica. Incredibil, frate. Bineînțeles că arată și jocuri exclusive de pe el. 4K. 40% smaller, frate, uite-te cât e de mic. M-am speriat de mine, ești nebun? Salut, Ana! Salut, Stropule! Salutare, fraților! Îmi cer scuze că am deschis târziu chat-ul, dar și live-ul în pana mea. Dar acum am ajuns acasă, sunt direct în E3, că a început Microsoft, dragilor, în caz că nu știați, e E3 2016. Și am zis să vă ajut cu transmisiunea live de pe Twitch, pe canalul meu de YouTube, pentru că poate mulți dintre voi nu știți. Vorbește cu la te rog? Woo! Dar nu știu, nu l-am mai folosit de mult, am dat de urile astea de mult. Mai multe jocuri exclusive, auzi? Gears of War. Gears of fucking War. Un joc pe care l-aștept din nou cu sufletul la gură, pentru că așa aștept eu unele jocuri. Ha. Salut, Leo! Uite, mă uit la E3, frate. Și am zis să împărtășesc cu voi evenimentul ca să ne uităm împreună, știi? Salut, Anonim!
frate, văd și acum uite este. Înțelegi tu? Și am zis, eu vali, trebuie să merg să-ți iau pensiune la ochi, să-ți iau pensiune de stare, să-ți iau să stau. Nu chiar așa. Da, da. Da, frate, cum să nu? Bogdi, salutare! Numai că transmisiunea de pe Twitch este sacadată, după cum puteți vedea. Deci așa se vede și pe Twitch, așa se vede și la mine. Uite ce frumos și că e fetița asta. Ia să vedem. And Windows 10, deci e și pe Windows. Să vedem ce joc. De fapt e Gears în pana mea, dar să vedem cum... Că anul trecut ne-a arătat doar puțin din el. Ar fi ceva să aibă câteva bug-uri, să aibă câteva probleme și să li se blocheze jocul cum li s-a blocat celor de la Sony. Uncharted-ul, dacă mai țineți voi minte. Bă, da, mă, s-a căzut perfect, mă. S-a creat un pod în pana mea. Salut, Ionuț. Gabriel e Gears of War 4, frate. Noua serie din Gears of War pentru Xbox One și Windows. Și bine ai revenit, man. Salutare, Cosmin Alex. Da, Gears of War 4, frate. Sherry! Salut! Ți-am spus deja. Uite, mă, se poate ascunde după ce Dumnezeului e... What? Vin înapoi alea.
Eu. Carnagiu să-mi bag cucu. Salut, Mix! E3 2016, frate. Conferința de presă a celor de la Microsoft. Salut, Vasile! Da? Nu știam de GTA 6, frate. Salut, Vlad! Păi Marcus nu cred că mai e, frate, că na. Sau o fi, nu știu, bro, chiar nu știu, să moară cucu. Că nu știu, n-au arătat prea mult din el. Au arătat anul trecut trailerul sau prezentarea aia. Și acum ce vedem ceva gameplay, știi? Name the game, salut! My bad, oh, my bad. Uite, e pentru Xbox One și pentru Windows. Exclusiv. Deci dacă aveți PlayStation 4, nu o să meargă pe PlayStation 4. Hello. Hello, beautiful. Salutare, Vlad! Uite, mă uit la E3, frate. Conferința de presă a celor de la Microsoft. Salut, Ghost. Salut, Alin. Au cenzurat? What? Da, Vlad, te știu. Ăla cu siguranță e din seriile trecute, dar nu mai știu cum îl cheamă. Nu fac promovări, Ghost. Rahat. Asta e o vrăjeală, te piși pe ea, frate. Xbox Elite Wireless Controller. Labă, te piși pe el, sincer. N-are nicio legătură, frate. Dai de 3 ori mai mult decât dai pe un controller normal. Și singura diferență e că ai alt skin pe el, nu e simplu negru. Salut, Robi! Pana mea, Vlad. O să mă uit și eu. Salut, Beast Boy. Da, frate, s-au unit cu Windows-ul, deci ce o să apară pe Xbox One o să apară cu siguranță și pe PC. Deci nu vă temeți.
sunt jocuri care vor putea fi jucate pe PC. Killer Instinct e un fel de fighting game, nu? Nu mai știu The Best Channel. Eu sunt curios de Recore, frate, de jocul ăla cu corurile alea, cu globurile alea, cu energie roșii și albastre care le poți folosi ca baterii în unii roboți. E cu tipa aia, acțiunea se desfășura în deșert, era foarte mult nisip în jurul lor și chiar sunt curios. Îmi cer scuze pentru frame drop-urile, dar sincer chiar așa mă uit și eu la transmisiunea celor de la Twitch. Aveți link-ul în descriere dacă vreți să vă uitați direct acolo pe Twitch și să nu vă uitați pe YouTube. Poate vi se mișcă mai bine vouă. Mie mai bine de atât. Îmi pare rău, dar nu pot. Da, tare, frate, e tare să te joci un joc cu un blunt în gură, frate. Știe Snoop Dogg ce știe, știi? Mortal Kombat, da, frate, e un fel de Mortal Kombat. Și joci cu caracterul din Gears of War. Băi, mi-e dor de un joc racing, frate. Ar trebui să mai fac pe canal ceva racing. Nu știu. Nu știu, mă bate gândul să-mi iau Grid 2 sau The Crew. Băga mea și cucu. Salut, Redman! Beast Boy, nu fac promovări, dragule. Apropo, a apărut Xbox One S, e cu 40% mai mic ca Xbox One. Hai mă! Hai că sunt curios pe bune să moară Fram. Sunt curios ce vor avea Sony, frate, în mânecă. Că cu siguranță cei de la Sony o să ne lase cu gura căscată ca de fiecare dată. De asta sunt și ultimii în program. Fuck! Hai mă, hai! Bagi blanturi la prezentări oficiale ale jocului. Cam da? Se circulă pe partea stângă în Australia, frate. Woo! Ce-mi place cum țipă aia. Woo! Robbie Shazam se numește aplicația aia. S-H-A-Z-A-M. Na la nene buna. Se dă cu M3-ul.
Bă, nu sunt mai egoist, dar vreau ceva, frate, nu știu, să iau de crew. Revolt. Revolt e distractiv, frate. Hai mă, frate, lăsați-ne cu vorbitul. Hai, dați-ne ceva gameplay. Jucați-vă ca... Uite cât de pixelat se vede, frate, când e vorba de făcut streaming de pe PC. Asta se întâmplă dacă nu faci streaming, dacă nu ai pentru streaming două calculatoare diferite, ăla intra prin pădure. Erdal Molali, salut! Pentru VR, cred că multe jocuri sunt tari, frate, pentru VR. Na. Dar, na, îți permiți să-ți iei VR? Tudor Mihai? Da, și eu sunt. Da, frate, categoric, categoric. Păi cât să mai aștept, Vlade, că uite, ăștia mi-au făcut o poftă nebună de racing, ești nebun la cap? În Windows 10. E clar, frate. În septembrie. Bravo! Woo! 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 Eu aplaud că na. Dar mi-au făcut poftă jepații, bă, frate. M-a jucat pe bune ceva racing. Faină melodie. I told ya. Cred că ăsta e Record. Cred, nu știu sigur. Da, ăsta e. Ce tare e melodia. Uite de ăsta ziceam eu, de jocul ăsta. Da, mă, hai că nu l-au lăsat în urmă. O să-l facă, mă, o să-l creeze. E dubstep. Știam eu de ce îmi place. Și e cu un câine, frate, robot pe care l-ai pe lângă tine și te ajută la multe chestii. Stai liniștit, frate, că nu-ți trebuie Windows 10. Cine ți-a zis? Ba da, frate, mi se pare... A, nu-ți trebuie. E interesant, îți arată doar câteva chestii. Nu-ți arată mare lucru. Infamous și ăla e tare, frate. Hai că ne-a arătat un fel de trailer la Record, nu ne-a arătat mare lucru. Dar septembrie 18, băi, câte jocuri apar și anul ăsta, fraților, maica mea. Heiji mai tabata mai tibeti Washimoto. Woo! Zicea... Before we move on to the game plan, I would like to explain a little bit about the demo we're about to start. What we're about to see is this trial Titan, not this agile legend being tested by the gigantic Titan. But while they're fighting, the opposing army joins the fight, setting up a chaotic three-way battle. We're excited to show how fast and fluid the battle system is in Final Fantasy XV, which has never been achieved in any of our previous titles. Now, let's move on to the demo.
Take a look at this motherfucker right here. This motherfucker right here is a motherfucking blunt. A Philly blunt that is. Final Fantasy, frate. Uite ce omori în Final Fantasy. Salut, Oxedan! Oxedan, ok. Pe fesele unei cubaneze! Elasigar! Ese! Nu știu dacă e rulat pe fundul unei cubaneze, dar măcar la evenimentul ăsta să-mi pot permite și eu să stau ca bossul cu blontul și cu sucul în mână, că n-avem altceva, n-avem alcool, n-avem, eram bad. Dar eu zic că e de ajuns. Nu știu de ce, dar nu mi-a plăcut niciodată genul ăsta de jocuri. Probabil ăsta o să fie mai diferit. Sper. Seria Final Fantasy nu m-a atras de nicio culoare. Cristi! Yo, Cristi! Pre-order, frate, nu faceți niciun pre-order la niciun joc, fraților, vă rog. Așteptați să se lanseze, după aia cumpărați-le, că e vrăjeală mare. Salut, Cristi, hai noroc, salutare, frate. Salut, Șapcă Roz. Salut, David. You're out. Alt joc care e available în septembrie anul ăsta. Băi, oameni buni, la finalul anului o să fie nebunie cu jocurile. Deci o să se lanseze foarte multe. Thank you for watching and have a great day. Thank you. Have a great day, you too. Yashimoto. Our enemies didn't run away. They regrouped. They have complete control over the underground. Ia uite Vlad, ia uite Vlad! Vlade! Get ready and take the fight to them. Atât! Pretty reckless, da, frate. Deci primul update, de fapt nu primul update, al treilea update o să fie pentru Xbox One la început. Ai luat-o pe ulei, frățior? Da, frate, cum să nu iei pe ulei, bro? E cel mai tare eveniment al gamingului din lume. Ei trei în pană. And I'm excited by what we have created. It's a truly epic warfare, and it could only be experienced at the dawn of all-out war, World War I. Battle 1 pushes the boundaries of gameplay, immersion, strategy, and team play. And the result is the most dynamic battlefield we've ever created.
From epic 64-player experiences to dramatic single-player moments, no battle is ever the same. We have combined a variety of weapons and vehicles along with intuitive destruction and dynamic weather to create an ever-changing world. And it's more immersive than ever before. You will be able to play when Battle 1 launches on October 21st. But if you're an Xbox player and a member of EA Access, then you'll play it first starting October 13th. Thank you. Bucky 2K. Mișto, frate. Bă, e posibil să aibă campania single player super mișto, mă, frate, jocul. Și să, e, uite, exact faza asta care a făcut celebri în pana mea cu piuitul urechilor când bubuie o bombă lângă tine. A, uite, prima oară joci pe Xbox One în pana mea, dacă ai cont pe EA Access. Ceea ce nu știu cine are cont pe EA, că eu n-am un plan. Dar nu mă mai grăbesc nicăieri, man! Când se vor lansa și gata, man! Atunci o să mă joc. Ta. Nu mai știu cum se numește, Tommy sau... Tommy, nu? Se numește mitraliera aia. Bine ai revenit, Gabriel! Flow cu câini. Frate, Redman, cred că sunt o grămadă de români, frate, care lucrează la toate jocurile astea mari. Salut, Alexandru! Bă, frate, nu am știut că încep de ieri, că dacă știam de ieri făceam live-urile, frate, băga mea și picioarele să-mi bag. M-am disperat maxim, frate, când m-am uitat, când cauți EA 2016 pe Google, primul site, frate, îți spune că e între datele 14, 16... și astăzi când am intrat, văd că Bethesda deja au făcut... deja au făcut T3-ul, au făcut presa, conferința de presă. A început de ieri, de la alteri, în pana mea. Salut, Andrei! Listening to your feedback is one of the most important things we do. It has inspired us to deliver on Xbox One backward compatibility, to bring you the new Xbox One experience. David, ia-ți o placă video mai bună, frate, nu-ți lua Xbox 360. One of my favorite games, Rocket League, recently enabled this across all of the networks that allow it. Your feedback drives us every day, and because of it, we're excited to bring new features to Xbox One this summer, like background music, so you can listen to your favorite music while you play. Language region independence, letting you choose your preferred language no matter where you live. And bringing the intelligence of Cortana to Xbox One. Yeah. My bad, Xbox Live is available on whatever device you use, a Windows PC, an Xbox console, an iOS or Android device. Now, I want to talk about 3 of the most requested features that will be coming this fall and available for every game and every gamer. First, Xbox Live has a great diversity of gamers representing different playstyles, interests, and genres. The challenge is finding people with shared interests and having a place to talk about the games we love. Today, I am pleased to announce Clubs on Xbox Live. Clubs? Here, you can create communities and meet people you can always go back to that love the same things you do. Drift fans in Forza Motorsport, Minecraft creators, or Division agents right here in LA, and everything in between. Muzica pe fundal, frate, o poate face și un telefon mobil.
So I'm excited to announce. Deci nu e un feature așa nou în pana mea. Mamă, Xbox One o să aibă muzică pe fundal și o să te poți juca în timp ce asculti muzică. Pe bune, frate! If you're a Division agent looking for 2 experienced players to run the latest incursion, or a Minecraft builder looking for architects to build the world's greatest temple, you'll find them on Xbox Live. Finally, competitive gaming has always been at the core of Xbox. Whether you're a seasoned pro or a casual gamer, we want to unleash competitive gaming for everyone. We're excited to announce Arena on Xbox Live. Revin! It's the easiest way to discover, register, and compete all in one place, where you can compete solo or with your friends in your favorite games. In addition to our Microsoft Studios titles, you'll be able to sign up for tournaments from top publishers like Daybreak, Hi-Rez, Wargaming, and more. But you can't talk about competition without mentioning EA Sports. So today, we're excited to announce that EA will be bringing some of their biggest games, like FIFA, to Arena in the coming years. Da, frate Vlad, categoric Fișera nu o să mă joc, frate, în seara asta, băga mea. And you'll experience the best tournaments in Arena. Xbox Live is the place to play. Thank you, and I'll see you online. I see you online. Ladies and gentlemen, from the Minecraft team, Lydia Winters and Sax Pearson. Minecraft team. De ce? Doamne! With over 100 million players on 14 platforms, the Minecraft community is one of the biggest in gaming. Until now, Minecraft players haven't been able to easily share and connect with their friends unless they were on the same platform. Today, that all changes thanks to the power of Xbox Live. With Xbox Live, for the first time, players across iOS, Android, and Windows 10 can easily play together online and share their worlds with their friends. Scoate! To unite our community no matter what device they play on. We're calling today's release the Friendly Update. Because this is our friendliest update ever. Connecting with your friends on different devices is cool. What's even cooler? Dedicated servers that let you host your own worlds and share them with your friends so that they can play with you even when you're not online. With the introduction of Realms, you can play with your friends how you want, where you want, on whatever device you want. The choice is yours. Let's jump in and check it out, Sax. Welcome to my realm. I'm playing here on my iPad. Sax is on my Xbox Live friends list, so he can easily hop on straight from his Surface. Heading your way now, Lydia. Well, this pick is not going to make it any easier, is it? No. There you are, Sax. Here, catch. A diamond. Well, clearly, you did that just for the achievement. Yep, an Xbox Live achievement on an iPad on stage at E3. Okay, let's keep going. It's great coming back to my realm and seeing what my friends have built when I've been away. They're always building something new, and right now there's a bit of an obsession with pistons. And all of this works with the new Gear VR version of Minecraft on Oculus. We've got just the perfect friend here to show us that. Mind if I join in? Please welcome from the Oculus team, John Carmack. Poate să împiedică dracu și cade de la masă. Să dă dadura peste Minecraft John, acolo. how does it feel to be in Gear VR? It feels like you're living and breathing in a Minecraft world. Snooker, I said that Minecraft was my grail for VR, and this was the most important gaming application that I could be involved with. The ability to spin around, take in everything, and have the freedom to explore an endless world is what I thought the core of VR was intended to be. So Lydia, what do you have to show me in your realm? Check out what we started building. All right, here we go. Minecart rides in VR are spectacular. Oh, that dragon looks really awesome. I think I'm gonna stay down dacă Minecraft nu avea grafica asta pixelată, cred că îmi plăcea. Thanks, John. It's awesome seeing all of these devices playing together. Xbox Live and Realms are available today and are the first step in our journey to unite Minecraft players on all platforms.
Da, frate, te joci pe Oculus Minecraft. Cât de tare! Let's head through this tunnel and take a look. Nu-mi vine să cred cât de mult a putut prinde rahatul ăsta de joc. Texture packs to Pocket Edition in Windows 10. This modern landscape was built using the City texture pack. Texture packs let you change how any block or character looks in the game. But we want to let players remix anything in Minecraft. And to make that happen, we're bringing add-ons, which are coming this fall. Let's jump down to the rooftop and take a look. Add-ons let players change mobs and animals into something completely new. The aliens on the rooftop used to be zombies, but we modified them and gave them a fireball ability, making them much tougher. Bine ați venit la Wolf 3D. Uite, Wolf 3D. Uite, Wolf 3D. Giving them extra style with sunglasses and suits, and we tweaked their AI so they're brave enough to fight aliens with us. Wolf 3D. Doom. So Lydia, now that the villagers are Primul helping Doom a apărut prin 96, 97 când a apărut. Awesome, let's head to the Redstone Cannon. Uite. Alright, I'll be right behind Dragilor, vă jucați Wolf 3D în 2016. So I'll deal with Also this called beefed up golem Minecraft. if you go and fire the cannon. All right, ready? Redstone and TNT, what could possibly go wrong? You can't get raped. I can tell you that shit. Nice shot. Thanks. Let's get out of here. We hope you enjoyed this early look into how you'll be able to change your game. It's just a first step towards a fully moddable future for Minecraft. Add-ons will come to Minecraft Windows 10, iOS, and Android, and other mobile editions this fall. We're also working hard to bring add-ons and realms to Xbox and consoles next year. Until then, download the friendly update with Realms and Xbox Live. Anyone with an Xbox Live account Păi Baki stau live până când se termină și conferința de presă de la We have SONY. more news and new surprises for our community at Minecon in September. Thank you. Sau o să-l opresc când începe pălăvrăgeala pe Twitch, că la un moment dat o să înceapă ăștia să vorbească, să comenteze ce au prezentat ăștia de la Microsoft. Și stau foarte mult în pauză între conferințe. Hai afară mai repede. Da, frate, au făcut o grămadă de bani. Și încă fac. Dr. Hot. Că 8 millions to make it yours. Cum pula mea să-l faci al tău, frate? Schimbându-i culorile. Come on, brother. Xbox, don't do this to me. Don't do this to me. Ăsta o să rămână stăpân. Ăsta e stăpânul shooterelor. Ăsta. Au, durere. Ce se întâmplă aici? From the creators of Limbo. Fain joc. Cred că o să-l joc pe live într-o zi. Pe Limbo. Să dai la buci. Te chieși în freză. Ăsta cred că e tot puzzle ceva. Inside. Ooh. June 29. Please welcome the director of ID at Xbox, Chris Charla. Hey everybody. So one of the coolest parts of my job is that I get to play a lot of games before they come out. I've gotten to play Inside, and I can honestly say it is a masterpiece. It is one of the best video games I've ever played, and I can't wait for everybody to get to try it when it launches on June 29th.
And to celebrate the launch, Uite cât Playdead's aproape first se game, lansează jocul Limbo, ăsta să moară is măsă. going to be available for free to all players on Xbox One starting today. Woo! Woo! Ne jucăm Limbo! Limbo! Independent developers Limbo! have fundamentally changed Chiar în the seara way asta we intru play și le-au. games this generation, bringing unprecedented diversity and fantastic experiences to players around the world. Salut, George! And with more than 1,000 games in development for Xbox One and Windows today, N-ai cum să alegi via the Windows 10, Xbox dragule. program, we're really in a golden age. Let's take a PC. quick look Eu at zic să some of the alegi great PC. independent games we're going to be Șapcă. playing soon. Șapcă roz! PC! În seara asta downloadează RaduL Limbo, că e free, deci cei care aveți Xbox One, nu știu dacă merge și pe PC. Outlast 2 Red Barrels, Deliver Us the Moon, Flint Hook, Far, nu știu cum e ăsta, Slime Rancher, what the fuck, Shadow Tactics, The Calling. Să vă downloadați Limbo, dragilor. Vedeți, intrați pe store, pe Windows 10, poate îl găsiți și acolo la download free. Deși nu cred. Dar intrați, încercați, care aveți Windows 10. Îmi spune și mie în chat. Pentru Xbox One știu sigur că e free și o să intru de seară să-l iau. Poate zilele astea ne vedem cu un live cu The Limbo. Că e tare jocul. E un puzzle interesant. Ia-ți joc de racing, dar e free, frate. Nu dau niciun ban pe el. Dar eu nu fumez, frate, pufă-i. Independent developers. You know, it has been awesome to see the incredible creative and commercial success independent teams are having on Xbox One. Merită, frate, și NFS-ul ăsta nou. Are multiplayer șmecher, au draguri, au pana mea. Dar are mai multă lume Wild Run-ul și de asta vreau să iau Survival evolved from our friends at The Studio Crew. Wildcard. For those of you who have already Limbo, bought Limbo Ark să on scrie Xbox Oxedan. One, you're going to be able to play it on Exact mai Windows scris 10 tu. PCs this fall at no additional cost thanks to Xbox Play Anywhere. Woo! Pretty cool. Yeah. Ăsta e... Mi-a intrat în reflexe de woo! It's a program that enables players to buy and play games while they're still in development and offer feedback to the creators. The program has been a huge success with both players and developers, and we're excited to have a lot more games coming to Xbox Game Preview soon, including Slime Rancher, The Culling, Everspace, DayZ, and a whole lot more. Now, I'd like to welcome Guillaume Prevost from Compulsion Games to come up on stage and show off a project that's going to be launching into Xbox Game Preview next month. Guillaume? Dead by Daylight, nu știu ce joc e ăsta. Bine, frate, păi atunci rămâne Wild Run, că na. Și vreau să-l încerc, că nu m-am jucat pe el. Costă 10 lei? Nu e mult. Bine, frate, te anunț pe bune, Vlade. Pune bani deoparte, ține-i deoparte. Să înțeleg că nu-ți mai iei Season Pass-ul la The Division, a? Că așa vorbeam noi. Cocoa. Hai, ia-o, bag-o în gură. Ia-o în mână, bag în gură, spargi în două, simte-i gust. I should just take my joy, shouldn't I? No! I won't take it! Man, fuck this shit. Percy! Percy! Ce-a fost asta? What have you been up to? No one's seen you for hours. Ăsta seamănă foarte mult cu Bioshock. You know. Then why haven't I heard a single whoosh through the door since 10 o'clock? Stilul ăsta de Did you first forget we're person. having Deirdre's birthday party? We've got a piñata. Piñata! Brilliant. Of course. Dumi! Stai, frate, liniștit. Hello! Of course not. Snug as a bug on a drug. Well, come on then, finish up.
Just have a few more pages. I know you're very busy. Then don't take too long to finish. Fac bani din Season Pass. I-a luat aia pastila. Fii dracu. Dă pastila înapoi, I nu expect you in the conference room presently. Don't Aia era pastila mea! Spărgeața și piniata în cap! Prudence supposed to be coming back today. A luat pastila de pe jos și a înghițit-o. Câine scârbos adună după jos și bagă în gură, zice că e bună. The canister wonders what life's like outside the tube. Of course, he'd have to break the Ce tube to dracu get e, mă, în out. mediul ăsta așa futuristic? Scriau la mașini de scris? Canada. Blame Canada! Blame Canada! First to console on Xbox One. Prima oară va fi pe Xbox One. Nu, Shut up. Go to sleep, motherfucker. Hello. Hey. Ce faci, doctore? Trage jaluzelele. Clișeic. La ce mai tragi draperia, frate, sau jaluzelele după ce ai făcut acțiunea și ai fost văzut? Care mai e farmecul? Te duci și după ăla, nu? Și bași lui ăla o seringă. Scuze că nu trebuia să văd asta, n-am fost destul de atent când am tras jaluzelele de la bun început. There you are. You nearly missed the piñata. It's the most adorable Spanish custom. I-aș bate pe ăștia pe toți acum. You smash it until all the candy comes out. Aha, genul futuristic 60-40, da, frate? Hit it. Give it a whack. Hit it. Da, frate, cum să nu? Holy shit. Halucinați. You are off your joy. Take one of mine. Oh my lord. He's a downer. Call security. We've got a downer. Oh, dacă nu mai e pastila, e nasoală treaba. Pare să fie mișto jocul. E mișto jocul! E bestial! E tare ideea, Și de fiecare dată, scenariștii, oamenii care creează media, să zic așa, muzică, filme, jocuri, sunt inspirați din realitate. Cu siguranță lumea sau conducătorii vor vrea să conducă oamenii exact așa, cu, hai să zicem, un drog anume. Dacă știți voi Echilibrum, filmul? Echilibrum? Foarte tare Echilibrum. Un film extraordinar. Salut, Osama! Please welcome from CD Projekt Red, lead designer Damien Monnier. Hello everyone! Something that really amazed us after we released Witcher 3 is that in this huge open world, players took a lot of time to just sit down in taverns and play cards. In fact, they were so excited about the card game that they sent us thousands of emails asking us to turn it into a standalone. And some of our most inspired fans even made their own physical decks so that they could play with their friends. So, we listened to them. And over the last year, we've been secretly working on a real passion project. So, ladies and gentlemen, how about a game of Gwent? Alte jocuri care nu-mi plac. Awesome. We've turned Gwent into a full-blown multiplayer experience. And, thanks to its crossplay feature, you can battle people from around the world regardless of whether they use PCs or consoles. And,
On top of that, we're also creating a monumental single-player campaign. Now, we've kept the core mechanics that make Gwent fun, but we've improved on them, we've added new ones, and Da, mi-am dat seama, Gabriel. E foarte interesantă ideea. E tare pe bune. The most important thing is though that Gwent is still a card game that's based on skill. Alexandru, vine timpul, frate, vine timpul și tău. Stai liniștit, e pe la final. Now at its core, ok, mersi Vlad. Salut Mihai. Armies on the battlefield basically, and our fans love the fact that you only get 10 cards at the beginning of a game, and that's your hand until the end. So you have to play smart. You have to bluff. And in some cases, you may even not want to lose a round in order to take the game at the decisive moment. Your deck is the army that fights for you, an army you recruit from among 4 factions, each offering a playstyle and different tactics as well. So first, the Skellige warriors and their mighty berserkers, Northern Realms and their powerful siege engines, the shadowy, sneaky Scoia'tael, and of course, the nasty, brutal monsters. As you win and craft new cards over time, you'll gain more options to basically smash your opponent in clever ways. Because at the end, we all play to win, don't we? So, cu ce energie a venit ăsta pe scenă. To register for the exclusive beta. Yeah, hello! Now I'm gonna show you The Witcher 3. Na. Un joc de cărți. Not long to wait. Thank you all, and of course, thanks to my amazing dev team back in Warsaw. I know you're watching us right now. Kisses, love you guys. See you all at the Gwent table. Yeah, the best game ever! Aha, Street Fighter. Nu e Street Fighter, e... Ia uite bă, frate! Nu stă pe limbă. I have a fucking lapsus. Come on, man! Da, o să fie mai mic, frate Alexandru, dar nu se merită, frate, rămâi cu PC-ul. Investește într-un PC. Că jocurile o să fie disponibile și pe PC și o să se miște mult mai bine. Rămâi cu PlayStation 4, că PlayStation 4 va conduce lumea consolelor, stai liniștit. Yo, Mihai, uite, ne uităm la E3, frate. Și dacă vrei să ni te alături, ești bine venit, my brother. Nu e Street Fighter, frate, nu e Street Fighter. Am un lapsus. E un joc în care au investit foarte mult timp și grafică, frate. A evoluat pe bune. Taken, frate, Taken! Au dat pumn în pumn. Au dărâmat grafica în jurul lor. Ia zi Skype Cyber Gamer. Chem băieții la tine acasă, te penetrăm, ce zici? Sună bine. Taken, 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 Taken. Taken, frate, Taken. What? Uico! Mamă, ci că mori de 1000 de ori. Mori 1000 de morți. The Purge, da. Identify yourself, demon. Mogu. Tună și fulgeră. Please welcome from Bandai Namco, game director Katsuhiro Harada and game designer Michael Murray. Today, we're happy to announce that Tekken 7 is coming to Xbox One. Tekken 7, bă băieți. Tekken 7. Not only will Tekken 7 evolve as a competitive fighting game, as you just saw,
there is an all-new story mode that transitions seamlessly from epic narrative cinematics to action-filled gameplay. 発売日ですが、2017年のできるだけ早い時期にリリースしたいと思ってます。今後発表される情報にもご期待ください。I hope you all are excited to hear more info coming soon on story mode and other impressive features we have planned for the game when it ships in early 2017. 最後にいいニュースがあります。本日より1週間、Xbox One apare pe la începutul anului 2017, deci nu vă faceți speranțe. Xbox Live Gold 会員向けにプレゼントいたします。 Bă, ce limba unii, bă, frate, mânca. All week, we're giving Xbox Live Gold members a free copy of Tekken Tag Tournament 2 in backward Ce se mai îmbrac așa? So download it today. Și are și ochelari de soare. Thank you and have a great E3 week. Coming to Xbox One and Windows 10. FIFA o să aibă story mode incredibil. Salut, Aurel! Merge, frate, merge treaba. E bine. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. De ce cânt melodii de iarnă? Că nu mai suport iarna. Mi s-a luat de iarnă ca de mere. What the fuck is this? E ceva cu zombie. Nice smile. Frank is back. Trage cu ciubucuri. Bă, ești nebun? Marius, copyright? Probabil o să fie și copyright, frate, dar mă doare Dead Rising 4, frate. Salut, Iosif! Salutare! Pet cu Cosmin, ce se întâmplă în live-ul ăsta? Frate, e E3, e cel mai mare eveniment de gaming din lume și este live pe Twitch, iar eu l-am adus pe YouTube, frate, să vă uitați și voi dacă sunteți interesați, bineînțeles, să vedeți ce jocuri mai apar anul ăsta, la anul. Remember the adrenaline rush you had as you air dashed hundreds of feet above a mutant-infested city? Da, frate, ți-am zis, Bucky, ți-am zis că știu filmul de părci, ți-am răspuns și mai devreme. The thrill of the face-off between best friends turned epic enemies. Opa. At Microsoft Studios Publishing, our mission is simple: bring new blockbuster games to all of our platforms by working with the most creative, innovative developers in the world. Since the launch of Xbox One, bă, nu știu ce înseamnă, care-i faza cu insigna asta de la piept, frate, că am mai văzut-o undeva. We are hard at work on a rich portfolio of new games. We're investing in unique storytelling ideas from leading-edge creators. They dare to reinvent genres. They tap into the latest platform features to deliver fresh experiences. They rally new communities. They bring on new fun. Nu știu, Alexandru, dar de asta mă uit, chiar sunt curios, poate o să arate ceva, frate. Sometimes the games are reinventions of familiar titles, like Killer Instinct. Cu plăcere, Iosif, cu plăcere, frățior. M-am gândit eu că e o idee bună, că până la urmă evenimentul ăsta trebuie împărtășit, frate, cu toată lumea din industria gamingului în pana mea, cu toți gamerii, mai ales din România, că noi nu avem acces la informație, sau avem acces la informație, însă nu știm cum să căutăm. Așa că, na, care află mai devreme ca ceilalți, e obligat, în ghilimele, cum sunt eu acum, să arăt mai departe și să dau mai departe ștafeta asta. Pentru că s-a dezvoltat foarte mult industria asta a gamingului, știi? Și chiar vreau să împărtășesc ce văd eu cu alții și să învețe chestii noi. A devenit o industrie enormă, industria de gaming, și îmi place la nebunie că se întâmplă așa. Salutare, Ciprian!
As a game director, Scalebound. I have the chance to share my dreams. I have always wanted to play in the world As a with game dragons director, and to fight I against always giant wanted to beasts. share my dreams. Today, I'm here to show you I'm the so biggest happy boss fight for Platinum sharing my Games has dreams. ever made. Look at me. This is I am Scalebound so happy Co-op. for my Xbox game. One and Windows 10 exclusive. I'm thrilled. I can't believe it how happy I am. Wonderful. You are happy? Pescar amator, hello man! Ce faci bătrânele? Bătrâne E. Bătrâne E. Pe aici, prin ogradă. Hardly seems like a fair fight. Just one of you against all of us. Let's go, big guy! Let's go, big guy! Alt joc ca Final Fantasy. Dă-i și taie la ei. La monștrii de-ăștia imensi. Îi tai cu o sabie care pentru ei e cât acu. Uite-te și trage cu arcul în ea. Du-te mai aproape, du-te pe capul lui. De ce mă, ce are cu el, mă? De ce vrea să-l omoare, mă? Răzvan Ciobanu, da frate. Salut. Serios, e la reducere pe bune? Luăm, man, luăm, luați-l. Luați-vă Crisis. Poți să pui și link-ul, frate, de la Origin. Ar fi și mai bine să-l pui în chat. Să-l ia cât mai mulți oameni, frate. Salutare Expert Red Gaming. What? Dă-i și zgârie-l, acum zgârie și monstrul ăla zici că a fost penetrat de, știu eu, o sabie gigantă. Te-a zgâriat un pic, dracu, e ca și cum ar mușca pe mine o furnică și aș începe să țip ca o fetiță. Hai mă, pe bune. Știu că e real, știu că e o lume de-asta fictivă. E o fantezie jocul, dar na, nu știu. Nu mă atrag jocurile astea de nicio culoare. I-a dat, s-a bătut cu dita mai monstru, i-a dat un picior ăla, l-a aruncat pe spate și l-a durut foarte tare. Seamănă cu Godzilla, monstrulețul ăsta. N-am fost, Răzvan. Îmi pare rău, Gabriel. Ciprian, scuză-mă. Trebuia să fi primit, frate, nu știu de ce nu primiți notificări, că, na. Alexandru, nu știu, frate, rămâne de văzut, stai pe aici. Nu știu de ce, dar îmi aduce aminte de God of War, jocul ăsta. Tot așa te urcai pe monștri și le scoteai ochii, dar ăla era mult mai interactiv. E un joc mișto și ăla. No shit, e this way, în pula mea, e deja aici, dracu, nu trebuie să mai vină nicăieri ăla. Și a pus nebunia lui Salam în căști și face prăpăd. Aia e inima.
Dați-i la inimă, tăiați-i inima, tăiați-i inima! Frate, Cyberpunk 2077, da frate, și eu îl vreau, și eu vreau, mamă frate, deci fii atent, Vlade, când am văzut trailerul ăsta, cred că a fost în urmă cu vreo 4 ani de zile, e așa? Poate chiar mai mult în pana mea, n-am mai auzit frate nimic de exclusiv. Ce mai face cățelul? Mihai, cățelul doarme. S-a făcut bine frate, bine. Păi nu e mă Bachi așa, frate? Nu, n-am fost la Adeva, Răzvan. Ce pot să zic? Sunt mulți ca mine. Stăteam acum și mă gândeam la chestia asta cu E3-ul, fraților, că noi nu avem posibilitatea, sau cel puțin noi români, în pana mea, nu prea avem posibilitatea de a ajunge în America și să fim prezenți la E3, acolo pe scaune, pana mea, să ne uităm pe display-ul ăla și să fie totul live pe bune. Și m-am gândit, băi, hai să o facem din confortul casei noastre și mă bucur că sunteți aici și că sunteți alături de mine. Pur și simplu ne uităm la ceva nou și mai schimbăm și o vorbă despre astea, ori despre chestii pe care le știm numai noi din comunitatea asta noastră. E super, Caterinca, mă bucur nespus că pot face chestia asta. Îmi pare rău că nu rulează mai bine. Dar na, așa a fost și anul trecut, au avut o transmisie foarte proastă, foarte proastă. La un moment dat chiar le-a căzut și super nașpa. Uitați-vă cât e mai evenimentul, frate, e imens. E imens. A year ago we announced our most ambitious game yet, Sea of Thieves. Răzvan, nu e nicio problemă. What you've just seen highlights the breadth of Rare's pirate world and the freedom of living the pirate life. Noi românii nu prea avem posibilitatea să cumpărăm jocurile, dar aminte să mergem dracu în America. True that. Da. Dreamhack. Frate, când noi facem din căcat bici și culmea și pognește, numai că pute urât atâta tot. Dar e bici și pognește. Poftim, cu alocația poți să te duci la un eveniment și să-ți iei jocuri, bineînțeles. Bine că nici nu ai de unde să le downloadezi de pe torrente în Germania. Noi facem panoramă. Adevărat! Real gameplay, not fake gameplay, real players. Great water. Great water. We don't need water. Uite, ăsta e real gameplay, auzi. Hi everybody. Oh, hello. Here we are. Stay back. Stay back. Ye foul beasts. There we go, see? That's so cool. Help me out. More people can do the anchor thing. Nom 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 nom. The main mast sails still need to go down. Oh, they're down, they're down, they're down. We're sailing! Dude, which island are you going to? Which island? The farthest one in the distance. Are we emptying it? This was the best idea. I don't know, I can usually walk a straighter line than this. Oh my god. Oh, you guys. Oh, okay. Oh no! You're gonna hit that rock, dude. You're gonna hit that rock. I think it's gonna be too tight. Just go. Just go. No, no, no! No! You're gonna sink us. You're gonna sink us. Oh, I found the captain's quarters. This is mine. Mine. Okay, so the sail's blocking my vision, so you're gonna need to tell me where to steer. I'm looking at the water, Chad. Shut up. Guys. You gotta get up! Go to the boat. Go to the boat. Oh my god! Oh no! Raise the anchor. Set the sail. You're leaving me behind! No! Oh, they're right on top! Oh! Ăștia se bucură când trag cu tunurile, mă?
Real players. Oh, dude, we're gonna drown. It's water down here. What do we do? What do we do? I don't know. Bail. We're screwed. We say come, yeah. Dacă poți să te îmbeți, da, frate, într-adevăr. There's a ship to the left. Oh my god. They're going down, yeah. Yeah, you're going down. I killed you. Yeah. Real players. My ass. Xbox One and Windows 10 exclusive. Yo, my man! Bă, mă auzi, mă? Băi! Ivory! Frate, sunt live, mă poți suna în 2 ore? Sau poți să te uiți și tu, poți, intră pe live, frate! Da, pe contul meu, intră, ceau! Ce ăsta? Pare interesant! Real players. Half-Life 3 confirmed. Bă, frate, nu știu, mă, Vlade, cu Battlefield 4, că nu-mi place, bro. Mi-a plăcut mai mult 3. Dar pare interesant. Hai că ne luăm, frate, ne luăm și Battlefield 4. Băga mea și cucu să-mi bag. Ne luăm. Nu pot pune link-ul pe chat. Trimite-i lui Andrei link-ul. Vedeți, Iosif, dă-i lui Andrei. Vezi cum îl dai lui Andrei printr-un mesaj pe ceva pe YouTube. Și Andrei o să-l pună, știi? Salut, Ivory, man! My man! Frate, ca să știi, ne uitam la E3 2016, cel mai mare eveniment de gaming din lume! State of Decay 2. Xbox One and Windows 10 exclusive. Opa. Mi s-a zburlit pielea pe mine. Prea tare piesa. Frate, trebuie să știi cum să-ți vinzi produsul. Cum să-ți faci reclamă. Iar căcatul ăsta prinde. Te face să le cumperi produsul. Și fiți atenți că ăsta e doar Microsoft. Ieri a fost Bethesda, frate. Au prezentat o grămadă de jocuri. Dishonored 2 a fost iară. Au arătat gameplay și trailer, un nou trailer din el. Și ce mai fac ăștia de la Bethesda? Mi se pare că un nou update la Fallout 4. N-am apucat să-l văd tot și mă oftic foarte tare, frate, pentru că E3-ul trebuia să înceapă de mâine. De mâine, de pe 14 până pe 16. Și a început de ieri, frate. Cum e posibil, mă, fraților, așa ceva? Cum e posibil așa ceva? Și îți dai seama că n-am fost pe fază, că dacă eram pe fază eram de ieri aici. Ce moftic, mor. Nu e Halo. Nu cred că e Halo, frate. Da, e cod. Da, normal că nu e la fel, Vlad. Know your enemy? Halo Wars 2, frate! S-a auzit de anul trecut că o să scoată Halo Wars 2. Și va fi și pe Xbox și pe
Windows 10? Since the release of the original Halo Wars 7 years ago, one of the top asks from fans has been to continue the adventures of the Spirit of Fire. In Halo Wars 2, the crew wake to find themselves orbiting an ancient alien construct. Aoleu! Here, they face a deadly new faction known as the Banished, and their chief, the brute warlord, Atriox. Atriox is an entirely new kind of villain in our universe, a brilliant leader with the power of a massive army behind him, and he represents a menace that the crew are completely unprepared for. In partnership with acclaimed developer Creative Assembly, we're proud to bring Halo Wars 2 to Windows 10 and Xbox One on February 21st, 2017. Deci, pe 21 februarie 2017 o să avem Halo Wars pe Windows 10 și pe Xbox One. Play Anywhere title and will be playable here at E3. But deci o să avem Halo pe you PC. guys don't have to wait to play Halo Wars 2. We're launching a week-long beta on Xbox One right now. Woo! Downloadează băiatul și pe ăsta, nu? Sau o să mă pun să plătesc. Sper să nu. We'll see you on the battlefield. David, da frate, ți-am zis că te ajut. Am văzut o chestie, poți să-l cumperi pe Xbox One și îl poți primi și pentru Windows. Îl plătești o singură dată. Ceea ce e destul de interesant în pana mea. Pentru că vor să promoveze mai mult, să transfere jocurile de pe Xbox One pe PC și de asta pe PC ți le dă gratis. Cum a fost și Quantum Break. Dacă îi făceai pre-order pentru Xbox One, ți-l dădea și pentru Please welcome back PC. Phil Spencer. Phil Spencer! Hey Phil! 15 years ago, Microsoft launched the original Xbox with the goal of pushing console gaming forward. We offered innovative new game franchises on a powerful box with the built-in ability to connect gamers together. And that same spirit of invention, connection, and fun inspires us to this Nici day. curent, nici net. Now, we see a whole new gaming landscape. One being driven by an unprecedented Jocul meu preferat, The Last of Us, frate. transformation, Aoleu, dacă văd la Sony The Last of Us 2! O să fie nebunie. Dacă ăștia de la Sony vin cu The Last of Us 2... Nu știu, frate. Nu știu. Nu știu ce o să fac, nu știu cum o să reacționez, să-mi bag cucu, dar oricum o să fie haos. Doamne, sper să nu fie, nu. Nu. A world where you can play without boundaries. A world beyond generations. Să mă pun într-o poziție mai confortabilă în pana mea. We believe you should have a diverse and expansive library of games. So today, we announced our biggest lineup of games for Xbox One and Windows 10, along with the Xbox Play Anywhere program that enables you to buy a game once and play it on Xbox One and Windows 10. Deci îl cumperi o We singură believe in dată. uniting gaming communities where you can play, compete, and connect with friends wherever they are. So today, we showed you how Xbox Live is available for developers to use across Xbox, Windows 10, VR, and mobile. Dying Light 2 nu sunt un mare fan de gaming jocuri for cu zombie, everyone, frate. where all gamers are welcome, respected, and supported. So Așa ai today we reacționat, announced Gabriel? new Xbox Live features to help you build your network and play your way. And we believe in hardware innovation without sacrificing compatibility. Today we announced the Xbox One S, the new addition to the Xbox One family, and shared that all Xbox One games and accessories will continue to work across all members of the Vlad, Xbox One așteaptă-mă un family. pic, frate, că nu pot să-ți dau un răspuns acum. Bă, that's apropo, just a the apărut beginning. Xbox One S, frate, Slim. We see E cu exciting 40% mai opportunities on mic the horizon. ca Opportunities to Xbox unlock One. new innovation for both gamers and developers alike. Da, ar trebui să prezinte și Mirror's Edge, pentru că Mirror's Edge, din câte știu, e făcut de EA, nu? Și EA-ul a fost... Fuck, nici nu știu dacă a fost, frate. Am impresia că vor fi cu Ubisoft. And asking them what they want to see from us. I'm really excited to share what we've been working on.
Ia să vedem ce se întâmplă. Din nou prezentare. When we think about the future of Xbox, we think about removing barriers. For me and for the fans and for the developers, Xbox has always meant innovation and the latest technology, and delivering the world's most powerful console is something we absolutely want to do. Hai că e greu să-i prindeți pe ăștia de la Sony. Nu, lăsați-o în pace. Lăsați-o în pace, că nu, e greu să-i prinzi pe ăștia de la Sony. Component to us is what we really need to make our vision and our art come alive. $200 Bucky o să coste. Wow, I got through to like they're really going for Xbox One Slim. anything back. So we gave the SoC 6 teraflops of computing capability to be able to handle 4K resolutions. Gamers are going to get the most powerful Gamerul Pirat am văzut că a apărut gameplay și un trailer. It's going to make developers happy, it's going to make gamers happy because they're going to get a very powerful GPU out of it. The highest res, the best frame rate, no compromises. Hai mă că pe asta cu frame-urile, frate, să-mi bat picioarele. 4K mai pula. Hai mă să fim oameni serioși. We can render at 60 Hz. We can render fully uncompressed pixels. These are the highest quality pixels that anybody has seen. Când a apărut Xbox One și PlayStation 4 au garantat în reclamele făcute de ei pentru aceste console că vom avea gameplay-uri de 1080-60 de frame-uri. Ca să atingă 60 de frame-uri acum, în prezent, trebuie să facă downscale de rezoluție și să ajungă undeva pe la 800-900. Așa că, papa, 1080, nu există așa ceva. Fallout 4 to VR and to have a console that can support that at the resolution and speed that we really want, I think it's going to be magical. Magical, da. This console is 100% for Da, you guys. frate, We da. read the articles, we read the reviews. It's the We Heard You console. So that doesn't mean that we are leaving the original Xbox One behind. Every single thing that we've done for Da, Xbox Bucky, e One mai bun ca cel original, frate, dar promit multe. Îi fac o propagandă de asta imensă, costisitoare, ca să atragă cât mai mulți oameni ca să le cumpere consola, dar într-un final e posibil să nu avem 4K și 60 de frame-uri. 6 teraflops of GPU power. It's a monster. Project Scorpio. Project Scorpio will be the next addition to the Xbox One family. Da, frate Fox, PC-ul e PC, frate, deci eu nu contest treaba asta. For the future of gaming beyond generations. When it ships next year, we believe it will be the most powerful console ever built. With 6 teraflops of power, this is hardware built specifically to lead the console industry into true 4K gaming and high fidelity VR. True 4K visuals without sacrificing quality, premier VR experiences without sacrificing performance, putting greater graphic fidelity in the hands of the world's best creators. Xbox One, Xbox One S, and Project Scorpio will all be compatible. All Xbox One games and accessories will play on all 3. No one gets left behind. Bă, băieți, o să apară și o să vedem cu ochii noștri când o să apară jocuri foarte detaliate că nu pot să ducă consolele. O să vedem cu ochii noștri. Nu o să ne jucăm niciodată la 4K 60 de frame-uri. O să vedeți chestia asta, mai ales pe console. Pe console, nu, frate. Today marks the beginning of gaming beyond generations. A future full of choice, a future where we can all play without boundaries. Thank you. Cred că asta a fost. Nu? La anul apare Bucky. La anul apare Xbox One S.
Da, acum face o... cum să zic? Un rezumat al tuturor jocurilor pe care le-a arătat. Joy ăla cu drogul ăla pare interesant. Jocul ăla cu drogul Joy. Bineînțeles Dead Rising 4, pe care vreau să-l joc. Battlefield 1. Wow, câte jocuri vor fi, oameni buni, sunt foarte multe, să moară Bibi. Da. Bam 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 bam. Jump ahead. E posibil să-mi iau copyright și mi-au un copyright de la nesimțit, știi? O să-mi scoată clipul din start, nu că o să mi-l lase. Skyrim Remastered? I don't know, David. Da, frate, m-am gândit, Andrei, la asta, cum o să fie cu cod infinit, știi? Și nu o să fie. Că-ți dai seama, dacă vin pe scenă, trebuie să zic că fraților, ne-am gândit mai bine, o să aveți Modern Warfare Remastered separat. Infinite nici nu-l mai facem. Uitați că s-a întâmplat așa ceva. A fost la mișto. What? Nu. Cred că ăsta a fost Microsoft-ul. Liniște și pace, dar doar timp de o stație simte-l pe ăsta cu miroasea transpirație. Nu mai avem sunet. Și nu pot să-mi dau seama de ce. De ce? It doesn't matter. Content ID. Da, frate, și ce raca? Nici de rușine nu am mai pomenit nimic de el. Da, frate, și nu știu dacă o să îl mai facă sau dacă o să mai continue cu jocul. Acum rămâne de văzut în pana mea dacă o să schimbe ceva. A început muzica din nou. Ai timp să te uiți la topicul meu, Radu, tu ești dealerul cu jocurile alea. Bine, frate, o să mă uit. Ladies and gentlemen, welcome back. It is E3 2016. It's day zero. Our first conference is now out of the way. Let's get the important business thrown out here. Alex, you owe us all $10, but hold on. I'm going to make a counter offer. Can you please bet me $10 that Beyond Good and Evil 2 will not be at the Ubisoft conference? Because so far you're batting 1,000 on being wrong. Exactly. And so I promise that it will not be at the Ubisoft conference. Let's double or nothing, $20. No, that didn't work out in my favor at all. You're supposed to bet that it will be so that it will actually be. You're still going to lose the money. No. Right. Yeah, but you want me to be wrong. Yeah, okay, you're right. Yeah. You're right. Okay. Bucky PlayStation 4. I just want $20. You want $20? So, Alex said N-am earlier intrat that he did vișera. not think that we were going to have any information on the new console. However, that was wrong. In fact, it was so right. The leaks early on Cezar, salut. Da, frate, s-a anunțat. Apare Xbox One Slim la anul. A little cryptic in what it could be, but there you have it. I think probably the surprise of their conference. What do you think? I think the best thing about it, because when they opened, they were like, we have so many Xbox exclusives to show you. Yay! O să jucăm mașini. I'm not really a fan of exclusives. That's why I have
50 devices to play all of the games I want to play. And so the fact that they harped on this, like, you can play anywhere, you can play on all your Xbox devices. Play Anywhere, right. And then that when we got to Project Scorpio, it was like, hey, and by the way, we're not going to leave out you people who just finally got your hands on an Xbox One. It's all going to work on all 3 of these systems, which I think is awesome. Which is going to be really important later tonight when we go into the Sony press conference, because they are poised to kind of introduce a similar console, and a lot of people are wondering. Deci, ca să fie clar, tot live-ul ăsta o să rămână on, deci o să las live-ul să meargă, pentru că în această seară o să fie o să fie și Ubisoft și Sony. Și în tot timpul ăsta în care vorbesc cei de la Twitch, puteți să vă faceți chestii, să mâncați, să vă... Cum o să fac eu în câteva momente. How would they not? It was amazing. It's everything I wanted. You can make it look pretty and then put your name on it. Right. Right. Like this is my controller. It says my gamer tag. O să, cu plăcere, Cezar. Tortură. Bă, hai că o să revin în, nu știu, 15 minute, cam așa. Sper să vă găsesc aici. We do. Swifter and Rachel, hello. First off, your thoughts on the Microsoft conference, and then what are folks on social media saying? What do you think, Swifter? Well played. They kind of like, played it quiet, the S and cool games. It was like, is that it? And then nope, that Scorpio. I mean, I don't understand what a teraflop is yet, but I mean, I'm surprised. It's cool. Yeah, well, the last one, I mean, you just looked up, he drops the word teraflop, but I know the last Xbox had what? This is according, like, someone on Twitter was like, the current Xbox is 1.3, this one has 6, so it seems like a big upgrade. A year and a half from now, will that still hold? I don't know, but I'm still excited. All I know is, they seem ready for VR, and I know, having bought a Vive, I didn't realize I'd also have to buy like a computer to run it now. So you know what? I might just hold out for that Xbox. That makes a lot of sense. But a lot of people, like you said, really excited for that crossplay. A lot of great opportunities. Yeah, and custom controllers. I'm down. Yeah, are you into the custom controllers also? Oh yeah, yeah. See, we already had such a little niche market, like kind of providing those. So I can't wait to see what happens to that. But very exciting. It was sort of like the Game Boy Color announcement. Exactly, or like make your own kind of shoe of controllers. I'm down. Yeah, we got lots of tweets all across the board, though. A lot of people actually really excited for and where did it just go? Sea of Thieves. That was great. Right? I want to sink my friendship. I mean, seems like a lot of fun. Friendship. Loose lips sink ships, dude. Cannonballs too, sure. That looked really exciting there. That was, of course, from Fusion Gunner 25. I don't know. We got a lot of things on here from social media. Should we go into them all? Do you have anything else to say, you guys? Were there feelings I think Sea of Thieves definitely looks interesting, and I saw several folks on the Twitter timeline definitely like, oh, Sea of Thieves, be awesome. I like how they presented it. Anytime you can present like, hey, we taught these folks nothing. They just kind of went in and made their own adventure. Like that sells me for sure. People are innately pirates. I think is that exactly. Is that what I'm supposed to take away from that? Yes. Like people are pirates. That's what I think. Yeah, there's no one who's like, I don't want to sail a ship and maraud the seven seas. They're just like yes, to the poop deck. Yeah. I thought it was amazing, and I think it's definitely going to be fun to play with friends and stream. I mean, to get people together and really show people how much fun you have with your crew. Channel versus channel pirate battles. Absolutely. And, so I'm actually curious, Anna and Swifter, is there any, Dead Rising 4 was sort of leaked ahead of time. People knew that was potentially coming. I think having Frank back is kind of like a big deal. Is social media talking about that at all? I mean, anytime you get to just destroy thousands upon thousands of zombies with unique weapons, it's usually pretty great. Tweets are showing that people are excited that Dead Rising 4 is back. Not too many references to Frank. I mean, even you, I feel like you didn't even really recognize him as Frank. Well, then someone told me that it actually said Frank is back. It did, but he does look really different, though. Can someone confirm if it's Frank? It's like, it said Frank is back on the tech. Like, yes. Maybe it was his brother. I mean, I don't know, but I'm excited for it. People on Twitter are excited to see some more of Dead Rising 4 and all the cool little mech suits and all the gadgets. So I mean, positive reaction. Yeah. Really surprised that we're still on the zombie train in 2016. There were a lot of zombies during this conference. We're looking at a lot of zombies, but you know what? We're actually not getting as many tweets as I'd like, guys. And I think that one's on you out there in the Twitterverse. We have a hashtag. It's hashtag E3 on Twitch. It's really simple because you're watching E3. Right. We're on Twitch. Use it so you can join the conversation so we can pull your tweets up here because we got a couple. We do have a few tweets here from, let's see, what do we got up first? Bearman Media? Yeah, Bearman Media.
Bare minimum, get it? Like, yeah, I like it. I like it. I like it. It's a Very cute nice. little play on bear stuff. Right, so there we go. And he's excited for Sea of Thieves. I mean, so am I. I want to sink some ships, and I know there's some other games out there kind of attempting the same thing. What was it, Black Wake, I believe? But this seems very, like, a lot more colorful and, like, friendly and... Yeah, it looked pretty silly, but we had a Felix Joan 001 brought up all the other great games that we cross-play on Minecraft, which I totally forgot to talk about. That's really cool. Right, that's huge, right? Anything you can do to break down a barrier between people playing together, I mean, I think that's a great thing. Yep, and Forza, which I think some people were a little betrayed. They were like, don't start a game with kangaroos and then make it about cars. It was a bait and switch. You're like in this beautiful landscape, and and then it's just a, it's a BMW sitting there or whatever it was. But I mean, it looks cool. I want to drive a buggy along a beach and, have a relaxing time, not running into like... Yeah, you want to do that? I do want to do that. That's cool. Yeah. You can do that. You can do that, Swifter. Because I'm going to be playing my own car game, which I'm very excited for. Final Fantasy 15. Why was that at the Xbox conference? Why not? I mean, maybe just show off a cool boss. I'm down for that. I mean, I'm really excited for the game, and more the better. Why not? That's right. We had AU Lowry here, hyped for that one for a long time. Yep. There we go. Yeah. What else we got here? More thoughts on the crossplay from Ivy Twisted. Looks like Microsoft fully embraced crossplay. I applaud that. I agree. No, it's great. I think that's where everything's just kind of going, though, right? Like just taking down those barriers. I mean, I'm still waiting for the day where you can just kind of play against someone on the PlayStation on your Xbox. Like that's like the golden. Yeah, I mean, right now I'm in the top 10% of most FPS, but I feel like if we added console to that, I'd make it all the way to the top 1%. And the console war's pretty good. We're the better players. All right, well, we are about ready to go into the PC Gamer Conference. Now, a little bit of history about the PC Gamer Conference, because last year was the first time that they had done it, and they decided, we want to do something a little bit different. We have a lot of the console publishers, developers coming to the conferences, maybe doing their own, Bethesda starting to do their own, etc. They wanted to give a platform for those folks that don't necessarily have an affiliation with a console or whatever. And so while it was initially sort of an experiment last year, it was very successful on it was actually on day one last year. And when EA decided to do their EA Play event this year, 2016, PC Gamer thought, well, you know what? It would be horrible if people would have 6 hours between these press conferences. So let's just stick ourselves right in. To which we were like, great, yeah, it fills the content perfectly here on day zero. So we don't really know, if there's anything that has sort of avoided leaks or what, we know who's participating, but we don't know any of the announcements that are supposed to be made, any of the special guests that are supposed to be there. We know that the returning host is Sean Day9 Plot, close friend of ours, and great host. But I don't know. I mean, it's kind of mysterious. It could be anything. There's really not many things around E3 that are like the Wild West. No one really knows what's going to happen. And this is I don't know. There could be dancers or a juggler. I don't know. It's going to talk about PCs. One thing that we didn't talk about much. There were real life venue effects at the Xbox conference. Yes, they had the snow, and they had some really cool screens and stuff. So that's if it's going to be the Wild West, are they going to have weather effects? No, if they just tumbleweeds. If they just do slime, slime, if they just slime people, Jack Black comes out and just Dak comes from the ceiling. I would watch that. Yeah. So I don't know if there will be any slime during the PC Gamer Showcase, but who can say? We'll see. And then after that, don't forget we've got Ubisoft. Right away, no break in between. Yeah. So we won't even see you again until after that. You might not see us until after Ubisoft. And then after that, we've got a collection of game developers coming and stopping by the studio to show off a bunch of stuff while we wait for the Sony conference, and then we'll be finishing things off with Double Fine. But I hope to be surprised here at the PC Gamer Show. I also would say if there was a place where we saw a heavy emphasis on VR, this might be it. We thought we were going to see a lot from Oculus during Microsoft was absent, so I'm hoping, they're going to be at the PC Gamer Conference, that is where they're going to drop whatever big bomb they're going to drop. There's obviously a lot of stuff around Oculus Touch being released this year. There's probably some maybe some software for that, but I'm super excited for what VR holds for this PC Gamer Conference. Yeah, see, John Carmack and his Oculus on Minecraft is about the only VR we got for, and no HoloLens. No HoloLens. Why? I was really, I don't know why. They had such a great display last year, and they really kind of emphasized working it into their E3 displays last year on the floor, and nothing about it. Probably because it was just people's minds would have been too blown. They wouldn't have. I was ready. My mind was ready. It was primed for blowing.
We are moments away from the PC Gamer Show. Again, a quick reminder, we're going to have the PC Gamer Show. We may be back in between the PC Gamer Show and Ubisoft, but if you don't see us, don't worry. I will be in the back in my snuggled up, just hoping that Beyond Good and Evil 2 is announced. And if it is announced, I will break in and we'll have a party. You're going to go full Oprah. You're going to jump on this couch. Sure confetti's going to come down. Preemptively, please. Here we go, PC Gamer Show. Take it away. Hello, everybody, and welcome to the PC Gaming Show presented by AMD. My name is Tom Marks, Associate Editor here at PC Gamer, and your host for the Steam Speedrun presented by Razer. Now, our main program will be starting in just a few minutes, where we'll have the first ever gameplay look at Warhammer 40K Dawn of War 3, a brand new game from Clay Entertainment, a look at Mountain Blade 2 Bannerlord, along with lots more new footage and a lot of PC games. But before we get started, we did want to take a moment to acknowledge the tragic violence that happened in Orlando yesterday. To help the victims, you can donate blood no matter where you are. We encourage you to go to oneblood.org or call 1-888-9-DONATE to make an appointment to donate blood. That's oneblood.org or 1-888-9-DONATE. All right, now we've got something very special for you, the Steam Speedrun. We asked all you PC gamers out there what you would do if you had a blank check to the Steam store. What would you get if you could get anything on Steam absolutely free of charge? Well, a whole lot of you answered, and we're giving one lucky person to make that dream a reality. So let's learn a little bit more about how this is going to go down. This June, one PC gamer will have a chance to own every computer. Yay! It's the Steam Speedrun, presented by Razer. In celebration of raw capitalism, PC Gamer is giving one person the chance to make huge addition to their Steam library. Buy any of Steam's over 9,000 games while tens of thousands of people cheer or gently ridicule your choices. Now, obviously there are a few rules to this. Our contestant will only have 3 minutes to cram as many games as they can into their Steam shopping cart, and they get to keep anything they do. But they don't actually have to check out, and we'll be using the browser version of Steam because using the Steam client for this would be a handicap that nobody deserves. Additionally, they can't buy bundles because where's the challenge in that? They can't get software because this is the PC gaming show, not the PC video editing software show. They can't open any new browser tabs or their Steam wishlist because they can come prepared but not that prepared. And finally, they can't actually buy a Vive because it's not sold directly through Steam, but they could get a Steam controller if they wanted to for some reason. Now, with all the nitty-gritty out of the way, let's meet our lucky contestant. Please join me in welcoming Christina to the stage. How you doing, Christina? Hi, Tom. How are you doing? Thanks for joining us. So, first, where are you coming from? I want to get a sense of you as a gamer here. So over in the East Bay by San Francisco. Cool. So you drove down, and I guess you're just shooting to get more games than gas money. Is the way you're going for it? Yeah, that's kind of what I'm hoping for. So, what games do you usually play? What type of gamer are you? So I play on the PC and the PS4. So right now, doing a lot of horror games, indies, MOBAs, kind of a little bit of everything. Cool. And so you say MOBA, but everyone kind of has their MOBA of taste, right? Like which one are you going for? League, Dota, something like that? So I put in a lot of time into League, but right now I've been playing a lot of Smite. Nu vă speriați. That's awesome. I mean, Smite is probably like the third or fourth. Ce se întâmplă aici? Ce s-a întâmplat cât am fost plecat? I like that a lot. So first, how many games are already in your Steam library? Are you one of those people with like the Steam sale backlog, just like 300 games long? No, I have a really short list right now. There's a lot of sales, and I've always wanted to try to get more games, and so this is a really great opportunity. Cool, and I imagine you've practiced. Do you have a strategy in mind for this? Just a little bit of practice, and yes, hopefully the strategy will work out. Cool, well, why don't you take your position, and we'll get started. Everyone give a round of applause for Christina. Ce se întâmplă aici? Spuneți-mi și mie ce se întâmplă aici, frate. All right. So, I'm going to count you down from 3, 2, 1, and then on go. You have 3 minutes to get as much stuff added to your cart as you possibly can. Powered by PC Gamer. Marks, make sure your DPI and all that is ready to go and set up. All right. Now, 3, 2, 1, go.
All right, let's see what she's going for first. Going straight for the typing. I'm not sure I would do that. It might slow me down with typing. We're going for culling. Oh, a little fumble. It's okay. We're getting off to a rough start, but that's fine. Going for the culling. $15 game, a horror game. Good choice. Cristina româncă, clar. Am idee aici. Going straight from a horror game to Stardew Valley. That's a little bit of a flip, but that's fine. It's a variety of tastes. The interesting thing also, going back to the Stardew Valley soundtrack. Dead by Daylight next. So where are you going next with this? I think I'm probably going to go into the feature items. Hopefully the upcoming games, since there's so many amazing games that are being announced during this conference. So that's actually a really good strategy. Steam speedrun. Okay. Upcoming games. Dishonored 2. Immediately sorted by highest price. It's a bold strategy. The crowd is with you on that one. Toate jocurile de pe Steam Mocha. Salut Alterate Gaming. Dishonored 2, which wasn't even on Steam until yesterday. Nu e panică Alterate. It's a good thing we're doing this on Monday instead of Sunday. We have Watch Dogs 2 going for Mafia 3 now. Vreau să mor virgină ca să rămân un exemplu pentru copiii mei. Mamă, timp de câte minute, mă? 3 minute? I don't even know what that one was. There's too much on Steam to count at this point. I don't know either, so we'll see later. We're coming up on 90 seconds, almost half the time. You're going Hai mă! Do you have the normal Doom? I don't. Okay. Going for the season pass first. What the fuck? Ladies and gentlemen, welcome back. So we were having a slight issue with the feed. However, we are exact așa s-a întâmplat și anul trecut. Au o grămadă de probleme. Sper să se pună la punct chestia asta cu live streaming-ul într-un final. Se pare că nu sunt numai eu cel cu probleme de streaming când fac streaming. Se pare că și ei au un eveniment foarte mare și nu vine să cred că au probleme de genul. Mai ales când e vorba de tehnologie și nu știu ce. Că e vorba de gaming aici, nu e vorba de coceni și de fân, căruțe și e vorba de tehnologie în pana mea. Și totul ar trebui să meargă ca uns. PC Game Conference, beton, frate, avem și conferință PC Games special de... Nu am fost atent să văd la ce oră încep celelalte. Salut Game Hunter, salut frate! This is the unofficial coverage. Nu, n-a fost. N-a fost scos. I'm not sure if we are okay to go back. Are we? No, okay. No, but now's a great time to remind everyone to use the hashtag E3 on Twitch to talk to us here on the social media desk, because we'll be coming back after the conferences to take your thoughts. We'll blow them up here on the screen, so if you want a couple more followers, you got something really clever, you're a funny person, tweet at us. We want to know about it. We'd like to hear it. And I have been keeping my eye on Twitter as well, because it's always interesting during E3 to see what people are excited about. And you know, like a lot of... Bă, ce faceți, mă? Ce ziceți dacă o să prezinte ăștia de la Sony în pana mea The Last of Us 2? Cum ar fi, frate? Cum ar fi? Deci eu numai la asta mă gândesc. Numai la asta mă gândesc. Mi-aduc aminte anul trecut să-mi bag picioarele, au prezentat The Last Guardian și Uncharted 4, unde s-a și blocat. Into Microsoft before because we were going, and I know there was a bunch of tweets. Was anyone talking about the design controller? Because I still think that was one of the coolest things that they were, Marcus, and I am just as disappointed in you as I am in them, because we have so frate, many Vlad, nu știu. And you like the pretty colors. Păi ne luăm, frate, ne luăm unul racing în pana mea, nu? Hai să ne luăm unul racing, frate. Hai să trecem puțin pe racing. Hai să ne jucăm racing. Când o să-mi iau Wild Run, o să te anunț, frate, pe bune o să te anunț. Vezi că o să-ți las mesaj pe Uplay undeva, na, să-ți le iei, ca să știu că am cu cine mă juca din day one, știi? Ce nu suport culoarea asta de păr. Deci culoarea părului tipei nu îl suport. Oh yeah. We have that, and it's a great pro gamer feature. So many pro teams with their specialized colors are going to be able to get their names all printed out. Max te iubește? You were also over here, and I didn't get a chance to like really chat with you about it, but I think pe ce ai făcut, Bobiță? People were the most excited for, based off of Twitter sample, was Sea of Thieves.
It was really crazy, and you know what part of it was too? Because the way they showed Sea of Thieves, they showed a bunch of streamers playing the game, and you know, that's the best way to sell me on a game. If I Day Zero, powered by The Purge. The Purge e un film. Election Year. Interesant, trebuie să-l văd. July 1st, adică pe 1 iulie o să apară. Up next, PC Gaming Showcase. Hai să vedem PC Gaming Showcase, console gaming. Băi, iubesc jocurile, mă, iubesc jocurile, să moară baby. Bine, jocurile care îmi plac mie. Uite ce seamănă decorul ăsta cu Edge, jocul ăla cu pătrățelul. Pâc, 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 pâc. Hai că v-au picat rahatul în pana mea. Oxedan, nu frate, o să-l mai joc și pe ăla. Max, mai multe, salut! The Crew! Cred că mi-aș lua și acum Wild Run-ul. Păi da, ia-ți-l frate, că o să mi-l iau și eu, na. Toată lumea m-a uitat, nu te uita frate nimeni. Nu uita, CSGO, CSGO! Urban DC, îți trebuie față, frate? Îmi trebuie față pentru YouTube, auzi mă? Urban DC, am o față falsă trasă peste fața mea reală. Îmi trebuie o față falsă. Cred că ar trebui să am părul până aici, tuns pe părți, părul până aici, așa, într-o parte, nu? Ca să am față de YouTuber. Sau pentru YouTube, nu știu. Nu știu la ce vă așteptați când intrați pe YouTube să vedeți. Salut, Dani! Hai mă odată, mă! Hai mă odată! Începem 5 minute oricum. Expansion ar fi super tare, frate. Rămâne de văzut. Mi-a rupt urechea chitara. Da, da, da! Come on, man! Let's do this shit, man! Warframe? Toate ca toate, dar așteptam conferința de presă de la Microsoft, dar mai mult o aștept pe cea de la Ubisoft și să nu mai zic de Sony. Wow! Am emoții! Ai fața trasă cu lopata. Poftim! La asta mă referam și eu, Vișera. Asta e fața mea falsă, e trasă cu lopata. Ok. Grey Goo. De pușcăriaș? Bă, frate, atâta timp cât sunt în libertate și vă fac fac live-uri, nu vă fac vouă în special, e bine că am față de pușcăriaș care e acum în libertate, mă înțelegi? Mi-am făcut pedepsa, am furat casetofoane din mașini când eram mai micuț, mi-am făcut pedepsa, acum sunt în libertate, fac asta, e totul în regulă, e bine. E bine. Salut, Schiller! O să-mi placă, frate, va trebui să fac în așa fel încât să-mi placă, nu? Vlad. God of War? De God of War n-am mai auzit nimic, frate, de mult timp.
Nu la 9 ani, frate. Stai că începe în 50 de secunde, începe PC Gaming Show! PC Gaming Show! Salutare, Mihai Play Games! Știu, frate, că era o glumă. Stai liniștit, că nu pun botul la toate nebuniile. Skiller când se vor mai strânge, frate. Frate, Vlad, am trialul descărcat de la Wild Run. Trebuie doar să-l joc. Cum să nu-ți placă, mă, dubstep-ul? Auzi ce efecte are. Cum se numește o melodie asta? Vreau melodia asta! Păi nu, frate Iosif, că voiam să furam casetofane din mașini ca să le vând apoi la negru și cu banii de pe casetofane să-mi iau jocuri, dar am stat foarte mult să fur un casetofon și m-a prins poliția și am făcut pușcărie. Dar na, e ok, sunt în libertate acum. Game Hunter, sper din tot sufletul să anunțe, frate. Mi se pare că se numește 480, cumva. Nu placă video de la AMD, nu mai știu exact, shit. Crește pateul, la mine nu plouă încă, frate, la mine nu crește nimic. Plus că e și luni azi, așa că nu crește nici iarba. Dacă înțelegi ce vreau să zic. Hai mă, hai! Îți iei copyright? Știu, frate, că mi-au urban. But I don't give a fuck. Îmi iau copyright numai dacă salvez clipul, frate. În timpul live-ului nu cred că ți iei nimic. Păi da, fii atent, am făcut pușcărie după ce am făcut armata. Powered by PC Gamer. PC Gamer! Console Gaming! 480X. Ladies and gentlemen, hai să vedem. welcome to the PC Gaming Show! Yeah! Am avut ceva probleme tehnice, dar acum suntem înapoi! Exact. Today's show. Good morning. It's so wonderful to have you here. Hello to all of you on Twitch. I'm so glad you typed in the right URL to be here. Huge thanks again to PC Gamer and AMD for putting on the show again, huh? Good stuff. AMD, frate, powered by AMD, frate, să-mi bag cioarele. Ei au pus, ei au creat evenimentul ăsta. Tare. E mai tare ca GTX, nu știu. Where we're going to be bringing in guests to talk about all sorts of exciting updates and exclusives that I can't wait to share with you. So without any further ado, for all of you here in the audience, for all of you at home, join me this morning and let's celebrate PC gaming. PC Gaming! PC Gaming! Ăla a fost Counter-Strike. Căcatul ăla era din Counter-Strike. Waga! Doom! Overwatch. Iară, mă, Warframe, cum se numește, mă? Warframe, nu? E free la download, mi se pare. Pe Steam. AMD Presents. Bravo, mă, bravo pentru evenimentul ăsta. Jos pălăria pentru AMD. Sper să ne prezinte ceva fain. In their famous RTS series, Dawn of War. Aurel, join me in welcoming. Zic și eu, frate, în pana mea, na. Dacă am față de pușcăriaș, a trebuit să creez un alias. Brent, hello. Înțelegi? And of course, Space Marine, hello. Bine, Vlad, așa rămâne. It wouldn't be Dawn of War without a Space Marine looming behind our conversation. So, you know, right away I gotta ask. Dawn of War 1, much more base building focus. Dawn of War 2, much more squad focus. What's the direction Dawn of War 3 is going in? Well, with Dawn of War 3,
we're taking those proven mechanics, those proven gameplay styles of the epic battles of Dawn of War 1. Băi, care e treaba cu insigna asta de la piept? Spuneți-mi și mie, care e treaba, frate, cu ea? Ce s-a întâmplat? Că nu înțeleg. I think is going to create an entirely exciting new version of Dawn of War. Warframe e free. Da, știm. We do, for the very first time, we're getting to show gameplay footage from Dawn of War 3. I am so excited to finally be able to share this with all of you, everyone watching at home. It's going to be awesome. Now, keep in mind, this is still in development, so we shouldn't rush to judgment immediately, but let's go ahead and totally do that with this first look at Dawn of War 3 gameplay. Dawn of War? Nu, n-am jucat, frate. I'm on my way, but it's just me. Don't be reckless. Wait for backup. There's no time. They'll kill you. They can try. Wow. Cât carnagiu, domnule! Pare interesant să-mi bat picioarele. Seria Dawn of War nu m-am jucat. Cred că ultimul joc de strategie a fost RaduL 2. De la ăla nu m-am mai jucat. Asta se întâmpla prin 2004, mi se pare, sau 2005. Pe aici pe undeva. RX 480 de 4 GB, frate, două bucăți, sunt mai ieftine ca 1080-ul și ai performanțe mai bune. Dar trebuie neapărat legate în Crossfire. Philip, there was a lot going on in there. Walk me through how the pieces of the battle fit together. Sure. Well, we saw a lot of things there. I should say we had a little bit of fun with the camera, as you can tell. I assume that's not the player flying around in the middle of the game. So we showed off a whole bunch of things in those few minutes. Planet Acheron, which is one of our new settings, a planet of ice and fire at the same time. Gabriel Angelos, the chapter master of the Blood Ravens, one of our elite heroes and the returning story hero for Dawn of War. Lady Solaria, our Imperial Knight, that giant robot, which is the biggest and best unit we've ever done. The Space Marines as a whole with their drop pod mechanic, which we call Death from Above. You saw them in action. And then just a hint of Alterate Gaming, să știi că îmi pare rău că ți-am mâncat netul, frate. Și îmi pare rău că nu poți intra mai târziu pentru Sony, frate, că acolo o să fie dilea la dracu. Ăla a amorțit. Ăla care e îmbrăcat, mascota aia a amorțit, stând în picioare. Dar eu că stăteam la muncă 8 ore în fiecare zi, nu mai zicea nimeni nimic. But it slows down, so there's a bit of counterplay there as the enemy can get out of the way. Right. But it just feels awesome. Now, Brent, tell me a little bit about what it's like to design a campaign in the Warhammer universe. It's great. You know, the Warhammer universe is very rich, and you know what we're doing with Dawn of War 3's campaign is we're telling the epic story that players expect, and we're telling it from the viewpoint of 3 special heroes that are representing each faction. And it's a tale that kind of interweaves between their perspectives, allowing players to kind of experience the armies
as they go through the game. And so Game Hunters cu mine vorbești? Single player campaign? That's from Am 760, frate. from our E3 mission. Și să știi că fratele meu deja s-a gândit la chestia asta și chiar vrea să o facă. E timpul pentru un upgrade video pe bune. Yeah, we'll be releasing full footage of that E3 mission on Twitch and YouTube on June Solar Gaming. Îi pune pe ăștia, bă, nu vă supărați. Stă cu sabia, nu? Îi dă așa un mâner de sabie lui ăla în cap, nu te supăra, prietene. Aici. Bagă. Cred că ar fi mai nașpa dacă l-ar mânca în altă parte. Now, our next video piece is from a development studio you might not have heard of, Clay Entertainment, but you've almost certainly heard of their games. Yeah, woo, that's what I'm talking about, audience participation. They made the games Mark of the Ninja and Don't Starve. Let's take a look at their upcoming title, Oxygen Not Included. Oxygen Not Included? Main! I'm sorry. What? Given how much I enjoy dying and Don't Starve, I can't wait to play Oxygen Not Included. Now, our next guests are absolute sensation on Twitch TV, where they make a game filled with dinosaurs. Let's bring out the creators of Ark Survival Evolved. It's Jesse and Forrest Rapsack. Exact, să te mănânce... Stai puțin că văd ceva pe tocuri aici. Hey! Woo! Woo! Right away, I have to ask what it's been like. Nice Such a rapid community. So many people just creating content. Dai seama să fi fost acolo unul în public care să strige așa, o făcea pe aia să se simtă super nașpa. Care pula mea e faza cu căcaturile alea în piept, frate? Spuneți-mi și mie, vă rog eu frumos dacă știți. Că am văzut la mulți, nu numai la ăștia, frate. Care e faza cu insigna aia, cu ce dracului e aia, frate? Că nu înțeleg care e șmecheria, frate. E semnul de la... Ce? De la... De la ce, frate? Alex George, am un 760 GTX. Și eu aștept Iosif Zen. Cum să nu? Frate, Alex George cu siguranță o să fie următoarea placă video pe care mi iau. Asta e părerea mea despre ea. Deci două plăci video 480 vor fi mai puternice ca un 1080. Înțelegi? Bineînțeles legate în Crossfire. Dar o să te coste mai puțin ca un 1080 două plăci de la Nvidia 480, ceea ce cred că e o afacere destul de bună în afara faptului că îți ocupă două sloturi PCI Express, dar asta e irelevant. Toate plăcile video au 2, 3, ai loc unde să bagi și e o investiție pe termen lung. Nu cred că dacă ți iei acum două plăci video și le legi în Crossfire sau CLI, o să o faci și mai târziu, nu știu, peste 2-3 ani de zile. Nu cred, cred că o investiție de termen lung pe bune. Deci sunt fan în România. Bunăciune detected. Console gaming! Am înțeles, mă, e doliu pentru aia gay. Nu știam, frate. Roșu, galben și albastru. Da, în pana mea. Am văzut că era roșu, galben și albastru și mă gândeam care e faza cu România, frate. Sunt fan Gypsy. Cam cât costă un RX 480? 200 de dolari? Sau euro? În jur de 9 milioane. Și două plăci video 480 costă în jur de 20 de milioane maxim. Și e mult mai ieftină ca 1080. Mult mai ieftină. 10 milioane?
RX40. Ways for people to trade things. I mean, it's really Da. awesome. And this is just an example Doliu of pentru one of gay. those mods that was created. Vă mulțumesc de There's so răspuns, many other dragilor, things că available nu right știam now for care e mods. faza, You can frate. play Ark on the Moon with Ark Moon Survival. There's new competitive game modes like Tribe Wars. There's new maps all over the place that have been opening up the world for people to play Ark. And another of the mods that you brought Mai e și and my Violet. understanding is that these are brought Violetul nu l-am in-house văzut. now. Some of them are, yeah. Official launch as well. Right. That you get to play any animal in the game. Ce a zis bunăciunea? Stai că vorbește bunăciunea. Nu auzim. Mâncaia și buca dreaptă. You can play as frogs, you can play as a wolf. It's pretty neat. That's right. One of our partner developers, Instinct Games, is actually developing this out of Egypt. And they have been working on this for a Poți să little joci while, cu diferite animale. Uite, joci ca crocodil. Of Ark go through their life cycles from babies to adults. You know, we started Ark and we added the poop button. And in this mod, you have the mate button. Because as these are important buttons. They are buttons for the content release. Yeah. You know, it's great button remapping. All the hardware carriers are really going crazy over this. Da, dar nu știu Game Hunters în cât timp o să scadă prețul, știi? To create a pack of creatures and S-a anunțat pe zona IT, bă, beton, frate. Babies, raise them, level them up. You can Și șui 96. Conferința de presă, frate, E3 2016, cel mai mare eveniment de gaming din lume. Care e difuzat live pe Twitch și datorită faptului că nu mulți dintre voi sau nu toți din abonații mei au cont pe Twitch, pot rata live-ul E3. Și e păcat în pana mea că se prezintă jocuri care vor fi lansate anul ăsta și știu eu, jocuri care se vor lansa anul viitor. Și mișto să fii la curent cu ceea ce se întâmplă în lumea gaming-ului. What's that experience been like? Oh, it's been amazing. I mean, our community is just absolutely outstanding. They get so involved and are so, honestly, so creative. I mean, we really try to incorporate ideas that Bunăciune alert! Bunăciune alert! that we think are like, we should have thought of that, you know? So. Well, you're going to give me the gift of being able to role play as an ant and leave scents everywhere. Totally. And I'm going to be the frog, though, so you better watch out. Ladies and gentlemen, Jesse and Forrest Rapsack from Ark Survival Evolved. Guys, thank you so much for coming out. Frumoasă prezentare, îmi place la nebunie cum prezintă maimuțul ăsta. I normally like to do a little spiel to lead into each thing, to just frame it. But for this one, I don't have to. All I'm going to do is tell you the title. Up next, we have Giant Cop. Giant Cop, jocul ăla retro. E ca în animațiile Disney. Și cred că arată un nou gameplay din el. Coming to Micro Beach used to be a great natural experience. Recunoaște că ai mâncat piersicuță. Barbecue, naked hula hoop, naked Sudoku. Now it's so restricted and boring. It all started going downhill when they brought in that giant... People have no decency today. I couldn't even go to the beach without seeing peckers and hoo-has everywhere. But the beach is a much nicer place now. I can take my kitties on a leisurely stroll and not have to Console gaming! all that indecency. That giant cop is great, like a super detective. My prize petunia. Nu e mă ăla Giant Cop? Sau se numește altfel ăla? Cred că am confundat eu. Am confundat jocul. Oh, ce frumoasă e asta! Ce obrăjori! Proeminență are ea! Pe bune, mă! No longer fear walking home now the giant cop has eyes everywhere. The streets feel much safer. Our police force is top-notch, and our city has never been better because of it. I am happy to have the giant cop here to serve us. Giant cop is the greatest. Și Gamescom e tare, frate. Da, aștept Zen pe bune.
Iosif. Știu că am zis că o să-mi iau Intel, dar de asta nu-mi iau, frate, Intel. Aștept puțin să treacă timpul și să vedem ce se întâmplă cu AMD. Ce ne aduce. Tale World Entertainment. Băi, Vlade, ai zis că ai terminat cu sesiunea cu ăsta, frate? Aș vrea într-o zi, nu știu, să farmăm una din Incursion, că vreau să-mi schimb tot gear set-ul. Și dacă ai putea să mă ajuți într-o zi să stăm și să farmăm unul din Incursion-uri care vrei tu, bineînțeles, la challenging. Sau hai la hard în panel. Vreau să-mi schimb gear set-ul neapărat, frate. Hey, welcome to the show. Thank you very much. Now, Frank, I just want you to start off by talking a little bit about what is Mount & Blade for those who are unfamiliar. Să fie bine cu Zen. O să fie și sper în pana să meargă ok. Sandbox, very like amalgam of all those genres. And what you are Jocul e pentru berberi. a regular person in the world. You can become a lord, you can rule your own da, faction, you fight in the battles alongside your Beton, mă ajuți, nu? Please! It's a very much a feudal simulation game. Păi până duminică nu fac chiar nimic. Super tare, frate. Eu am un FX 8350, frate, Vișera. But I mean, in Mount & Blade, it's much more physical, much more involved. Console gaming! This is the big news of Mount & Blade 2, the Siege. Walk me through what we're seeing here. Okay, well, this is our Siege gameplay, and really this is kind of one of the areas of the game where players wanted to see most improvement from us. So what we did is we worked a lot, we added in loads of different mechanics, so we've got things like destruction now, you've got ballistae, mangonels, and obviously as the player you can just push your soldier aside, grab one, fire right at that battlement, blast a piece of it off, and you're essentially very, very involved in the fight. Ia stai mă să caut eu ceva, că m-am supărat. Like multiple lanes of attack now. I'm very upset. You choose how you approach each castle. And right now, how many players are there on each side? Or should be humans on each side in this fight? Perfect. Oh yeah, essentially this is one of our single-player sieges, and we have like 350 guys on our side, and the defenders have a bit less, on 150. So it's about 500 total, all operating individually, acting independently, using their own attacks and blocks. But we can push that a little bit further in the final game, we think. And how does a siege evolve over time? What's the beginning, middle, and end of a siege? Well, essentially, you're doing a siege to take over some land, right? Exploit the natural resources and sort of gain more money because you sort of expanded your faction. So you spend some time on the campaign map, bombarding, doing some damage to the castle, and then you get into the fight and have this huge, dramatic, climactic battle against the enemy. I mean, I understand that so much of the inspiration from the game is just historical research. How does that factor into the siege? That's exactly right. I mean, that's a huge part of the way we design the game. We actually look at history, we look at what worked, and also why it worked. So you see these murder holes up here. I mean, like getting into a castle is supposed to be a real, like, massive pain, right? It's a really hard thing to do. Știu, frate, ăștia de la Ubisoft o să scoată o serie de games, nu știu, combin engleza cu româna și nu prea mă ba pula în ea de engleză. Fii atent, ăștia de la Ubisoft o să lanseze o serie de jocuri, frate, care o să joace în mare parte. Ce face buffering, uite-te ăștia. Co-op. Uite, de exemplu, o să fie Wildlands, care și ăla o să fie co-op, îl poți juca cu 4 prieteni, cu încă 3, tu ești al 4-lea. For Honor, iară este co-op. Ce joc mai este, mai scot ăștia? Mai aveau, frate. Rahatul ăla de The Watch Dogs 2 o să fie co-op. Deci o să fie co-op multe nebunii. De la Ubisoft, bineînțeles. Au prins ei chestia asta, au văzut că au prins și că lumea se joacă foarte mult co-op. Vișera, da, frate, are overclock făcut, stai liniștit. Dar să știi că mari diferențe nu se văd. Înțelegi? Frank, thanks so much for coming. Console gaming!
Now, our next video piece is from the maker of Lords of the Fallen, creating another game inspired by Dark Souls, but in this realm, it is in a sci. Hai că deja devine enervant buffering-ul ăsta. Come on, man! Stop fucking around, man! Yes, medium. Setting. Let's take a look at The Surge. The Surge. Changing the world is easy. Governments, corporations, they've always done it. Until this is all that's left. Slowly roasting under the solar rays. Forged from imperfection, steeled by technology. Alex, George, vreau să-mi iau 480 de la AMD. Ursulese Ștefan, așa zic eu, frate, na, ăsta e un tic verbal al meu. Știu, Redman. A game I will definitely play. Now, our next guest was here last year talking about Project Blue Streak. And now we get the chance to know that it is called Lawbreakers. Puteai să bagi un joc, știu, frate, că puteam să bag joc, dar vreau să mă uit pe bune la conferință. Mamă, nici curent, bro, ești pe uscat grav, frățior. Welcome to Santa Monica Island. Deci, Ștefan, n-am nimic personal cu Watch Dogs, stai liniștit. Am The Division, deci mă joc, îmi plac jocurile de la Ubisoft, deși m-am enervat foarte tare acum câteva zile pe chestia asta. Că nu-și repară bug-urile, frate, da? Într-un final e ok, au jocuri și calitate bună. Or swing through the sky. Step into the shadow. You have picked up the battery. Will you be on the right side of the blade or the wrong side of a gun? Lawbreakers. Oh. Join me in welcoming the CEO of Boss Key Productions, Cliff Blazinski. Who? Chris? Who? Hey, Cliff. How's it going, man? Cliff, nice shoes. I didn't see those earlier. Those are my fresh kicks, man. Those am Warlord. I just wanted to be cool. That's all I really care about. Warlord, man. Ice-T again. How awesome is that? Warlord. Star-Lord, cum erau. Well, outside of shoes, I want to jump straight into talking about your game. Absolutely. Right away, the movement, the motion, the verticality sticks out. Talk to me about that design element, because it Categoric, Vlad. Categoric. In Unreal days. Yeah, absolutely. The thing is, we've talked about those kinds of games, and I think they're doing a new Quake, which looks pretty cool as well. But it's really. Haideți să vă dau o veste extraordinară! Frate, au făcut un nou Quake! How awesome is that? Frate, căutați pe Google. Căutați pe Google, frate, noul Quake. Wow! Abia aștept, frate, să-l joc, noul Quake. Bunny hop a little bit, so you start to get a little bit of that kind of like, strafe jumping, tribes skiing little vibe going on in there. And then when you add in zero G and low gravity and blind firing behind you, it gets really, really interesting. And I mean, this is the new map Promenade, I understand. Which thankfully, so the thing is, here at E3, we're finally able to show off a new map, a new arena, because we've been showing off Grandview for so long, which is our kind of repurposed Grand Canyon, and now this is kind of my re-envisioning of what Santa Monica and Los Angeles could be in the near future and whatnot after an earthquake and humanity manages to rebuild Los Angeles properly without all the darn cars. It's a very ambitious plan for Los Angeles. Dude, it's really my thinly veiled middle finger to this town, because I love this town, but I hate it. It's like you're always in cars, you're always in traffic, so it's like if we could have like the big dig in LA and put all the cars underground self-driving, then we could Electronic have like Frank Gehry Arts everywhere. And, au fost ieri cu Bethesda. Vă vine să credeți, E3 începe de pe 14 până pe 16, dar practic Electronic Arts și Bethesda au început ieri.
Și astăzi avem Microsoft, Ubisoft și PlayStation. Mamă! We've had some streamers who are already playing the game, giving us feedback on the health stations or feedback on the player speed movement. And Ia să fac o socoteală puțin. Inside the studio, and I tell everyone, get used to it because this is part of the process of 2016 and beyond and making a living product with your fans. Yeah. You know, I have to ask right away. There's so many different kinds of shooters coming out with Overwatch, with Battleborn, with Paladins. I mean, how do you see Lawbreakers fitting into the mix with all these types of shooters coming out? I had this epiphany the other day, and I didn't tweet it in spite of my trash talking on Twitter. The fact that, if Overwatch is Street Fighter, we're going to be Mortal Kombat. Overwatch feels like it's kind of skewed, towards a kind of an anime fan type vibe, right? And it's a fantastic game. My wife is really good at Mercy, by the way. Don't go up against Da, peste 3 ore o să înceapă Ubisoft. But we're like kind of the Western version of that actually has peste 3 ore. A little bit of gore, it's not consumă puțin, Alex George, consumă pe jumătate. Nu trebuie 2 pini, nu mai știu cum se numesc pinii. Nu trebuie 2 mufe a câte 6 pini. Nu mai știu exact ca o denumire. Ca să alimentezi placa video. O să-ți trebuiască una singură. Adică undeva pe la jumătate. Quake Champions! Am văzut boss Quake Champions! Nu Ștefan. Fii atent. Toți care au fost și care sunt la E3-ul de anul ăsta sunt Electronic Arts, Bethesda, au fost ieri și nu știu de ce, frate, deci nu înțeleg cum pula mea poți să pui o dată 14-16 și să încep cu 2 zile mai devreme. E... Wow! Deci a fost Electronic Arts, Bethesda, Microsoft astăzi, acum o oră, Ubisoft, PlayStation și Nintendo, frate. Deci sunt câțiva. I believe that there were several thousand keys available, but they're all gone. Guaranteed. Good problem to have. Îți dai seama, Redman, ce o să fie? Sper să trăim și să vedem, frate, că eu mă bucur nespus că m-am născut în era asta a tehnologiei și pana mea, frate, merită rahatul. Another very important group in the industry is the players themselves creating new strategies. Salutare, and that content, that spectacle has exploded into the world of esports. Ionut Sucila, hello my brother. Near and dear to me. So to talk about it, let's look at this video clip from Yahoo. DJ Dani sacadează, frate, de când sacadează de când am început live-ul, frate. N-am scăzut rezoluția, ci pur și simplu am dat la calitate. Pot să dau înapoi la high și se mișcă la fel. I've been involved with Street Fighter since the early 90s when it came out in arcades. We didn't have a lot of tournaments like we do now. So 25 years later, there's just this massive growth, and it's amazing to see where the game has gone and where it can potentially go. This is a really exciting time for Dota 2. At the Day 0. International 5, Astăzi e Day 1. perfectly Da, frate. coordinated Echo Slam in order to take home the Adevărat? prize pool. I remember way back in 2011 watching the League of Legends Season 1 finals. De 2 ore 940 pe concurrently on stream. That was when I knew League of Legends was here to stay. My first stadium event was IEM, and I remember when I was watching Counter-Strike there, that every single time someone hit like a really sick flick shot with an op, the whole audience like reacted like someone had scored a touchdown. From Fallen in CSGO, Faker in League of Legends, and Fear in Dota 2, it is incredible to see everyday gamers rise to superstardom. Evo Moment 37 is probably the most defining moment in fighting games and possibly esports history. It's a moment that drew so much attention and brought players into the scene. You can talk to so many different players. Vlade, defining moment as eu n-am băgat la pariuri, deși trebuia să bag, frate. I remember the feeling when I was at BlizzCon in 2015 and the Heroes of the Storm audience was all the way to the very back of the de pe 720 pe center. They even had to take out a wall to allow for more people. Pe de asta am zis să scad calitatea ca să meargă mai bine, pentru că dar nu contează, frate, deci chiar nu contează, mă jur. Medium. Ia stați, mă, să încerc ceva, că vreau să încerc ceva, sunt chiar curios. Pot să-i dau pop-up, pop-up player.
Înțelegeți? Probabil și din cauza faptului că se rulează chat-ul lor aici în dreapta. Și o să-i dau în mute. Și după ce îi dau în mute, o să închid ăsta. Watch it. I'm gonna do it! I'm gonna do it! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Legends or Dota 2 or Counter-Strike watchers, any StarCraft players out there in the audience today? Esports fans, there we go. Woo! Start now. Just go to Twitch. It's all over the place. Now, in addition to players being a critical piece of the industry, the technologists are as well, constantly creating new innovations for us to play with. E posibil să meargă mai bine. E posibil, nu garantez, nu promit nimic. Here to talk about some new goodies. Join me in welcoming from AMD the CEO, Lisa Su. Lisa Su. Lisa, hey. Sean, how are Îmi plac roșcatele. I'm doing great. I'm just hosting a show. Te uitai acum la emisiune și ai zis shit. That makes sense. I mean, tell me I have a boner. O simțeai așa cum loveam asta. Extremely excited about Polaris. Polaris has been in the making for Tip, asta e, mamă, asta a anunțat AMD-ul, frate, Zenu. M-am uitat cu fratele meu cam acum o săptămână în pana mea. It's usually around $100 to $300. That's about 84% of the market. And for us, we're trying to get extremely enthusiast class performance at those types of price points so that all gamers can enjoy that kind of performance. And I know it's not just the hardware side, but also the software side. No, you're absolutely right. I mean, we've doubled down on software, game-ready drivers, working on the new APIs like DX12 and Vulkan. And we have a little bit of a treat to show you what we can do with Polaris and the guys at id on the new game Doom. Let's go ahead and take a look at Doom running on Polaris. Doom running on Polaris, man! Hi, I'm Marty, and this is Robert. We're back here today working on a number of updates for Doom, and specifically Doom running on Vulkan. I did it. Oops, I did it again. Doom on Polaris, supporting a wide range of hardware and gamer budgets. We believe Bucky, the bine ai experience on revenit! AMD will be hard to beat across all De live stream la live stream. On your laptop on the train home, Polaris plus Vulkan is going to make that possible. Bottom line is, you're not going to need a $700 video card to enjoy Doom at fantastic frame rates. Ce reclamă îi face acestui joc, mai? Lisa, the box has made a return. Last year we had a box, this year we got a box. Ea era la Zen, da, Iosif, ținea procesorul, ești nebun, ținea procesorul în mână și l-arăta. We couldn't come to the PC gaming show without showing off some new technology. So let's see what we got here. We are showing off for the very first time the entire Polaris lineup, our 3 cards. So let me take you through them. First, let's start with the Radeon RX 480. This is our newest card for premium VR. 480. And this is disruptive. This gets premium VR at $199 and above price points, and we love this card, going on sale starting June 29th. 29 iunie! Atunci vor începe vânzările pentru această placă video. We have the RX 470 and the RX 460. The 470 is really focused on excellent performance per watt, so it's 2.8x over the previous generation. And you get full HD experiences, 1080p running 60 frames per second. Gorgeous card. We'll have many, many different versions of this from our add-in board partners. And then we have the 460, which is really focused on esports. So I heard about all those esports fans in the audience. This guy is going to be the best card in the industry. Less than 75 watts, cool, fast. I think you're going to love these cards. So we're really excited about our new technology here. Thank you, Lisa. And it's not just, you're talking to me about VR yesterday, and it's not just that these support existing technologies. You introduced to me the word a VR backpack. Oxedan se copiază, frate, unii pe alții, îți dai seama. So it's one of the cool things. I mean, we're super excited about VR. VR has the opportunity to put incredible number of new applications. They bring the fatty. And it's not just about the hardware, but it's about Alienware. with our OEMs. So my friend Renee here, part of the AMD Red team, is showing off a new Alienware reference design using the RX 480, and you can see the entire PC is in that backpack with the graphics card, and you're able to run, full high-definition VR experiences with this reference design. So is that cool or what? Yeah, it's pretty cool. Te îmbraci într-un calculator într-un final în pana mea, să te poți juca un joc, te prinde măta în casă, în mijlocul camerei, că n-ai cum să stai pe canapea sau în altă parte dacă e VR. Și te vede că gesticulezi cu un căcat la ochi, știi?
Și pune mâna pe tine, ce faci? Mamă! La propriu! Te rog frumos, data viitoare să mă anunți când intri pe ușă. Bate la ușă primar. Am bătut, dar nu auzeai, ești acolo concentrat. Scuză-mă! Cum zi? Dilela. We have been working on new software called Liquid VR, which makes it easier for people to deliver VR experiences. You know, Crow Team is ultra famous for all their work with Serious Sam, and what we've been trying to do is help them develop VR content actually using our multiple GPU features. You know, so what I'd like to say is, you know, we each have 2 eyes. Don't you think we should have 2 GPUs? That is perfectly logical. So let's see some of what Crow Team is doing. It's really exciting. Serious Sam in VR. Serious Sam! Serious Sam! With VR! Looks to me like things just got seriously real. Oh yeah. Oh yeah. Vai de capul meu. Joacă-te Serious Sam, frate, cu VR-ul, na. Aoleu, mi-aduc aminte ce m-am chinuit la jocul ăsta, frate. Summer 2016. I still laugh. We love Serious Sam, so. Now, outside of GPUs, tell me about the CPU side of things at AMD. All right, that's a little bit of a secret. But look, we love CPUs. We think, you know, they really go in a pair, and we've been doing quite a bit of development on CPUs. We have a new development called Zen. Zen is going first into enthusiast class desktop processors for gamers, and we've really optimized around, you know, high performance, 8 cores, 16 threads, really exciting stuff. Sean, I wanted to bring the lab here, but I needed the engineers to do some work. So that would have been an odd show to have the lab on stage, and I'm glad that you brought the video to allow us to take a look at the new Summit Ridge line. Exciting update from the AMD Bring Up Labs. We've been testing out the Zen Core, and we've been doing our integration level tests, our feature enablement, and we have Summit Ridge running Doom. Zen. I am Zen. Hai mă, lăsați atâta reclamă, frate, hai să vedem produsul în pana mea. I want it! Salut, Lucian, Florin Killer! Hey! And all PC gamers, AMD is for you. Ladies and gentlemen, Lisa Sue from AMD. And again, thanks for putting on this show again this year. It's a lot of fun. Now, let's talk about video games. Our upcoming title is from the makers of Life is Strange and Remember Me, the studio Don't Nod. Let's take Remember Me e un joc mișto din câte țin minte. Pre-alpha demo. Vampire. What does it mean? That I'm dead too? Steady, boys. We got one of them here. Ooh. I've got. Mișto. S-a încărcat. L-a ars. Oh, căcat. Vampire pare să fie mișto.
Da, cam asta. Gabriel Gaming Ro, salutare, frate. Awfully different from Life is Strange. Eh? Chiar că în pana mea. Now our next guests were here last year where they were talking about the updates to their Gore engine technology, and here they're excited to talk about upcoming content. It's for Killing Floor 2. Let's welcome Tripwire Interactive's John Gibson! John Gibson! Killing Floor 2, John, man! It is a pleasure. John, please join me here, and I'm going to ask you the easiest Console question gaming! ever. What's coming up with Killing Floor 2? What's coming up? Okay, so Killing Floor 2, it's been out in early access for a little while. It came out last year. And we put out 4 major content packs for it. We have a really exciting one coming up called Bullseye. And it's got more weapons, more ways to kill the monsters, more way to kill players as the monsters. It's really exciting. You get to play as a Zed. You get to play as the Zeds. Num, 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 num. Now, in terms of that experience of having it in early access, what has that been like to have so many people getting to play for so long and giving you the feedback leading up to this content patch? Oh, it's been really great. We've learned so much. You know, we've developed an analytic system to measure, how, what people like, what people don't like, because it's really hard when you have like 1 million people like all shouting things at you at the same time to tell what you really need to change. But in this upcoming update, we've added a lot of their feedback into the game and really retuned things based on that feedback. So it's been a great feedback loop. That's so cool. And you brought today some footage of Bullseye. Let's go ahead and take a look at it. Zombie și iar zombie. Wow, câte jocuri cu zombie. Atâta timp cât se vând, oamenii continuă să le facă. Tell me what we just saw. Okay, so you saw the new sharpshooter. Rock on, bitch! You saw the really cool new weapon, the Forzine Tech railgun. It's this beast railgun that you can knock those giant monsters. Până acum nimic wow. Cred că wow o să fie undeva la Ubisoft, frate, nu știu. Zic și de Ubisoft și la Sony. Sony chiar o să aibă ceva wow, trebuie să aibă wow. Oh my god! Deci dacă o să fie, nu știu, și un sunet din soundtrack-ul la The Last of Us 2, o să-mi dau drumul. Alterate nu mai înjura, știi, și o să fie tot un regulă. Sunt foarte multe Redman. Sorry, I wouldn't normally pull my phone out in the middle of an interview, but all that cool stuff that you just saw. Nu știu cât de interesant o să fie nici Battlefield-ul. You can play the update right now. Did you actually do anything on your phone, or is that just a prop phone? That's just a sound. Pe iunie 21-22 Limbo o să fie gratis pe Steam. Mersi, Andrei! Să-mi aduci aminte, frate, că vreau să-l downloadez pe bune. Îl iau și pe Xbox One, îl iau și pe PC. Cu siguranță, nu știu, am impresia că ăștia de la Microsoft o să se dea cu ăștia de la Steam la un moment dat. Și o să-și combine puterile. Pentru că Steam e cel mai mare site unde îți poți procura jocuri. Poftim. Tare. Well, John, what's the one more thing?
Well, actually, if you don't mind, I'll take over, hosting the show for a minute. We have No Prince of Persia ar fi Caterinca. Sper. to help us announce. Fraților, vedem! De asta am făcut evenimentul ăsta live, pentru acest eveniment live, ca să vedem toți ce se întâmplă. Să ajungă informația la noi din prima. Că nu mulți știu de E3, nu mulți știu unde se difuzează, a.k.a. Twitch. Goodness. Alert. I understand this is not a translation of the old, or the current Killing Floor 2. Instead, Yo, Mihai, experience in VR. Let's take a look momentan at nu Killing mai Floor am timp. in VR. Credea că e Bioshock. Să știi că și eu am crezut că e Bioshock, frate. Ăla cu pastila, nu? Cu Joy. King de Adrian Limbo e free pe Xbox acum! O să intru, frate, mersi frumos de mesaj. O să intru și o să-l downloadez și eu pentru că am Xbox One și vreau să-l joc pe canal. E un joc care e destul de interesant. Chiar dacă e simplu și alb-negru, e foarte mișto. Hai, Prince of Persia! VR, frate, uite-te și tu, au nebunit ăștia cu VR. Oare o fi mișto, mă? Poți să pui ținta cu VR-ul, frate, chiar atât de precis? O fi mai precis ca mouse-ul? Console gaming! John, I don't know if I'm going to be able to play this game. That looks so scary, man. It's scary. And I mean, like, completely outside Băi, mă duc să mă... the horror element to it. I'll be back. I mean, that must have been a real interesting new space trying to figure out how to translate some of the gunplay experiences from Killing Floor into virtual reality. Absolutely, and that's one of the things that's so exciting about working on virtual reality. When we got the touch controllers, we're like, this is really exciting, but how are we going to use it? We're really sailing in uncharted waters for the first time in years as game developers. So we're like, how do you model recoil in VR? How do you move? How do you, and solving all of those problems, it's been challenging, but also very exciting. What's one of the most interesting things that you think, like especially the recoil one? How does that work? The recoil, it's a challenge because when somebody's shooting, you don't want the gun pointing up here, but their hand feels like it's pointing in that direction. So you have to be really subtle with the recoil, but you really want them to feel powerful. So that's been one of the real challenges. And I'm curious, Anna, you work with a lot of different people and different developers in VR. How do these sort of lessons translate to other titles? It's really exciting. This is sort of a complete ability to rewrite every genre and remake all the rules, and we just see developers doing incredible things. It wasn't that long ago we didn't even know if first-person shooters would work in virtual reality, and now you have a team like Tripwire who's just redefining the genre. So it's a great time for gaming. Well, Anna, I understand that there is an additional title that you wanted to talk about in the VR experience. That's true. So I'm not sure if you'd call it a first-person shooter or maybe more of a ballet, but the team at Superhot has been hard at work creating a new experience that really drops gamers into a Matrix-like encounter. So we're really excited to announce that Superhot will be coming as well for Oculus Touch, and I think we have a new trailer. Awesome. Superhot, am auzit bine? Superhot. And Anna Sweet from Oculus. Thank you so much for coming out to talk to us. Salutare, Orjan Radu. VR. And now it's time to take a look. N-ai ce să faci, ce să faci, n-ai ce să faci. Hai să vedem Superhot. Wow, o să faci pe Matrix în realitate. Pare promițător. La Sony, Mihai, mai sunt vreo, nu știu, cred că vreo 4 sau 5 ore până la Sony. Eu oricum o să fiu aici. Stau aici, frate. Stau aici. Still like this. This is my favorite part of that whole trailer. Now the next video piece coming up is from one of my favorite developers of all time, Obsidian. They made Fallout New Vegas, made Pillars of Eternity, and their upcoming RPG asks the question, what if evil won? Let's take a look at Tyranny. Pare să meargă mai bine, nu? Live-ul de când am oprit chat-ul din Twitch.
Pentru că nu ne interesează chatul din Twitch pe noi, pe noi ne interesează chatul de aici. We are doing this shit right here on fucking YouTube, man. And those who once boasted of their right to rule are forced to kneel. In Kairos' empire, the execution of justice is paramount. The lawless will be broken, made to feed the flames of war. Those found deserving of authority may rise. Mihai, ești invitatul meu, frate, cum să nu, desigur. To be the enforcers. Cum să nu las, frate, dacă nu o să fiu aici, o să fiu la masă, dar live-ul o să meargă în continuare. Dar nu am cum să plec în timpul conferințelor de presă. Uite, de exemplu, la Ubisoft n-am cum să plec. La SONY n-am cum să plec. Acum n-am cum să plec, că e vorba de PC. Dar când o să vorbească cei de la Twitch, na, o să iau o pauză, mă duc să mănânc și eu. Că deja mi-este foame. Ubisoft la 11 PM. Poftim. Mai e o jumătate de oră, nu? DJ Danny, îți mulțumesc de info, DJ Danny. Thanks. I will continue to buy everything you make, Obsidian. Thank you. Now, our next game that's coming up is a futuristic horror game made by the creators of Layers of Fear. Let's take a look at Observer. Observer. Cei care au creat Layers of Fear, un joc horror, first person. Hai că știți toți Layers of Fear. Unii dintre voi chiar mi l-ați recomandat să-l joc. Iar ăsta se pare că e tot horror. Pare interesant, îmi plac luminile. Rainbow Six. Să anunțe un nou Rainbow Six. Eu rămân cât mă țin datele mobile. Mersi frumos, Alterate Gaming. Îți dai datele mobile pe mine. Shit! Shit! From Blooper Team. Rafal, welcome. Da, Cristi. Dacă e vorba de Crytek fac chestii tari. Filmezi un joc, bravo frate, bagă. Dani, pe bune. Actually, it will be a little bit impolite, but I will need to answer your question with a different question. So, what would you do if your fears got hacked and used against you? I would have a lot of spiders used against me. Yeah, so imagine that this one sentence actually sets the premise for the whole game, but let me delve a little bit deeper into Hi, no. So, it's a hidden horror game in which you play as Dan, who is a member of a special police unit that actually is called Observers, and their job is to hack other people's minds and memories. So you can imagine that you will witness a lot of, twisted visions along the way in the game. I mean, the setting is really evocative with all the digitization on the walls. Talk to me about the cyberpunk setting. Yeah, so we are setting the game in a cyberpunk universe, but then again, it's not something you know from, American movies. We are setting the game in a Eastern European setting. Bă, ar fi super blană dacă ar prezenta și Cyberpunk 2077, mă jur, deci dacă aș vedea și jocul ăla sau puțin gameplay din el, fuck. Că oricum m-a atras foarte mult trailerul. Different spreads in the horror genre of some a little more story focused, some a little more pure horror jump scare focused. Where does Observer lie in terms of gameplay? Yeah, so it will be a full-fledged horror experience, but as with Layers of Fear, trebuie Iosif să fie bun, n-are cum, bro. Deep narrative and environmental storytelling. But then again, you play as a detective and an observer, so you will need to use your technology to actually scan the environment and hack other people's minds. So again, what would you do if your fears got hacked and used against you? It would be upsetting. Let's take a look. Gabriel Gaming, pufă-i un trabuc, frate. Gameplay footage of Observer. O să faci cancer de la trabuc. Sper să nu, frate. Sunt oameni care au făcut cancer și n-au fost fumători, frate. Și culmea au făcut de plămâni. Cât de ironic poate fi, frate. Gameplay, frate.
Pulse. Tare. Wow, ce sunete are, fraților! În căști se aude mișto. Club. Mamă, frate. Ok. Seamănă puțin cu Matrix, Observer, atât? Real? I'm gonna have to toughen up so I can play all the scary games that are being introduced this year. Looks so good. Our next guest is going to be taking over hosting for me for just a little bit. I'm very excited to hear about his game Drop Zone. Please join me in welcoming from Sparky. Skiller Take it away, Jason. Gamer Andrei se ocupă cu CDK-urile. Nu știu dacă mai are acum. At Sparky Pants, we're veterans of RTS development, but more importantly, we are huge RTS fans. And we believe great competitive RTSs start with 1v1. In Drop Zone, each player controls 3 pilots with abilities they've configured before the match using our gear system. Drop Zone combines the strategy of a classic RTS with the fast-paced tactical combat of a MOBA, all in an intense 15 minutes. Aplauze. N-aplauda nimeni. Hai, du-te, Iosif, du-te! Go, brother! Ubisoft. Oh my god! Anul trecut la Ubisoft a cântat Jason Derulo. Cel mai nașpa live pe care l-am auzit vreodată. Deci nici românii nu au făcut live-uri atât de prost cum a făcut Jason anul trecut la E3. Căutați acum, căutați Jason Derulo live E3 2015. Să vedeți cât de fals a putut să cânte omulețul ăla. Și e cântăreț celebru în pula mea. Wow, a fost... Ascultam live, mă uitam live și nu venea să cred, frate, cât de nașpa poate să cânte. Jason nailed it. And there are never too many RTSs. Now, our next guests were here last year. They are the makers of the game Arma 3, that is an absolute sensation on the modding scene and a brilliant game in its own right. They're here today to talk about their upcoming expansion that is the culmination of years of work, Arma 3 Apex. Joining me will be Jay Crow from Bohemia Interactive. Jay! Console gaming! Hey, Come Jay. on, man! Mr. Nine, sure. Good to see. Oh, Mr. Nine. Ooh, I like that title. Thank you very much for the introduction. Maybe just let me say also thank you for being here. At Bohemia, we are big advocates of the PC gaming, so it's a real pleasure to celebrate PC gaming and PC game developers. So yeah, on behalf of the Arma 3 team back in the Czech Republic, yeah, it's great to be here. It's wonderful to have you. Thank you, Jay. So, I mean, right away, tell me a little bit about the big content that's coming up for you. Yeah, well, last year we were here, like you said, we showed off Tanoa, 100 square kilometers of South Pacific jungly terrain. The kind of place where you can walk in an hour for one direction. Ce vrei, frate? Na. Be finding something new. So what we're here o să vezi la Ubisoft și la Sony. Na. La PC games. What weapons and vehicles that they're going to have. We also have a little teaser trailer of the 4-player co-op campaign as well, and maybe also a little teaser at the end as well. Yeah, I mean, like the amount of content that you guys have been working on over the last 3 years is tremendous. I mean, a lot of games have a 3-year development cycle and then they release, but Arma 3
has been continuing development. Ăla nu e steagul României, e steagul gayilor. Da, și eu am crezut că e ceva, frate, legat de România, când am văzut prima oară în pieptul ăstora, dar din câte am aflat și eu, a fost ceva cu un atentat, au murit niște gay și țin doliu, e un fel de doliu, nu știu care e faza, frate, mai detaliat atât, mai exact. And the vehicles, which have been taking the most time over, we've been focusing Și on nu e doar albastru, e mov, albastru deschis, galben. Sunt mai multe culori. VTOL aircraft that can carry other vehicles inside them, they're so big. Then we have these little sort of nimble, light, fun to play with light strike vehicles, so you can sort of get your squad, pile in, and just jet around the terrain on those. I mean, the thing that's always amazing about the Arma games is that not only is this a ton of content for the game proper, but modding is obviously a huge part of Arma 3. How did you design the content with modding in mind? Păi ce s-a întâmplat, mă, Cristi, mai exact, frate? Starting with the terrain, maybe alone, all of the mods and game modes that you What the fuck happened? Atentat? Ce dracu s-a întâmplat? Nu prea mă uit la televizor, înțelegi? Nu. And the weapons and vehicles sort of complement that. They help players maybe create also new kinds of scenarios, because we have the structure and the composition of the terrains, these islands, these jungles. Bă, ești nebun, frate. And aside from that, I think the part of the world that we're exploring, the South Băi, Pacific, mâncați-aș gura ta, nu mai ești în siguranță, mânca pe nicăieri, frate. Te duci și tu să bei o cafea și intră unul și îl vezi ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. And I'm excited now to start off this world exclusive, the very first look at Arma 3 Apex. A avut ceva în special cu gay. Să înțeleg. Arma 3, a? Uite-mă, Vlade, Arma 3, frate, am mai putea să ne cumpărăm. Vlad! Nu e first person, e 2D, da. ...11 iulie 2016. Deci, Vlade... Jay, you snuck a release date in on us. Yeah, we might have seen the first announcement of our release date. That's the 11th of July, or July 11th, if we're going English simplified. I didn't even know what you said at Să mă piși pe religie, Oxedane. Iar shooter, da, mă, dar ăsta e diferit, frate, e mult mai strategic. Fa pariu că e mult mai strategic. Băi, bro, sunt foarte multe jocuri care se vor lansa anul ăsta, frate. Paolo, cel puțin de la Ubisoft sunt vreo 3 care îmi plac și aș vrea să le cumpăr. Îți dai seama că mai sunt și alte companii care lansează jocuri anul ăsta. Ai văzut ce e la finalul anului? E nebunie. Few gigabytes coming down the pipe right now. That's awesome. So, I mean, mods could be part of the official launch date now. Well, exactly. We have a few weeks. You can kind of get on board, help us with our, I guess, beta testing. Dubii, sunt în dubii. Sunt în dubii, nu știu ce să-mi iau. Frate, cred că iau o monedă, mă jur, și dau așa cu ea. Să vedem, poate îmi iau ori Wild Run, ori Arma 3. Arma 3, știi că am mai vorbit noi de Arma 3. It tries to answer the question, are there robots on Europa? Let's take a look at Turing test. Bla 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 bla. Trebuie să vorbești cu echipierii, da, frate? First person puzzler set on Jupiter's ice moon Europa. We started with a common science fiction question. Is there life on Europa? O să vezi, mă, Sherry. Stai să se facă, să se coacă. Salut, Black Gaming, cum să nu te mai știu, frate? So we're telling a science fiction Dragon story. Lord. It is really fictionalized. Frate, am auzit, nu știu sigur că nu m-am jucat jocul, dar am auzit că e foarte dezvoltat în materie de gameplay.
The original prototype was really cool because what happened when we saw people play it is they instantly understood what was happening and they understood the mechanics of the game. Bagă la randomizer, tare. Mersi de idee. You can just play it. You learn through the Hello people, my name is PewDiePie! Salutare PewDiePie! in terms of design. Păi să mă anunț ce pică și ce ne luăm. Frate, îți dai seama că te anunț. Deci te anunț pe bune și vreau să vorbesc și cu Virgil, că și Virgil a vrut să-și ia. Și vorbim ce joc să ne luăm. Salutare, Wild Rus! Acer! Sherry, nu știu când băgăm CS, frate, n-am mai intrat de mult pe Steam. Trebuie să accept și cererea lui Vishera, n-am mai intrat, frate, că nici nu l-am instalat. Nu știu cât voi ține Windows ăsta, s-ar putea să-l instalez iară, de asta nu fac prea multe planuri de acum. Nu știu de ce, dar ăsta seamănă foarte mult cu Portal. Ha? Voi ce ziceți? Puzzle. Da, Black Gaming. Wow, a fost de ceva timp, frate, n-ai mai trecut de ceva timp aici. Windows 10, frate, dar aș vrea să-l reinstalez, nu știu, nu... Trebuie instalat pe alt hard, am un SSD de la Kingston, de la simplu și am un HyperX de la Kingston, un alt SSD pe care vreau să bag Windows-ul și să rămână pentru PC-ul ăsta. Înțelegi? Deci eu acum Windows-ul l-am instalat pe alt SSD. Just a beautiful video piece. Thank you so much, Bulkhead and Square Enix. Our next guest taking the stage is here to talk about how scary it is to drive across. Oh, e 1.900.000 să moară, baby. Ce PC au? Cine? Opa. Bunăciune alert. Bunăciune alert. Every level you visit is procedurally generated, and you have to manage your fuel, your weapons, and other supplies by making. Eu aș pune pe asta, dacă aș fi acolo. Ei, nu te supăra! Ia, du-te puțin până la liniile alea roșii în spate. Cu fața spre ele, bineînțeles. Du-te spre ele puțin. Și după aia zice, ok, iată, abia s-a întors. Voiam să se întoarcă mai mult. Întoarce-te puțin mai mult, please! Glumesc, fraților, cred că e în regulă, nu cred că deranjează pe nimeni. Că na, I'm fucked up in the membrane, man. Cristi, păi na, trebuie să gândești foarte mult să fii original, știi? Să nu mergi după clișee și pana mea și e mult de muncă. E mai ușor să te uiți la altul, să vezi ce a făcut, după aia să împrumuți de la el și să creezi propria ta poveste. Că na, de asta e vorba aia, nu e nimic nou sub soare sau nimic nu a fost original. Totul e inspirat de undeva și niciodată nu va fi nimic original. Mai am Skype, dar nici pe Skype n-am mai intrat de ceva timp, că nici pe ăla nu mai am instalat. Once again, that was Overland. Coming up next, știu, we have a game with extremely high ambitions. Waldrus Acer, vezi că am la despre pe canalul meu de YouTube, la secțiunea despre, ai acolo toată lista cu componentele PC-ului meu. Capture in-game from a pre-alpha build. So many choices, so little money. Yeah, I know. I know. Băi, No Man's Sky, frate, ce s-a auzit de No Man's Sky? Îți construiești navă?
Băi, bănuiesc că merge bine live-ul acum, nu? Față de cum mergea înainte, cred că merge extraordinar, pe bune. Că mie mi se mișcă super marfă. Se pare că chat-ul ăla, frate, mânca foarte multe resurse. Dual Universe. Black Gaming, nu am Steam-ul instalat, frate. Talking about what we just saw. Let's welcome from Nova Cork, Jean-Christophe Bailly. Hey, bonjour. Welcome to the stage. Thanks. Now, right away, I mean, there's so many elements that we're seeing in that trailer. Minecraft în What is spațiu. Dual Universe about at its core? True that. Okay, so it's Se numește Dual Universe. Wildrus Acer. dream that I have as a gamer, and I think I'm not the only one. Is to build, this online. Asta e francez, frate, deci se simte în accent, plus că îl cheamă Jean Maurice, sau cum îl chema. So that's not a very new story. I mean, there have been a lot of games before. Da, nu este No Man's Sky. As you see in the video, the first thing is A that fost you can really amânat build No things. Man's Sky, You can build frate. your ship, you can build your space station, you can build your house, your city, you can actually harvest minerals from the ground in the planets. Everything is editable. We've done a voxel technology to do that. The second thing, which is very important, is that all this takes place in what we call a continuous Wildrus Acer, da, frate. Te poți uita în playlisturile mele de pe YouTube, că sunt acolo multe jocuri, frate, pe care le-am jucat live. Și offline, bineînțeles. Am jucat Outlast, i-am făcut chiar maraton pe Twitch. Adică am început jocul și l-am terminat, înțelegi, pe live. Și nu l-am mai jucat până atunci. A fost totul live și pentru mine, experiența. How does Dual Universe fit in with those? How does it contrast with them? There are a lot of aspects of the gameplay we have that you will find in other games. Bă, Vlade, să știi că ai dreptate, frate, pe bune ai dreptate. Dar nu se compară, bro! Lasă-mă, nu mai îmi da sugestii, frate. Te rog, că nu știu ce să-mi iau, să mor eu dacă știu. Na, Black Gaming tot 30 am, frate, n-am făcut încă. În august No Man's Sky. And people are able to create this collective story together. And we've put a lot of emergent gameplay also in this. So you can create political systems, you can create your economy, you can create your organizations, and a lot of things like that, so that people can really build up anything. So, I mean, you're talking so much about player-to-player console interaction. gaming. How do you keep everyone together? I mean, I assume that the universe is going to be da. large. It's just sort of classic in a space sim. Wildrus, da, cum să nu, frate. Am așteptat jocul ăla cu sufletul la gură, ești nebun? Based on the technology you unlock, you will go further and further. Salutare, so there's no limit to Strix! the size of the universe, but there's a limit to how far you're going to explore it. E The other thing is that exclusiv we are pentru concerned PlayStation about 4, nu e pe PC. creating quality content because we Vișera, don't create welcome back, man! So the idea is that every force we put in the game, we put also a counter force, so that we have equilibrium emerging between the players. That's So you don't just have some weird break where the only correct thing to do in the game is do mining or something like that. Players are going to choose what they like and what they don't like, also through the markets in game. Am văzut și Titanfall 2 trailerul. Aoleu, Doamne, câte jocuri! Ia le pe toate, păi îți dai seama că într-un final, frate, o să le iau pe toate, că n-am cum să le las în urmă. Sunt prea multe care îmi plac. Nu poți să le iei pe PC pentru că nu e pentru PC, e exclusiv pentru PlayStation 4 Wildrus. Știi de ce, Strix, nu? Pentru că mâna de lucru e foarte ieftină în România, frate. Gratis. Nu se poate, nu am curent, Radu, Vișera, oh my god. And you can also start to create an organization like, Pirate Guild or something, and recruit and start to role play on this website. We're going to launch that in a couple of weeks. That's awesome. I mean, having the community focus, always so important in this sort of game. And I'm really excited to see what Dual Universe brings as well. Ladies and gentlemen, Jean-Christophe Bailly from Nova Cork. Jean-Christophe! Thanks for talking to us about Dual Universe today. Bă, băieți! Now, coming up next is not exactly a game. It is about the tools of the trade for gamers. It's time for us to take a look at a video that celebrates the mouse and keyboard.
What makes PC gaming different? It's S-a the mouse terminat? and keyboard. I mean, The mouse and keyboard. The reason why we even have point-and-click adventures, RTSs, action RPGs. I mean, even FPSs. The mouse is our eyes and our aim. It's an extension of our reflexes. It's all about freedom and customization. PC gamers care about what's under the hood. They care about how it all works. Da. You've got people who are passionate about the type of mechanical key switches they use. Ăștia sunt de la Razer, nu? Parcă logo-ul ăla de la Razer e? The tilde, hands down. Just imagine PC gaming without a mouse and keyboard. When I'm playing Bastion in Overwatch and raffle stomping newbies, I need the precision that only a mouse can give me. Yo, Mihai nu știe lumea de E3, frate, sau probabil se uită pe canalul oficial, nu? De asta l-am și pus jos, poate e mai simplu pentru unii să se uite acolo. Speed. Înțelegi? Letters. Clicking. Te duci And this is a particularly apt segment because coming up next, we have the sequel to a console RTS called Halo Wars. Joining us from 343 Industries to talk about Halo Wars 2. It's Halo Wars 2. Damn! Damn, pe bune! Deci o să-mi iau, trebuie să-mi iau jocul ăsta. Come join me on this awesome Mi-a plăcut foarte mult Halo 5 pe Xbox One. You're making Halo Și cu Wars 2 siguranță and e it's going to be on PC. Tell me about how that is just the awesomest decision you've ever made. That could very well be the best decision I've ever made. So obviously, first Halo Wars, it's been a while since that. Still the best-selling console RTS of all time. But one of the big things we heard from people coming out of it, in particular PC gamers, is, well, this just feels like a natural fit for PC. Strix e greu de ales între Ubisoft și Rockstar Games pentru că ambele, frate, fac jocuri destul de bune, mie îmi plac, știi? Și nu pot alege, chiar nu pot alege. Yeah, on February 21st, 2017. Toți trebuie să evoluăm Wild Rose. Mai bine mă uit la tine, eu, Mihai. Mersi, frate, stai pe aici. Chiar vreau să ne uităm împreună, cel puțin la Sony, frate, de Sony, wow. Anul trecut m-am uitat singur, că n-am făcut live, dar am înregistrat offline. Puteți intra, mi se pare că și acum am salvat playlisturile de la Microsoft și Ubisoft, că cei de la EA nu m-au lăsat și cei de la Sony, mi se pare că am avut ceva probleme cu Content ID și pana mea, n-am putut uploada înregistrările lor. Big focus on tracer fire, making it very clear who's shooting at you, what you're shooting at. And really we like to call it internally an action RTS. So very quick to action and a lot of fun. Wild Rose sunt bine, bro. So there's some spectacular De ce n-aș fi bine? Some great effects. You know, at this point, Alegi Ubisoft? I think we're Păi, nu pot alege, bro, că și Rockstar au făcut jocuri bune. Uite, de exemplu, Max Payne 3, frate, e un joc care e foarte tare și vi-l recomand. GTA-urile morților, nu mai zic de GTA-uri care n-au spart cu catul, încă se joacă dracu din 2013 de la lansare, GTA 5 se joacă și astăzi. Și e în vogă. Sunt multe jocuri pe care le-au creat Rockstar Games și sunt tari. Dar nu pot lăsa nici Ubisoft-ul departe, chiar dacă am fost dezamăgit din cauza downgrade-ului făcut tuturor jocurilor cărora le-a făcut reclamă. Dar într-un final trebuie să vezi realitatea și să fii realist, pentru că se depune efort foarte mare să creezi un joc, nu e chiar atât de simplu, trebuie scenariști, regizori, actori care să dubleze caracterele, cei care creează caracterele, cei care le pun să se miște și să mimeze și să facă tot felul de... Frate, e greu de făcut un joc, nu e chiar atât de simplu și de asta, la final, trebuie să acorzi credite celor care muncesc să facă chestia asta, chiar dacă e contra cost într-un final. Na.
style RTS modes. Te uiți până la final, Mihai, beton, For frate. example, where you and I build our respective bases, we build our armies, and we go at one another. And for me, that's going to be one of those very classic modes. DJ Dani, e posibil să prezinte ăștia de la Sony 4.5 consola, noua consolă, sau cel puțin să vorbească puțin de ea. Și ar fi Caterinca să ne arate un nou God of War. Chiar aș fi foarte plăcut impresionat dacă aș vedea cel puțin un mic de tot, un mic trailer, un mic teaser. Deși aș fi și mai uimit dacă aș vedea The Last of Us. Wow, deci, vai de capul meu, dacă băi, nu cred, mă. Dacă ne arată un nou The Last of Us, fa pariu că o să se ridice lumea în picioare, o să zbiere, o să urle, what? Împreună cu mine, o să aplaud în picioare, mă jur. Atâta timp cât nu spamezi Wildrus și nu înjuri pe cineva, frate, nu-ți face nimeni nimic. Tu ce aștepți? Frate, aștept Sony-ul și Ubisoft-ul și Microsoft-ul. Le-am așteptat pe toate trei de astea, le și fac live, mă. Înțelegi? Și am așteptat și Ubisoft-ul și EA Games, în pana mea, dar n-am știut, frate, n-am știut că ieri au fost. Că dacă știam, băgam și cucu, făceam de ieri live-ul. Thank you so much for coming out. Thank you. See, as I said before, you can never have too many RTSs, which is part of the reason why I'm so excited that we've gotten a chance to see so many of them come out here today. Now, coming up next, there is a game whose title I'm not allowed to say. They informed me that I needed to wait for him to say it, so in 30 seconds, we will be able to find out the title. Să-ți iei Alterate alt modem, frate, că e nașpa să prăpădești datele de pe mobil. Cred că ăsta e ultimul, s-ar putea să înceapă Ubisoft-ul. Wildrus nu dau Skype-ul și nici numărul de telefon. Nu. Și eu aș vrea să-l încerc straight și toată lumea care a dat dislike o să-l încerce. Stai liniștit. My bad, man. My bad, man. My bad. Sorry. Insurgency. Someone find me a bloody radio. Bloody radio. Bloody hell! You took the scenic route, didn't you? Yes, sir. Didn't you? You're clever, you bastard. Barrage. Da, știu că se zvonește, încă mi se pare că deja s-au apucat Game Hunter să facă filmul The Last of Us. Dubstep, răgăitul meu e ca dubstep-ul. E mișto, frate? Ăsta e? Mie nu-mi place. Hi, Ubisoft! Come on, man! What the fuck? Love those beautiful, different environments. Now, coming up next to announce a new game are the makers of Chivalry Medieval Warfare. Join me in welcoming Steve Pigott. Come on, man! Steve, I want to ask about your upcoming new game, Mirage Arcane Warfare, where I understand you're kind of taking the sword fighting combat from Chivalry and putting magic in there. Yeah, that's it in a nutshell. I mean, Chivalry was the first game we made. It was basically medieval time sword fighting, first person, multiplayer. What we've done is add magic into that mix and really add the magic into the sword fighting system. So basically in this game, you're just going to be chopping off heads with swords and blasting people apart with magic. And I mean, the thing that you took the time to talk about a little yesterday with me is that this combat it's very much so about watching the animations of your opponent. It's very deliberate.
Talk to me about how you design Pare interesant faza cu animațiile, să privești animația oponentului, adică să vezi când dă așa, să te ferești, să știi cum să pui sabia și să-l barezi. Ceva de genul ăsta a avut Uncharted 4 la final, dacă ați fost alături de mine sau dacă ați văzut finalul jocului Uncharted 4, chiar asta se făcea acolo, chiar lupta de final, bossul a fost omorât, să zic așa, cu sabia, adică a trebuit să te bați. Să fii puțin spadasin și trebuia să-i privești mișcările caracterului ca să te poți feri, că altfel te tăia. Și era mișto rău de tot, stânga-dreapta și dădea de mai multe ori așa pe aia. Foarte tare, mi s-a părut foarte mișto. L-a oprit că începe Ubisoft. Marcus? Anna, Marcus? What Marcus? Rachel, I was watching that. What did you do? I have to apologize. I'm very sorry. I know that you wanted to watch the very end of the PC Gamer show. You can at twitch.tv/PCGamer, but the Ubisoft press conference is literally about to begin, and I must Ubisoft! Come on, man! To be released. So head on over to twitch.tv/PCGamer to watch the remainder of that. There's just a little bit left, and keep this. Hi! Yeah! We're doing it! Și nu mai am suc, nu mai am bere, nu mai am cafea, nu mai am absolutely nothing! Ubi 30! Abia aștept! Shit! Întotdeauna au știut să-și vândă produsul ăștia de la Ubisoft, deci... Frate, investesc o grămadă de bani în reclamă, oamenii ăștia. Iar ce vedeți acum prezentarea e reclamă, frate. Uite ce intrare își fac. Queen, mă! Ascultați Queen! Wildrus, vezi că ăla nu e numărul meu de telefon și nu mai sună la numere luate de pe chat, că sunt la mișto, frate. Uite gazele! I see some ass over there! Mama, nu să împiedica, mă, frate, vreuna să cadă pe scenă acum live. Bă, s-a dezvoltat, mă, frate, industria gamingului într-un hal fără de hal! Și-mi place la nebunie. Îmi pare rău că n-am nimic de ronțăi pe aici, băga mea și cucu. Copyright incoming! Nu o să rămână salvat, frate, că na, dacă o să mi-l lase YouTube o să rămână, chiar dacă are copyright, mă, el. Dar e bine că ne lasă să ne uităm acum live la el. Hei, hai să vedem ce se întâmplă la Ubisoft, că sunt what? Cântă la fluture! I see some great asses over here. Aceeași prezentatoare ca anul trecut, cumva? Salutare, Darius! Hey everybody, thank you. Wow. Da, mă, da, e aceeași. Oh my God, you guys are awesome. You guys are awesome. You guys were confusing and awesome. And my mom has those boots, by the way. She wants them back. Ladies and gentlemen, you know when you see a dancing crab and a baby bird with a paper collar that you could only Just be Dance at the Ubisoft E3 press 2017. conference. Welcome. E dat la buci? Dancers, can Nu you vreau guys să bring it up vorbesc for a despre second? asta, Just nu gather around. comentez. Get behind me here. It's a special year, and I want to take a moment to do something that's going to feel a little incongruous and Uite ce potentially even obosite uncomfortable sunt. for some of you. There's Săracele. no smooth or easy way to do this, but we all felt really strongly when we were rehearsing today. Îmi that we place needed de to say this. girafă. So before we start, Uite-te la girafă, are ochelari de ăla, știi? O to lentilă. the people affected by this weekend's tragedy in Orlando. Our hearts
the hearts of everyone in Paris, Vișera, ce-mi pare rău, frate, papa, frate. Are with you. And now, I3, Darius. Wildrus nu mai suna, frate, la numere, deci fii atent, ți-o spun pe live, ți-o spun eu, nu mai suna la numere de pe chat, te rog, că nu sunt ale noastre, sunt fake-uri. On my right and a candy cane on my left. I'm going to make a very hard right turn and get into the fun stuff. Thanks for coming on, guys. Dance away. Dance away. Poți să vin cu negresa în pat? Da, dar să nu faci firimituri. Was courtesy of the Movement Wizards at Just Dance 2017. Just Dance has always been at the forefront of innovation, bringing its experience to new devices and also introducing the world to the first dance-on-demand streaming service with Just Dance Unlimited. And today, Ubisoft is pleased to announce that Just Dance 2017 will be coming to all video game platforms and PC in October and to the Nintendo NX next year. Yes. Your life is not complete until you have a lion singing at you out of your television screen. Hello and welcome to everybody lucky enough to be sitting here in this theater and even luckier enough to be watching at home around the globe because you have snacks and you probably didn't shower today. I am Aisha Tyler. Some of you probably didn't shower either. There's no judgment here. I am Aisha Tyler and I'm standing in the historic Orpheum Theater in vaguely beautiful yet faintly Salut, Gabi! Mă uit la I3, frate. Conferința celor de la Ubisoft. It's true, right? Cu voi! It's underneath everything. And the badges are on everyone's necks and the smiles on everyone's faces can only mean one thing. It is E3 conference time. Now, 2016 is Alterate, a nu mai da, frate, numere de telefon, ești zilău. It's my 5th time hosting this conference. Yes. And you all know what the traditional gift is for a 5th anniversary, yeah? That's right, my friends. Wood. Or girl wood, if you choose. Let it wash over you. Now, they always ask me, like, why do I continue to do this conference in the face of the overwhelming internet love that I receive? And it's not the money, I'll tell you that. Ubisoft is French. Tare, bravo ei! Anul trecut și-a primit multe vorbe nașpa din cauza faptului că nu a prezentat cum trebuia și văd că și anul ăsta e aici. I play these games, I adore them, and I love being a part of the excitement that comes with revealing new games to the world. Every day, every year when I do this, I'm like a kid in a candy store. A really large, slightly masculine kid in a candy store. And speaking of excitement, it's Ubisoft's 30th birthday. Da, frate, nu mă interesează, Andrei. Yeah, give it up for Ubi. Ai făcut o treabă bună, sănătate, bravo. Mă vezi pe mine agitat sau ți-am zis ceva? Stai liniștit, frate. E tot în regulă. Ubisoft has been flexing its creative muscles, giving its teams the freedom to push boundaries and create games that are memorable, fun, and sometimes a little crazy. So, enough talk. We're going to hit fast forward right now and get straight to the game. Hai, începem jocurile! Remember our next title from the end of last year's show, When it blew your fucking mind. Fucking mind! Asta îmi place de ei, că nu-și cenzurează limbajul și e tare rău. Alt joc pe care vreau să mi-l iau anul ăsta. Fuck! Câte jocuri, frate, sunt. Hai să vedem. Wildlands, băieți. Știu că avea o melodie mișto de tot. Cânta pe fundal. Anul trecut. Fuck, bă, am emoții, mă, voi sunteți nebuni, am emoții pe bune. To follow me or oppose me. If you follow me, I feed your families, give you shelter, medicine, and jobs. Fucking chat. Shield you from the tyrants. Allow La Santa Muerte to protect you from death. I give you power. I make you rich. But most of all, whoa, I let you rule like kings. But for those that oppose me,
I have only one thing to offer. A promise. Muerte! To take everything you love and destroy it in front of your eyes. Ăla era acid sulfuric. Deci ăsta să înțeleg că e bossul, nu? Într-un final, el e personajul negativ. Casa de Dios. Uite, Vlad, de poftim. Uite ce ne fac ăștia, frate. Mob. Hai mă, nimic, niciun gameplay? Please, God, please! Show me a fucking gameplay, man! Trailer, trailer, trailer! Ia uite ce faină e Columbia! In Bolivia, the coca leaf is core to the culture. It's found in every gas station, every hospital, and every town square. And they use it for a variety of things, like treating nausea. Trebuie să aibă story, frate, că dacă n-are story, to a refreshing energy drink. But it can oricum also într-un be final used se va termina în to make cocaine. shooter, e shooter So jocul. we asked what if. Să sperăm că povestea e bună. What if a Mexican drug cartel moved in, took over the entire country, seized all of those coca resources to become the #1 producer of cocaine on the planet, effectively turning Bolivia into a narco state. This is the world of Ghost Recon Wildlands. And you? Well, you're the ghosts. The elite Să fiu patron la spec ops Ubi? drop Nu, deep frate. behind enemy lines to create chaos and În disrupt primul the rând că alliance n-aș avea cum, between știi, a sunt corrupt foarte realiste, local astea, government astea sunt vise and the care nu se Santa pot Blanca cartel, împlini așa ultimately ușor, mai going ales la after their vârsta mea. leader, the vicious El Sueño. N-ai cum. Hi everybody, my name is Dominic Butler. I'm the lead game designer for Ghost Recon Wildlands. Now, Ghost Recon Wildlands is the very first military shooter set in a massive, dangerous open world that you can play entirely in solo or in up to 4-player co-op, with beautiful environments set across a variety of different ecosystems that will challenge and influence your gameplay at every step of the way. All of this takes place in the largest action-adventure open world Ubisoft has ever done. Now, in the gameplay we're about to show you, the ghosts already have a target. His name is El Pozzolero. He's known as the Stew Maker because he makes the bodies disappear. Now, the ghosts know that their target is in a large Santa Blanca camp somewhere in the San Mateo province, but they don't know where yet exactly. And because Ghost Recon Wildlands gives you the total freedom of choice to do what you want, when you want, we put the power back in the players' hands to achieve their objectives their way. In this case, the ghosts know that their target has some vital intel. They want to take him alive, so they've opted for a tactical extraction. Let's go get that intel. Salut Real 2013, frate, nu mă interesează meciul. Crede-mă. I'm a fucking gamer. Here we go. The intel we need supposed to be in this Uite mă, Sicarios gameplay, house. frate. Looks like it's upstairs. Copy that. Need any help? Nah, I got this. Okay, I'll take a look around. RaduL! Try to keep it stealthy. Find El Pozzolero's location. Uite cum e gameplay, frate. Fiți atenți. There's one right there. Oh, gotcha. I'm in.
Oh shit, I've been spotted. You good? Yep, got it. Just moving upstairs. Alright, let's see what we got. Îmi place cum trece de la third person la first person când pune ținta. Asta chiar îmi place. Okay, I got the intel on El Pozolero. He's in a camp up in San Mateo. Cool, how far is it? We could use a ride. You got a car out there? No. Salut, You ready to fly? Caneca. Let's go. Salut, Marius. You got it. Sper să înruleze. DJ Dani, eu sper din toată inima, According to frate. the intel, the camp should be near this cliff. El Pozolero is a high value target. He's going to be well protected. There's a camp. Oh, damn, this one's gonna be tough. Yeah, we could definitely use some backup on this one. Hey, you guys need a hand? Right on time. We're going after El Pozolero. We're at the east of the San Mateo base. Got it. We are on our way. We're approaching the camp from the west. We'll meet you there. Copy that. I hear this El Pozolero guy is supposed to be a hard target. How bad does it look? See for yourself. Oh, damn. Looks like a whole lot of trouble. Sunt câțiva. Can you get him? Roger that. One less to worry about. Okay, we're splitting up. Weaver, can you get to a good sniper position on the south side of the camp? No problem. Alrighty, I'm moving in from the other side. Copy that. We're moving in from the train station at the east end of camp. Se joacă în echipă. Asta am înțeles și sunt în locații diferite. Enemy spotted. I got eyes on a sniper. Wait for my signal. Got it. Now. Tango down. Let's move. Nu știu dacă o să aibă multiplayer jocul ăsta. Okay, wait a minute. I hear something inside. Two guys. I got the one on the right. You ready? Ready. Go. Da, o să fac, frate, serie cu asta, îți dai seama, Okay, I'm gonna categoric. deploy the drone and see what's up ahead. Serios, Andrei? Serios, Andrei? Looks like an old town that Santa Blanca's turned into a base. Oh man, there are guards all over the place. That bad? Yep, be careful. One down. Suppressor on. Și-a pus, frate, amortizorul. Alright, let's see what's in this big building. Okay, I got him. Red gloves, gas mask. He's got guards with him. Got it. And another one down. I'm moving through. Exact așa s-a auzit. Gotcha. Okay, I'm close to the building. I'm trying to find a way in. You saw anything else? Oh man, I think he was dissolving somebody. Like in a can of acid or something. Yeah, looked pretty nasty. Come on, guys, let's move. All right, all right. I think I found my spot. Nearly there. Careful, there's more of them the closer you get. Only one left. Okay, I'm in position. I have 3 tangos in front of me. Weaver, you think you can help? I got it. Going in. Don't let this guy get away. I see him. We'll talk about nightmare fuel. Call us if you need us. Don't worry, man. I got this. Suppressor off. De ce, mă? He spotted me. Guys, I'm spotted. El Pozolero's running. Going after him. Where is he? Where is he? Get out of the way, man. Okay, he's in a white SUV heading for the east end of the camp, following on a bike. Deci dacă scapă, trebuie să-l alergi și trebuie să te folosești de environment, adică să-ți cauți o mașină sau o motocicletă. În cazul ăsta a găsit o motocicletă, sper să fie așa, adică să se prelungească acțiunea în caz că ratezi, în caz că a eșuat misiunea, să nu se termine, you failed.
Să-l alergi, frate, să-l prinzi. Uite cât de tare a fost faza aia. Weaver, are you okay? I'm good. Frag it. I'm pulling out. Ia uite, ăsta rămâne pe aici, săracul tare. Down to bite, guys. I'm on my way. Ghost Recon Wildlands se numește, Darius. Stop moving. Okay, guys, I'm clear. Out of the camp, on the road. Where are you guys? Let me know you're... Damn, the whole place is going up. All right, I'm heading for the chopper now. Damn, he's trying to ram the car. I gotta hit his engine. No, I'm trying to slow him down. What? Help is on the way, guys. I'll run this train. Oh, pe unde a intrat ăsta, căcat? Okay, getting in. Băi, ești nebun, merge și cu elicopterul, mă? Da, frate, o să fac serie cu el, îți dai seama. Hang tight. Oh, no, he's not stopping. Oh, man, come on. I'm trying. He's a tough one, this guy, huh? Deci dacă eram eu acolo, dacă nu trăgeam continuu, frate, toată muniția. Nu stăteam să pun întâi ținta pe el. Acum e fix mașina în mijlocul ecranului. Nu, frate. Îl nenoroceam. Unde se ducea? Da, Iosif a început Ubisoft. Și a început cu Wildlands, direct, cu Ghost Recon. A trecut motocicleta pe sub mașină, tare detaliul ăla. El conducea, mă? Hurry up, we got cartel reinforcements incoming. Up you get, and in you go. Adios. Let's get the hell out of here. Adios, amigos! Clar se joacă, am impresia că se joacă pe consolă. Că nu prea pune ei ținta bine. We are clear, gentlemen. Nice work. That was a tough mission. Oh my god. That was close. 4 ore și 40 până la SONY! Yeah! Stăm, frate, stăm aici. We gotta do this shit. În cauciucuri să-i tragă. Anul ăsta Darius o să fie lansat jocul. O să mă duc, revin. Head over to ghostrecon.com right now for all the A latest început news să and gameplay plouă la mine, videos. shit! For those of you here at E3, please come by the booth. We've got 4-player co-op demos and we would love for you to try it. We want to get your feedback. Ghost Recon Wildlands will be released on March 7th, 2017. Thank you. Have a great show. Crime in the United States is escalating at an alarming pace. The statistics are staggering. Urban centers are oversaturated with violence. And the wave of criminal activity Tot ce sper e să nu mi se încheie transmisiunea live din cauza ploii. Ce joc e ăsta? Futu-ți musca, mătii! Civilization is being pushed to the brink. To stem the rising tide of violence and re-establish order, extreme steps must be taken. Ce joc e ăsta? Can you help me? 7 martie 2017 l-au amânat. Slavă Domnului! Nu trebuie să-mi cumpăr anul ăsta jocul, yes! Yes! Ideea e că nu aveam bani pentru ăsta, că vreau să-l iau. The team Merci, put Strix. together a trailer. We just took some stuff from Snowdrop and said, make cool trailer, and that's what it puts out. So that's kind of the way that goes. But all that chaos, all that scary stuff is totally true. Thankfully, the Coon is up to the occasion. And who better to defend the town of South Park and really Colorado and really the world than superheroes or kids in superhero costumes. So, like the Coon, I need some help from some friends. Please welcome Trey Parker and Matt Stone. Oh my god! They killed Kenny! Shit. A
comfy couch. This is sweet. I had it brought Finally, in. we can sit down. I know, it's an exhausting walk all the way from there. So, let's talk about the story. Everybody wants to know what's going on. Salut, Cosmin. Nu știu, frate, rămâne de văzut. Yeah. Pretty soon. Well, it really... Gabi, o să stau până când se termină live-ul, frate. Live-ul de pe Twitch, adică la modul când o să se termine și conferința de presă a celor de la Sony. Undeva pe la 4-5 dimineața, cred. Rămâne de văzut. La miezul nopții. It's like the next day in South Park, and the kids have sort of switched up, and now they're playing superheroes. Right? Yeah, and so we actually have a backstory that the kids have been playing superhero, but they got into a big fight about something, so they're in the Civil War part of their Strikes Red Dead Redemption, frate, e un third person din lumea aia cowboyilor. True. It's a true story. That's extremely true. But also, you know, we want to get into who you are as this new kid, and the fact that, you know, in Stick of Truth, you really rose to being cool because you became king. But in this game, they've kind of switched games, and so you're back to being a douchebag again. Right. So let's see how that douchebag was able to make it into Coon and Friends. Am școală mâine, știu, frate. Da, na, îmi pare rău. Dude, what the fuck? What the fuck? fuck? Ordinary citizen into the Coon lair? Listen, bro, we are all superheroes, and you aren't, so you can't hang out with us. Please do us all a solid and fuck off. Fuck off. Hey! Do not touch that! That device can blow up the entire Milky Way galaxy! Jesus, fuck! Mom! The new kid is trying to play with the cube of ultimate destruction! You be nice to all your friends, Eric. Be a good sharer. Good sharer! It'll blow up the fucking galaxies! Stupid bitch! Look, dude, we already told you, you can't play. You aren't a superhero. You don't have a costume. You don't have any superpowers. Freedom Pals are adding people to their franchise. We should be adding people to ours. This dork, like, wearing a little crown? Does this look like a superhero to you? Pet cu Cosmin, ești din low, frate. All right, have a seat, douchebag. Not there. That's Mysterion's seat. Not there either, stupid. All right, in order to play superheroes, you have to have a superhero persona. Then you can fill out your character sheet on Coonstagram. Do you have a Coonstagram page? Oh boy, you're not even on Coonstagram. Iosif Dan, ai punctat bine acolo, frate. So the first thing we need to fill out on your character sheet is your class. You know, what kind of superhero are you? Și eu aștept Watch Dogs 2, o să-l arăte, sigur. Speedster, yes, like the Flash or Quicksilver, I like it. Frate, Andrei, na, rămâne de văzut, nu? It was really important to us to be able to Fugi, Mihai. really create your own superhero. So that you saw on that UI that there are a dozen different superhero classes you can choose from. You mix powers from those classes and really make a superhero all your own. But what else is new in the Fractured But Whole? Well, I mean, that's obviously. I mean, I mean, it's definitely more of a. There's definitely more of defining your character and kind of. In superhero movies, there's always like the intense emotional center that like motivates why you have to go out and fight crime. So it's a much, as you can already tell, it's a much more spiritual. It's a more spiritual. It's more spiritual game. It's much more about. There's actually a part of it that I'm really proud of where. There's a David, gay fish până să termină eventul, frate. E 3. He loves fish sticks, and the gay fish actually wants you to help him get his mother into heaven. Găbiță, frate, eu zic să te duci la școală, frate, lasă live-ul, că... You're all acting like this shit's regular. Shit is hard. This shit is hard. It was hard. I hope you all saw the Kanye. Imperia, da, văd ce scrii. You didn't see the Kanye thing, that won't make it. Văd. Ce bine e vacanță, Vlade! Știu, frate, e marfă. E marfă să ai libertate, e tare rău. E prima oară când urmărești un live super beton și ai avut și tu pe unghiile mele să vorbești pe live, ceea ce nu se întâmplă prea des, știi? Multă lume doar stă și se uită, nu vorbesc. Bă, mi se zbate ochiul stâng, ce înseamnă asta?
Îmi iau un pumn în el? You looked in the mirror and you felt alone. And that's when it happened. A loud noise. You swore you could hear your mother calling for help. You left your room. You left your room. Deci peste o săptămână, Andrei, iei și tu vacanță. But then you finally reached your parents' door. And what you saw when you opened that door changed your life forever. They have It led sex. you to fighting crime. You were too late. Because when you opened that door, you sasaw. Tensiunea, Radule, tensiune! Îți dai seama, frate, deci eu aștept în pula mea, ești nebun, aștept Sony-ul cu... Oh my god, n-aveți idee, frate, cât de... Anul trecut nu am fost prea impresionat, băga mea și picioarele, cu Sony. Mi-a plăcut că au arătat un nou gameplay din Uncharted 4, mi-a plăcut că în sfârșit, frate, lucrează la The Last Guardian, dar surprize nu prea au avut. Anul ăsta sper să aibă niște surprize cei de la Sony și să șocheze, frate, să facă în așa fel încât E3-ul din 2016 de anul ăsta, frate, să fie al lor, să-l domine, frate, cu o surpriză de asta puternică și o surpriză foarte puternică ar ridica lumea în picioare, aveți cuvântul meu de onoare, că lumea s-ar ridica în picioare dacă ar anunța sau ar da un mic teaser despre The Last of Us 2. Dacă ar prezenta un mic teaser despre jocul ăsta, fac pariu că toată lumea, inclusiv eu, m-aș ridica în picioare și aș aplauda. Pentru că știți bine ce joc a fost The Last of Us, ce fel de jocuri sunt seriile Uncharted și nu are rost să discutăm cum ar arăta și ce poveste ar avea The Last of Us 2. Clar! Nu! Wow! Dacă o să fie o surpriză de genul popune, o să fie nebunie și... Wow! Sunt speechless dacă o să fie treaba asta. Dar îmi fac și niște idei acum și e posibil să rămân foarte dezamăgit când o să văd că nu o să fie, deși am o vagă impresie că o să prezinte, frate, un The Last of Us 2. Nu știu de ce. Am impresia. Vlad, să știi că Uncharted 4 m-am gândit și eu la treaba asta, că e posibil să fie cu fiica lui Drake. Și nu e doar o teorie, e posibil pe bune să fie treaba asta. Știu, dar presupun Strix că te-ai uitat la gameplay și știi ce fel de jocuri sunt. Cu Eli la maturitate și asta e adevărat. Și asta e adevărat. Rămâne de văzut. Haideți să vedem, că sunt curios rău să-mi bat picioarele. Acum sunt aici, pot să urmăresc, nu am niciun fel de problemă. Ideea e că între Ubisoft și Sony o să plec să mănânc și o să vă las singurei aici puțin. Puteți să vă duceți și voi să ronțăiți ceva, probabil dacă găsesc ceva pe jos, un fel de fast food, ceva junk food, o să aduc aici și o să mănânc pe live, pentru că, sincer, n-aș vrea să ratez nici discuțiile celor de la Twitch. S-a bășit. Mastering space and time makes a huge difference. I can't wait for you guys to get your hands on it. Let's bring it out with big volume. Bine, Imperia, bine. Helvis! Salutare, frate, de când ai mai trecut pe aici, de ceva timp? It's loud too. Yeah. It's a loud game. Yeah. So then we did all that, and now we do the business part. Business part. Oh, awesome. Mi-ai dat, DJ Dani, mi-ai dat o veste oarecum proastă, frate. Și sincer, m-ai demoralizat. Cum, Gabi, să nu stai, frate? O singură dată vezi evenimentul ăsta pe an. Și îmi place să-l văd live. Pre-purchase the game today, Fractured But Whole that is, and you can start playing Stick of Truth right away. Cu plăcere, Imperia. Just me, hello, my brother. Right? Într-adevăr, e mai interesant pe pielea ta să joci un joc. Categoric. Categoric. And then the
Sort of shows what the boys are fighting about that was the Civil War fractured butthole part of it. People want to know the release date probably too. Oh yeah. Yeah, What do you think it is? What do you think it is? I'm putting my money on Nu, n-ai pierdut, Mihai, nimic important. South Park. South Park. The fractured butthole will be released on December 6th. Nu e nicio panică, Sony. Dani, am citit sorry și am combinat numele tău cu ce ai scris. Sorry și Dani combinate sunt Sony. Oh, fuck me. Why did we choose this life? Why did we become superheroes? We dedicate our lives to fighting crime for one reason. To make $1 billion on a superhero franchise. Now let's go through the plan one more time. First, we start with the Coon movie. Then we do the Super Craig movie. Then Super Craig and Coon will join forces in the Human Kite movie just as we start ramping up Kenny's Netflix series. How come I have to have the Netflix series? I want a movie too. You have a movie, Mysterion. You're in the third Coon and Friends United movie after your Netflix series. Yeah, but he's saying he doesn't ever get his own movie. Do I get my own movie? Not everyone gets their own movie. This franchise plan sucks. If we want to make billions of dollars, then I think we should start with the Tupperware movie. Right, start with a black superhero. Marvel is making a black superhero movie. Yeah, now! They waited years to get to that. We follow their plan. We do all the real people first, and we sneak the black guy in phase 3. How about we just do movies starring all of us, like all the time? But then we're just rehashing the same old material. There's nothing wrong with doing the exact same movie to start a franchise. Okay, J.J. Abrams. Okay, so you're on Cartman's side? He just likes this plan because he gets 2 movies in phase 1. God! We have to just go with this plan. We don't even have 1 movie yet! How did it get to this? How did we grow so far apart? You go with the plan. Maybe we'll just go and do our own franchise. Yeah! Oh, you want Civil War? Is that what you want? Yeah, dude, Civil War. Fuck you. Fuck you. Get out of my house. We'll make way more money on our franchise. Go ahead. I bet you don't even get halfway through phase 1 on your franchise, DC Comics. We Happy Few, nu știu jocul, frate. Helvis nu prea am mai pus, într-adevăr. Dar sunt aici, bracu. Darius, nu știu dacă apar DLC-uri pentru Uncharted 4, dar știu că are multiplayer, adică se poate prelungi gameplay-ul după single player prin multiplayer. Ăsta e un joc. Ok, J.J. Abrams. If you have been playing that drinking game at home, you probably fell asleep on your computer. And now we move from the flatulent, prepubescent superheroes of South Park to the snowy, post-pandemic streets of New York in Tom Clancy's The Division. Thanks to all of you out there, The Division broke records when it launched earlier this year, and today more than 10 million of you have spent up to 3 hours a day hitting a steady supply of high-value targets and trying to get your hands on the best loot in the Dark Zone. Well, here to tell us more about what's new in The Division, ladies and gentlemen, please welcome Julian Garrity, Creative Director from Massive Entertainment. Hai, cu ceva știri, hai în pula mea că mă plictisesc de el. Gabi nu cred că o să ajungă niciodată. I'm not actually that short. No, you're actually taller than me without these shoes on. I'm sorry. I'll go with it. And thanks to all the Division players out there who are so passionate about our game. Yeah, it's a cool ass game, and you guys have been adding all kinds of new stuff to the game since it debuted. We heard just a little while ago about the Underground, so do you want to tell us more about what's going on with that? Absolutely. So, in Underground, you and your team will be fighting against a dangerous threat hidden beneath the streets of New York City. And every time you play, the challenge is unique. That means endless replayability and even better rewards the further you go. Okay, so, I mean, one of the coolest things about this game is it is open world, it is so robust, and you're making it more robust all the time. So are you going to tell us when we're going to get this new content, or do I just have to start taking bets? Zim că e free. I know, I'm big and I'm also pushy. Yes. I agree. Underground will be out June 28th on Xbox One and PC, and August 2nd on PS4. And this is just one of the updates we'll be releasing this year. Because for the Division team, this is a long-term commitment. We love this world, you love this world, and we're going to keep on making it better for you. That's awesome. I mean, you know, I've been in love with this game since you guys first debuted it on one of the shows that I hosted, and I'm really, really excited about it. Cool. And that's not the only thing we're going to tell you about today. We've got a little surprise for you.
To celebrate Ubisoft's 30th birthday, we're giving our fans 3 exclusive outfits to use in-game. Ghost Recon, Rainbow Six, and Splinter Cell. Căcat, nu mă interesează skin-urile, mă interesează să fie free. Come on, man. You get an outfit. Give me a free. Chad, you get the 3 outfits. Good for you, Chad. So, if you're a member of Ubisoft Club, all of these outfits will be 3 for you with the release of Underground. It's like smushing 2 or 3 or 4 games together that you love. Don't tell the other team. Live-ul ține tot evenimentul E3. Helvis. Well, I'm super stoked about running around Manhattan in trifocal goggles without getting arrested like I typically do. So we've got Underground, we've got dope new outfits. More? We've got one more expansion to talk to you about today. In it, you'll struggle to find meager supplies in New York and fight to survive in some of the most brutal weather conditions imaginable. It's a completely new way of playing the game, and you'll be able to play it very soon. Even sooner if you're on Xbox One or PC. Ladies and gentlemen, this is Survival. Yeah. Hai mă, serios, frate, nu e free? Eu așteptam să fie free, frate, sunt român, ce pula mea. Aștept chestii free. The blizzard was getting worse, but we had to investigate the rumors of a cure. În iulie, frate, în iulie îi dă drumul pe PC. Nu mi-e foame încă. E steagul gayilor, frate, just me. The storm took everything. No food, no water, temperature dropping. We are not alone out here. Come on, man. Yeah. In this world, it's hunter against prey. Go, go, go! He's out! Oh, căcat. Ce bâte a dat în ceafă, frate. The storm doesn't care if you live or die. What the fuck? Evacuation area at compromise. Prietenii tăi. But some of us will survive. E un joc interesant, fraților. Oricâte critici negative ar primi jocul ăsta, e un joc interesant. Te ține acolo, fraților. Deci, vă ține acolo, pardon. Uite, a furat ceasuri, ăla, era colecționar de ceasuri de agenți. Le avea la gât. Tare. Darius, ăsta e The Division, Tom Clancy. For Ubisoft, VR is the perfect technology for making gaming more accessible. And Ubisoft Montreal's Funhouse team built a game that just about everyone is going to know how to play the minute they put on their headsets. So, here to take us into the world of Eagle Flight, please welcome creative director Charles Houteau, along with 2 huge fans of the game, Paul Merlucky, inventor and founder of Oculus, and Jason Holtman, head of publishing at Oculus VR. Great job. Hello everyone. I am very excited to show you the game today, and even more excited to have you guys to play with us. Thanks for having us. We're huge fans of Eagle Flight,
Dacă o să ți-l cumperi acum, o să ai mult de muncit, frate, să ajungi la levelul la care au ajuns cei din care l-au cumpărat în martie, știi că îți trebuiesc multe ore de jucat ca să-ți faci un caracter, să-ți găsești itemele gear-ului pe care vrei să îl faci caracterului, că sunt 8 în pana mea. 8 gear items diferite. De sniper, de shotgunner, de mai multe. E mult de jucat. Mi-a făcut așa o poftă de Division, acum poftim. E bun, frate, jocul, e bun în morți lui, e bun, e un joc bun, frate. Până la urmă o să-mi iau și Season Pass-ul. Nu e free, băga mea și picioarele, că dacă ne făcea o surpriză, frate, era mișto să ne facă o surpriză acum la E3-ul ăsta, ca și al 3-lea update, frate, să fie free și era beton. Și după aia puteam să cumpărăm liniștiți expansion-ul, Season Pass-ul, dar uite că... cred că n-ar fi corect pentru cei care au cumpărat Season Pass-ul, nu? Pentru că ei au dat banii și noi l-am primit free. Dar, da, cred că da, asta nu e free. And they have to take it to the nest to score a point. It's a bit like football. They have to work as a team. La levelul la care am ajuns noi, RaduL, da, ai dreptate, pana. Maybe not the greatest analogy in the world, but you get the idea. Teamwork is key to succeeding in this game. Da, aici în Strix în jur de 30 de euro o să fie, frate. Și uită-te pe G2A sau pe Kinguin, să nu te uiți pe Uplay sau nici nu știu dacă e pe Steam, am impresia că e și pe Steam. Nu te uita pe Steam sau pe Uplay, uită-te pe G2A sau pe Kinguin, frate. Că acolo le găsești mai ieftin. And is making his way over to the nest right now. He's trying to stay low, using shortcuts, weaving in and out of the trees. Sunt fomolăi. Alleyways and tunnels wherever he can. Trying to stay out of sight of his opponents who are trying to shoot him. Oh, and he's been hit by Andre. And the rabbit is down. Charlie's got it. So the red team in possession. Oh no. Killed by Vicky. Who's going to pick it up? They're not far from the nest now. And it's Olivier for the blue team. Yeah! There's the nest. Are blue going to score first? Yes, they are. 1-0 to the blue team. Yeah, what up, guys? E interesant și asta pentru un multiplayer. Okay, remember, it's best of 3, so the red team need to score to stay in the contest. Oh, Vicky with the amazing steal and then flew right into the line of sight of Andre who took it from her. Joci cu porumbei. Into the tunnels. Joci cu porumbei și trebuie să furi iepuri. E un fel de capture the flag, ceva de genul. Someone's shooting at him though. Ia uite-mă cum fac. Andre staying low. Jason being wingman, backing him up. Blană. Over to the Pantheon there. Oh, great kill by Jason on Olivier. Oh no! But Andre has it for the red team. Strike. Lasă Steam-ul și Uplay-ul, frate, și Origin-ul și astea că sunt scumpe, frate. Axează-te foarte mult pe G2A și pe Kinguin, crede-mă, nu ți-ai țepe, nu țeapă, nu nimic, e tot în regulă. Să fii foarte atent să-ți iei jocul pe regiune, să nu fie blocat pentru Europa, că altfel ți-l iei și nu-ți merge să-l activezi. Eu l-am luat cu 1.600.000, frate, din Media Galaxy. And Andre's down, great shot of Vicky taking him out there. Vicky inside the Eiffel Tower, utilizing the thermals. Se duce prin turnul Eiffel. But Jason with the rabbit gets the final score. No! Vicky with the steal. Bă, ești nebun cum să uită, frate. Okay, poate să lovesc dracu față în față. Dau ochelari în ochelari în pana mea cu mișcatul ăsta așa. Pay safe, nu știu, e posibil să meargă. Eu am cumpărat numai cu cardul, am un card Visa și cu el cumpăr. De pe Kinguin. Sorry guys, you're gonna have to stop now.
For those of you here, you can come to the Ubisoft booth and the Oculus booth to try it out yourselves. So we'd love to come and see you down there. Thanks very much. Have a great E3. Hai, următorul joc. All right. Thanks to Palmer and Jason, Charlie, and of course the entire dev team. I actually got to play an early version of this game last year here at E3, and I'm not going to lie to you, it was like super alpha, and I peed a little. Like it wasn't even very good, and it was awesome. So this is going to be incredible. I really encourage you to check it out. Eagle Flight is going to be on Oculus Rift and all the other VR platforms this fall, and it is playable this week at the Ubisoft and Oculus booths. So get down there and do it. Now that we've seen some flying raptors soaring through abandoned city streets, Adi Jerdea. it's time to Salut, ascend frate. a bit higher in elevation. Dacă So like please înseamnă welcome salut, Ubisoft Red Storm's respecta. David Votipka. High five, low five, butt five. At Sorry. Ubisoft, VR is about more than just technology. Mamă, frate, ne-au nebunit ăștia cu VR-ul, frate, să-mi bag picioarele, ne bagă pe gât VR-ul ăsta. And exploring new worlds with friends. Sincer, eu sunt plictisit de el, eu vreau să văd în pana mea jocuri clasice, arătați-ne jocuri și gata, lasă VR-ul, mă fut în el. Tot stă și mâini. Și nimeni, frate, nu o să facă exces de VR cum face exces de PC în pana mea. VR is all about opening up the final frontier. 23 de euro, e season pass-ul. What the fuck is this? N-am fost atent, what is this? Captain's log. Stardate 2016.165. Starship USS Aegis is preparing for her maiden voyage. We've gathered some of the most decorated officers in the Federation to test her limits and to prove her place among Starfleet's finest ships. We're en route to a secret testing facility and are proceeding to our destination at maximum warp. This is amazing! Wow! Absolutely astonishing. When I walked in, I really wasn't sure what I was actually walking into. This is very cool. If I could have imagined what I would have wanted the Star Trek VR game to be, this is it! This is what we've been waiting for. Holy crap, this is amazing. I mean, it really is breathtaking. Băi, nu zic nu, frate, e fenomenal, e foarte tare, ăștia sunt actori. E foarte tare, bănuiesc că e beyond 3D. E beyond 3D, cu siguranță e super mișto să vezi, să ai căcatul ăla în față. Dar acum gândiți-vă și voi, să ai ăla pe cap tot timpul când te joci, să fie vară, 35 de grade afară, să fac și rime, că altfel o să te lovesc atât de rău încât o să te doară, și să-ți transpire ăla pe muian. E mișto, dar e mișto doar să te joci un demo sau să zici hai să văd cum e. E ca și cum te-ai uitat la un film 3D, nu te poți uita la multe filme consecutive 3D, futu-ți musca, mătii. Da, na. does not succeed unless everybody does their job well. Ship decloaking, activating shields. Okay, shields up. Shields up. I really did not want to lower the shields. While we were under attack, I was very impressed by LeVar playing that game today. He really had the language of Star Trek down. And they are transporting, Captain. It's like, yes, this makes you push the buttons. I will say I nailed being the engineer. That doesn't sound good. Băi, sper să se joace și fără VR, nu? Nu? For so long for the technology of virtual reality to catch up with where we imagine we should be and where we all want to go. Line us up for warp, please. We have full power. Ensign, as soon as you can get us the hell out of here, I'd be most grateful. This was really incredible. Salut, Andrei! Salutare, frate! As soon as you can. Bine ai venit la E3! It's your own Star Trek experience in a virtual world where you can hang out. Îți rupe ochii, Vlade, categoric. Da, asta nu prea pun bază în el, frate, pentru că obosești, bro, nu poți să stai cu aia pe ochi tot timpul. Și
Ideea e că dacă stai cu ochelarii aia pe ochi mai mult timp decât ar trebui, e posibil să stai numai acolo și aia să fie realitatea ta când îi dai jos, să nu-ți mai placă ce se întâmplă în jurul tău și să nu-ți mai placă viața reală, ci doar căcatul ăla. Te conectează, ne trimite într-o lume virtuală și ar fi nașpa în pana mea că e de ajuns că suntem de acum prinși în lumea asta virtuală foarte mult. Here is the man who was rocking a VR headset way before VR even existed, Mr. LeVar Burton. E ăla din nu. Here. Oh my God. Oh, this is so exciting. E grafică de VR? Ok. Slavă Domnului, că mă ofticam în pula mea. Welcome to the sofa I had installed here for precisely this occasion. Thank you so much. So it looks like Ubisoft got some of the old Trek band back together. I mean, like all of the old Trek bands and the new ones back together. So I have two questions for you. First of all, I know you have my email, so why no invite? But we'll talk about that after. And how did the game compare to being on the actual Enterprise? So here's the thing, right? We use our imaginations so much, right? When you're on the set, you guys know that. When you're operating the console, o să fie nașpa, știi? Straight. Nu mi-ar plăcea, serios. You're breaking all our hearts right now. I know. But here's the thing. You don't have to imagine in this game. You are existing in a completely rendered environment. You are on the bridge of a starship and you're with your friends. It's pretty cool. It's so amazing. So what was it like working with that particular crew? All of you having had real Enterprise experience. I know I can't let go of the fact that it's not real. Okay, yeah, I know. But it feels real. I mean, it felt real to us when we were doing it. Look, playing with Carl and Jerry Noapte bună, Iosif. Because, you know, we have this special bond that just like you will with your friends when you play. And here's the thing. We really had to work together to accomplish the mission. And what's more Star Trek? Sper să-l pot salva, Iosif. Sper să-l pot salva. E posibil să nu mă lase YouTube-ul, știi? Acum mă lasă să fac live-ul, dar nu cred că mă lasă să-l salvez. Dacă mă lasă să-l salvez, o să vezi mâine dimineața. Dacă nu, o să fie pe canal, înseamnă că nu m-a lăsat, știi? Right, and what people love about cooperative gameplay. Yeah, absolutely. Cosmin, păi e trabuc, frate. Dacă trag din ăsta în mine, gândește-te că o să-mi rup plămânul. Neața, Marius. Mersi frumos, Iosif. For the privilege, and so they said fine. For me, it took a minute for me to get acclimated because it was weird how I just sort of slipped into Geordie. It was like that skin, I just like put it right back on again. The lingo, the rhythm, the technobabble, it all, you know, started clicking in, coming back. Andrei, înainte să pleci, frate, în caz că o să pleci și nu vreau să uit, să-mi lași și mie link-ul, te rog, de la Limbo. Pe Facebook. Te rog frumos, frate. Că vreau să-l downloadez și eu și aș vrea să-i fac live. It took a moment, but I got the hang of it, and it's such a blast. I think that they really nailed it. The graphics, everything, it's so beautiful, but you will forget all of that. Right. Because the game 69 de like-uri. Console Gateway! It's so cool. Well, I can't wait to play this game. Preferably at your house. Yes. 70, come over and then we can play with like Brent and Jonathan Frakes and Michael Dorn. What are you doing? My feelings. Trabuc. No. Won't that be cool though? Yes. Nu că nu tragă mine, frate, nu o să fac cancer strikes. Stai liniștit. Ai văzut tu drac mort? Beton, Andrei. Perfect. It's very clear that I don't rank you by like many levels, so I will just say, make it so, number one. I love you. Oh, I love you too. High five, low five, butt five. I see you, baby. Shaking that ass. Okay, so. Salut, Pepi. What up, my brother? We've all imagined ourselves on Bine ai venit, frate, la E3. Ubisoft booth. The Ubisoft booth, and of course when it comes out this fall on all major VR systems. Serios? Nu mă, Vlade, nu mai zi de astea, frate, nu mai fă mișto, că vreau... Eu cred, frate, sunt naiv. Și mi-ar plăcea. Greu. Copt. Gata de cules.
Ăsta e For Honor, nu? Wow. Wow. Gândiți-vă dacă ar fi o calamitate așa în realitate, cât de nașpa ar fi. Ne-ar șterge de pe fața pământului în pana mea. Oricum cu natura nu te fuți. No, no, no. Dar nu fumezi, frate, pufă-i. De vreo o lună de zile. Păi na, zic tracks că m-am învățat, frate, și e mai bine, na. Zic eu. Băga mi-a și cucu, frate. Stați cu ochii pe Ubisoft atunci. Vlad, dacă nu e la mișto, credeam că e la mișto, dracu. Că na, la cât de calici sunt și ăștia de la Ubisoft. Nu mă așteptam în pula mea să fie free ceva de la ei. Asta e mujer! E mujer! I can see her body! Sunt 3, hai, vine și al 4-lea? De unde vine? Din pământ? Da, aceeași scenă în care se schimbă timpurile, în care se întâmplă acțiunea. Mișto de tot. Tare. Cu samurai, cu pana mea. Pare interesant jocul, să moară Bibi. Dar nu mi-au plăcut niciodată jocurile astea medievale, așa. Cu săbi și cu lupta corp la corp. Wow. Cât de tare a tăiat gâtul ăla. Știu că nu e ceva plăcut de vorbit de așa ceva, dar... Pana mea. A fost mișto cum i-a tăiat gâtul ăla. Ce țâțe mici are. Aia mă, Vlad, dă-o în pizda, mă. Nașpa, războiul e nașpa, oameni buni. E nașpa, se moare, frate, și se moare rău. E dureroasă moartea din război, să-mi bag cu... Uite mă, una cu țâțe mari. Vlade. Voi ai țâțe mari. Desperation drives us to war. It is trust that can end it. Apollyon and her Blackstone legions crave a world where trust is impossible, and the wolves among us can roam free. I'm Jason Vandenberg. I'm the creative director on For Honor. Last year, in our multiplayer reveal, we gave you the chance to experience our new melee combat system, the art of battle. Now, we welcome you to the world of For Honor. In our campaign, be united. In our campaign, join be the united. legions to drive your enemies from your lands. Voi știți cât se chinuiesc oamenii ăștia să vorbească așa? Vocea asta groasă, să vorbească exact așa, to store, to bring the empire. And as a Viking. Viking. Well, I think it's better to just show you. Deci o voce groasă așa nu ai de cântenaj. Ți-o dezvolți antrenându-te tot timpul, vorbind cu o voce groasă.
pe ton scăzut. Hey, my brother! Mă, David, nu știu cum ar fi, că n-am cum să mă pun în pielea a ceva ce mă depășește, știi? Mi-ar plăcea să fiu cine sunt, poate puțin mai bine decât sunt acum și cam atât, sincer. David, nu vreau să fiu creatorul a unui joc foarte celebru sau... No. Apollyon's war had taken us to the edge of extinction. Adi, când se termină evenimentul E3, cred că pe la 3 dimineața, 3, 4, cam așa. We would raid, but not Apollyon. Bine, Andrei, bine. Not yet. But they knew we were coming. Uite! Mamă, o ploaie de săgeți. Ce vedeți acum, fraților, se poate sau s-a întâmplat în realitate cu mulți ani în urmă, când ca bărbat, că noi, lumea în care trăim e pașnică acum și noi ne naștem pe lumea asta și suntem educați în așa fel încât să înțelegem că e pace pe pământ și că e un loc ideal de trăit. Dar în urmă cu mulți ani de zile, în trecutul nostru, nu era chiar așa. Te nășteai în lumea asta și erai pregătit de mic pentru luptă. Ți se punea o sabie în mână, erai obligat să lupți pentru țara în care te nășteai. Nu era o viață atât de plăcută. Iar femeile rămâneau în case cu copiii, iar bărbații făceau ce vedeți în jocurile astea. Că noi le vedem în jocuri poveștile astea, dar ele chiar au existat în realitate. Și sincer mă bucur nespus că m-am născut în era asta în care momentan e pace în pana mea, pentru că sincer n-aș fi vrut să-mi risc viața și să-mi petrec viața pe câmpul de luptă. Deși am auzit că unii veterani de război au prins în pana mea și 2 războaie și sunt încă în viață și pana mea, adică e crunt, frate, e crunt. Să nu ai viață liniștită și să știi că ai putea să mori în orice moment. Și uite cum e jocul For Honor. 4 ore până la Sony, mai avem de așteptat. Nu e nicio problemă, eu aștept. Elvis, uite că nu mă joc, frate, toate jocurile noi, că nu dispun nici eu de atât de mult buget. Știi că dacă aș dispune chiar le-aș juca pe toate. Și eu vreau să văd ceva nou, frate, de la Ubisoft, crede-mă. Ăsta l-am mai văzut și e ok că au lucrat la el și că au continuat să-l dezvolte. Pare ok, știi? Adi, frate, nu trebuie să rămâi cu mine pentru că merit, frate. Rămâi cu mine dacă vrei să vezi ce se va prezenta în continuare. Pentru că, vezi tu, noi românii nu prea avem acces la informația asta în materie de gaming. Probabil mulți dintre noi nici nu au știut că există un eveniment așa mare de gaming în lume, cum ar fi E3-ul, știi? Cum e și Gamescom-ul. Și de asta vreau să împărtășesc cunoștințele mele despre evenimente sau despre gaming cu voi. Și de asta sunt aici. Și nu rămân că vezi, Doamne, trebuie neapărat să fac eu live-ul și nu știu ce. Ci rămân, frate, pentru că și dacă nu făceam live, anul trecut am înregistrat offline evenimentul E3 și am rămas singur, stăteam singur aici în studio unde stau acum și mă uitam de unul singur la eveniment. Și tot la fel ca anul trecut și anul ăsta aștept Sony. Cred că toată lumea așteaptă Sony. Bineînțeles că am așteptat și Ubisoft, că și Ubisoft are multe jocuri în portofoliu și
Na, dar aștept să treacă ăsta pentru că For Honor, după cum am spus și mai devreme, nu e un joc care mă atrage foarte mult. Nu mi-au plăcut niciodată jocurile astea medievale în care hit and slash and smash and... Nah. Sunt lunare strikes reduceri pe G2A și pe King Wing. Trebuie doar să stai cu ochii pe ele, ok? Nu știe să se ferească. Nu e nicio panică, David! Vasi! Salutare, Vasi! Ba da, Vlad, e și un magazin. Să știi. Sunt oameni care au în posesie foarte multe jocuri și devin magazin. N-au cum să nu devină. My bad, oh, my bad. Valhalla. Îmi amintește de Mad Max. What a lovely day! What a lovely day! Savage! Kisama wa subete wo hakkai shita. My fortress is lost. My soldiers slaughtered. Soon I will join them. David, sper să mă lase YouTube-ul. Eu aș vrea să-l salvez, îți dai seama, dar nu știu dacă mă lasă YouTube-ul. Să vedem. Să vedem, frate. Sper să mă lase. Sper să mă lase. Aveți cuvântul meu că sper să mă lase. Crazy Gamer, seară faină și ție, frate. Ciao. Baftă multă. See you around. Băi, ești nebun, mi-a sparnă nou om, ca. Și încă mai are putere să dea cu sabia aia. Cu katana! I-a spart armura. A, căcat. L-a omorât. Brutal. Aplaudă lumea când înfige unul toporul în stomacul tău, în toracele tău, ești nebun? That raider showed us what Viking fury could do. The Great Raid, they would call it. And it... Aoleu, Vlade, iar începi, frate. Bro, hai să ne luăm dracului în 2017. Slavă Domnului că apare în 2017, yes! Și zic yes, că nu mi-l pot permite acum. Dar nu cred că o să-mi cumpăr jocul ăsta, nu știu, rămâne de văzut. If you are looking for something to give that very special someone in your life, For Honor will be available on Valentine's Day. Yeah, sweet, it's a nice gesture. What could be more romantic than dinner, drinks, and an all-night bender of epic warfare? Either you'll bond forever, or she'll move out in the morning. And if you're in LA, come by the Ubisoft booth to play For Honor. Now, for those of you watching at home, head to forhonorgame.com to register for the very next alpha that will come very soon, all right? Now, here to talk about catapulting of a completely different kind, please welcome producer at Ubisoft Reflections, Pete Young. Who? Star-Lord, man. Who? At Ubisoft, we get to tell all kinds of stories. Like how we can go from a massive AAA game like For Honor to GTX 1080, frate, din start, dar eu zic să mai aștept și AMD-ul, că s-ar putea să salvezi mulți bani cu 480 UX. Da, Mihai? Sorin, tu ai cumpărat-o pe negresă, pe creolă? And today, I'm really excited to announce that Bud is back. Cine e back? Who the fuck is back? Că n-am fost atent, shit. And this time, he's not just growing home, he's growing up. Growing up. Bud.
La finalul lunii, Mihai, la finalul lunii ăstea apare AMD-ul. Deci mai așteaptă un pic, frate. Mai așteaptă că e posibil să fie o placă de video foarte revoluționară care te va costa mai puțin de jumătate decât te costă un 1080, crede-mă. Și e posibil să fie mai bună. Două bucăți legate în Crossfire sunt mai bune ca un 1080 și sunt mai ieftine. Deci mai așteaptă, nu te grăbi că graba strică treaba. Bud will take his first stumbling steps without the watchful eye of mom. And you'll get to stretch your acrobatic skills across an entire planetary playground. Ce vrei, mă, Vlade? Sunt mai multe tipuri de jocuri acum, nu sunt numai cu topoare în torace. Pana mea. Ești nebun? Not only can you ride the giant star plants, but you can throw down seeds and use plants to bounce, shoot and catapult yourself to new heights. Nu mi-aduc aminte Game Hunters. Cine a anunțat? We want you to help Bud grow up this August on PC, Fuck, nu mi-aduc aminte, PlayStation frate. 4 and Xbox One. Thank you and enjoy E3. Peace, my brother. Now get the fuck up. Cu plăcere, Mihai. Cu plăcere, frate. Și mai ținem legătura în caz că mai ai dubii, mai vorbim, frate. Sunt destul de des pe aici, pe YouTube, așa că putem vorbi. Uite, va fi 20 de milioane. Here are the Ubisoft creative director. Fără lag, nu știu dacă îți urlează fără lag, frate. E mai greu cu laptopurile să-mi bag cerul. Laptopurile nu prea sunt făcute pentru gaming, știi? Oricât de mult s-ar spune lumea. Na. Survival The Division. Frate, The Division încă joc, mi se pare un joc tare, dar Survival The Division nu știu nimic de el. Thank you. Where's Chad? Not you. Out. So I'm sorry, I'm just kidding. Hello, I'm Antti Ilvessuo, the creative director of Trials and also President of Finland. The fuck? Sunt cei care au creat The Trials. Hello, I'm Dean Evans, creative director of the original Blood Dragon and advocate of world peace. Ăla are ochelari de soare pe șapcă și ochelari de vedere sub șapcă. Îți dai seama dacă vrea să schimbe la ochelarii de soare? That's right, Auntie. And this horrible problem child is being delivered right now. Expansion. E ok, frate, dacă aș avea bani mi l-aș lua pe bune. Dar aș vrea să schimb puțin jocul și vreau să-mi iau alt joc. Sunt multe de făcut să-mi bat picioarele și fără expansion-ul ăla, crede-mă. Sunt challenging-urile de făcut care sunt foarte grele. Da, e la fel ca The Trials, uite. Communist aliens and giant ancient Dragon Balls! Ace is the place and the action is in your face! Ride through loops, hoops, and multiple dimensions into the future! Come fight Vietnam War 4! Adi, respect și din partea mea, frate. Pentru mesaj, mersi, fain. Da, mă, Trials. E un DLC sau ceva de genul. Toată lumea e cu ochelari de soare, mă, aici. Așa întuneric o fiind lumina o fiind sala aia. Woo! I can't see shit! Woo! Marfă! Dă-i mă jos. Like an 8-bit title to get you excited.
As you can tell, this game is a beast, and in case you didn't get the incredibly subtle messaging in that video, it is out now on PC, PlayStation 4, and Xbox One. Well, actually, it's almost out now. We didn't want anybody sprinting off to chase blood dragons while we were still here on stage. Păi de sub 40 de milioane ți iei... Ia, stai să vedem ce zice Andrei. Calm yourselves and just take comfort in the fact that apparently LMFAO is back together, guys, so that was nice. All right. Guys, never knew they were white. Guys, this is Ubisoft, and there is, yes it is, my friends, and there is no UBE3 experience without a deep dive into Assassin's Creed. You know this, and I know this, and this year is special because Assassin's Creed is about to go super multi-platform. Here to talk about the upcoming Assassin's Creed movie, please join me in welcoming legendary movie producer Frank Marshall. Credeam că încă un joc, frate! Da, cu filmul sunt de acord, abia aștept să-l văd. Dar încă un joc, frate, credeți-mă că nu mai suportam. Deci nu credeam că văd așa ceva. Wow, cât de multe pot să facă în pana mea. Now, in case, I'm excited to have you. In case people don't know, you have worked on some of the hugest films and film franchises that have ever existed in our history. Indiana Jones, Back to the Future, the Bourne films, Jurassic World. So what drew you specifically to this project? Well, I mean, it's kind of simple. I'm always looking for a good story. And I thought that the Assassin's Creed universe really had all the elements that could make a great movie. Yeah. So it was kind of our goal as the filmmakers to take these elements and stay respectful to the franchise and the DNA of the brand and bring something new to the franchise that could be experienced in movie theaters. So we have a new story. De ce mă, Vlad, de ce ai crezut că ți arată? Supporting players and characters. So we kind of mixed a little bit of the old up and the familiar with a new element. And this is such a storied franchise. There is so much to draw from. I think everybody is super stoked to see that Michael Fassbender is playing the lead role. Yes. Yeah, it's incredible. Andrei Sursa trebuie să aibă cel puțin 600 de wați real, frate. Well, it's really a da, Dani, chiar este. We shot in 3-4 different countries. Obviously, there's an historical aspect to the story where we go back in time just like in the game. But we really wanted to get the right team to put together the movie, and we started with our director, really esteemed, fantastic director named Justin Kurzel, who had just worked with Mr. Fassbender on Macbeth. And he's really a true visionary who understands the best elements of the game and how to translate them into the movie. Then we assembled a team of really incredibly talented people to surround him with. Nu, Adi, e stagul gayilor. Au fost omorâți niște gay într-un club de gay și pana mea și acum țin doliu toți. Yeah, I mean, that's such an integral part of this world is the physical aspect of this game, and trying to replicate that in the real world had to be a challenge. Exactly. We've got the best in the world at doing those different kinds of stunts and those different kinds of elements. So, given all of that, what do you think people are going to be most excited about seeing when they see Assassin's Creed on the big screen? Well, I think there's a lot to look forward to. But really, it's the multi-layered mythology that we have that comes from the game, and the kind of putting you into the story. We have a real story, and it has an arc that goes all the way to the end, and you're being able to have that same wish fulfillment that you have in the game of being able to see the world through the lives and the ancestors through the genetic memory that our Da, Strex, poți să spui și așa, într-un stil mai răutăcios. Dar na, Mihai chiar o să fie, frate, o să fie nebunie. O să vezi. Now, this is E3, so people are expecting huge reveals. We want secrets, we want dirt. What magical things can you reveal to us about them? Nothing. Come on, Frank. No. Actually, come on, I'm Frank. excited because I can show you a little bit more than anybody here has seen already. So we're going to have an exclusive video that gives you a sneak peek behind the curtain
and shows you everything that went into making this film, as well as never seen before footage from the movie. So we're going to roll that video very soon, as soon as you give the word, right? As soon as I throw to it. Well, thank you so much for being here today. My pleasure. Assassin's Creed is going to be in theaters December 21st. So play a lot of Assassin's Creed before then, so it's all inside of you when you go to see the movie. And now, for your viewing enjoyment, I present Mr. Michael Fassbender. S-a transformat E3-ul, a trecut din gaming în moving. Nu știu dacă există cuvântul ăsta în realitate în limba engleză, dar The assassins are fighting for free will, and their main rivals are Templars. And Templars are trying to enhance humankind through science. I think Assassin's Creed has a really deep concept and idea, which is going back into time and having some sort of relationship with the ancestor that's come before you. The overall journey of the film is through the eyes of ce-mi place sunetul ăla. Ia uzi-l iar. Your past. Your past. He starts to learn that he comes from a lineage of assassins. He realizes the true history of himself and he creates a kind of revolution. DJ Dani, bravo, ai pomenit un site mișto, Gearbest. De acolo vreau să-mi iau și eu un mobil, chiar dacă nu se numește iPhone. Pe care, crede-mă, că nu dau 2 bani pe iPhone. Michael is one of the greatest actors of his generation, and there's many other strong characters in the film. Are actori buni. The Assassin's Creed universe is a cinematic experience. The action sequences are massive. I just want it to be an unbelievable ride. We have to show him who he really is. Da, Dani, sunt de acord cu tine, frate, dar na. Există și 3. Adică nu vreau să ratez nici 3, care mi se pare destul de bunicel. Păi dar nu mai știu de când ai plecat, Game Hunters. Ai plecat de la The Honor? I think we've all imagined ourselves in that role over the years. We've played the game, but I can't think of a better choice than Fassbender. He's super hot. Really looking forward to the assassin getting naked. All right. Just me? Okay. Now for our next game. Da, Watch Dogs 2. All right. Okay. Your freedoms can only be protected if democracy thrives. The corporate interests are rigging the elections. Your elections. Your favorite social media giant, Invite, knows everything about you. And they're manipulating your feed to tailor your opinion to their interests. They are fooling you into voting for their puppet, Congressman Mark Russ. Invite wields the single most powerful population control tool. Tare, frate, deci ideea asta mi-a plăcut maxim. De asta mă face să cred că și Ubisoft are un rol foarte important în industria gamingului. Pentru că îți bagă ție în cap ca om faptul că poți fi liber, frate, și că hackeria într-un final nu e rea, ci pur și simplu îți rupe lanțurile, frate, și sforile de care suntem legați noi acum. Și cu toate ideile implementate în capul nostru de alții, cum ar fi conducătorii noștri, care îți bagă în cap că trebuie să ai un job, că trebuie să fii foarte... să ai o școală terminată, că altfel ești un retardat. Nu. Sunt mult mai multe chestii de văzut într-o viață decât o școală și un job, credeți-mă. This time, you will join DeadSec, a hacker group rebelling against an establishment that uses technology to take away our freedom. Carla's Dream. You are Marcus Holloway. Nu știam, Vlad, că nu am. Nu am jocul. To take back control from this establishment. Now we all live in a hyper-connected world. Everything we use,
and every one of us is connected through technology. From the perspective of a hacker, this world is filled with opportunities. So in Watch Dogs 2, everything around you can be hacked in creative ways. You can also profile, manipulate, and hack everyone. And you're not alone. You can seamlessly encounter other DedSec hackers. And now, getting into co-op Unde vrei să ajungi, is Vlad? simpler. Am înțeles. Și unde vrei să ajungi? But for now, let's deal with Invite, a social media giant that's just been exposed by DedSec. Our numbers are going through the roof, but we just promised to hold the lid open on Invite and elections. And we'll deliver. Have faith, sister. Sure, if we can find evidence that Invite's manipulating social media. Branch, where you at, man? Scouting Congressman Dipshit's apartment from the roof next door. Oh, we fucked up this fundraiser. Almost everyone's gone. Come on, get over here. Okay, people, this is strictly by the book. Don't paint outside the lines and stay frosty. Fuck you. Just get in there and find some rusty nails to crucify the rest of the social media cross. On my way. The Bay Area is filled with stories. You can choose Copyright to direct. ignore. But for now, let's just check what happens when DedSec infiltrate the politician's penthouse to find evidence that Invite might have helped him rig the election. Noapte bună, Caneca. Mersi frumos. Bine, Vlad. Yo, check it out. You can see the whole city from here. Whole lot of people out there, man. Whole lot of people. Yeah, getting screwed. You don't even feel it. It's just numb. It's fucked up. You know it's gonna be a hell of a fight turning them back into people. Fucking A, man. Okay, dude. You find the evidence, and I'll mount our exit strategy. Hey, is that the congressman? No, I do believe that is a helicopter. Fuck you. Marcus, the building just went off the grid. We can't get any more inside. Tare glumă. They're up to something. I'll see what. Interesant. Noapte bună, Andrei. Noapte bună, frate. Mersi de link-uri încă o dată. They got armed help in there. Something's definitely up. Păi cu siguranță, Vlad. They're scrubbing the evidence. Get us access, Marcus, before it all gets wiped. I'll get you inside the system. Once I do, you use the botnet to brute force your way in and download everything you can. But once you start downloading, they'll know you're inside. It wouldn't be a party if they didn't. And I've got a surprise for them. Where are we on wiping the Congressman's cloud? That's done, but there's a team at Invite scrubbing the backups, too. They're good at this? They're the best computer forensics team we have. You pay top dollar, you get top talent. That's what I want to hear. Wrench, you ready with my exit strategy? Define? Ready. Un negru, pomacara, noaptea care se joacă. Cu ea, bineînțeles. Yo, Satara, I'm ready Fucked to up go shit. in. Play me something fresh.
Nu mă joc. Max mai multe. Noapte bună, Marius! Da, frate, Vlad. Tare. There's something over there. Pierdem oameni, we're losing people! Nu pierdem, frate, stai liniștit, e în regulă. Already done. This isn't our first rodeo. There, that's that. Nu e panică, Petcu, Cosmin. Nu e stres. Ideea e să-mi rămână pe YouTube, chiar dacă nu pot monetiza clipul. Înțelegi? Eu vreau să rămână, vreau să-l vedeți în reluare. Cei care ați pierdut conferința de presă a celor de la Sony, chiar vreau să vedeți. Sau cei care n-au văzut E3-ul, ce pana mea. Da, Dani, știu. Nu vezi, toate jocurile de la Ubisoft sunt third person și first person. Schimbă melodia? You're in. Do your thing. Hey, catch that? Let's track this guy down. What was that? Huh? Catch that? Poți să iei pistolul, frate? Poți să omori și oamenii, a? What? Mamă, ce nașpa e, frate, cu controllerul de la consolă. Băga mea și cucu să joci shootere. Deci e chinuitor rău. Ce mașinuță are ăla? Pare foarte, foarte fluid jocul, frate. Pa bune! Holy fuck, this is awesome. You can prove your past later, man. Because we are just getting started. Caterinca Strikes trebuie să fie mai bun ca primul, frate. Comes out on November 15th, 2016 on PS4, Xbox One and PC. It's so cool to see my hometown in that game. And Cam da, like Adi. you, whenever I'm Dani. infiltrating a corrupt politician's penthouse, I also listen to Eric B. and Rakim. And now, I'd like to welcome Ubisoft CEO Yves Guillemot to tell you a little bit more about Watch Dogs. Aoleu, frate, când aud de downgrade mă ia capul, bro. Hello everyone, thank you for being with us today. Thank you. So as you may remember, when we launched the first time Watch Dogs with the PS4, Am văzut, frate, it was Vlad. a major success. And that was really thanks to
Sony and the push they did have on this game. So today, I'm very happy to tell you that we are going to continue with Sony, and we are going to do Watch Dogs 2 with them. So I would like to ask Tim from Sony to come with us and tell you more about it. Thank you. Thank you, Jim. Hello, Jim. Welcome. Thanks, Eve. That's right. We've been really impressed by Watch Dogs ever since Ubisoft first showed the game right here back in 2012. I think you were there that night. Sony and Ubisoft partnered on that game in the early days of the PlayStation 4. And then our partnership went even further. A while back, Sony Pictures Entertainment signed up David, noapte bună, frate, și ție. Și eu sper la fel. Și eu sper că mi-ar părea rău. Să vedem mâine. An amazing Assassin's Creed film. We think Watch Dogs is set to be the next video game-based blockbuster movie. Yeah, it's an incredibly filmic game. La cât începe, frate, Sony? You know, as you know, Jim, it's Hai mă, Adi, pe really bune, think frate. about who your lead Nu e, frate, actor panică. is gonna be. So, O să fie mulți youtuberi care o să uploadeze, chiar Sony o să uploadeze oficial E3-ul, stai liniștit. Într-adevăr, este altă senzație să te uiți live. That's right. PlayStation owners will have access to all Watch Dogs 2 DLCs 30 days before they're released on any other platform. Wow, that's incredible. That's incredible. It's a killer deal for the PlayStation Nation. Thank you so much, Jim. Căcat. And now we're going to take one more look at the wild hacker playground that is Watch Dogs 2. The San Francisco Bay. La 4, a? Adică mai avem de așteptat 3 ore. Woo! Nice! E mișto că joci cu un negru, frate. Și au altă personalitate și jocurile și filmele. Alex, George așteaptă până la finalul lunii iunie, lunii în curs, pentru că o să lanseze AMD 480-ul și vezi, poate te coafează, frate, placa aia video. Nu au traducere? Da, nu traduc prea mult, frate, na, spun și eu ce mi-aș spune și mie dacă aș fi singur. Uite, ce traducere îți trebuie la asta? Sunt 4 inch. Bă, da, logo-ul seamănă cu o coroană sau mi se pare mie? A? Seamănă cu o coroană? Că nu pot să-mi dau seama ce înseamnă logo-ul ăla. Nu mă mai duc la școală, oh my god! Frate, v-am pe conștiință, sunteți delay? Nu genul de chinez. Dani, arigato, konnichiwa. Am înțeles, Vlad, că o să-i facă controlul mașinilor, pe bune. Să te uiți la clipul celor de la Ubisoft în care vorbesc detaliat, mi se pare că are vreo 30 de minute. Și vorbesc de chestia asta, că au refăcut gameplay-ul, mecanica mașinilor. So I'll let him take it away. Ladies and gentlemen, Yves Guillemot. Deci seamănă cu o coroană, nu? Că nu știu, eu nu pot da seama, dacă nu m-am jucat jocul, nu am intrat în amănuntul poveștii și cum au reușit să creeze logo-ul de la ce a plecat. Dar bănuiesc că e o coroană. So the studio has a lot of multiplayer expertise. You know, those guys have done Splinter Cell,
multiplayer. They have done also Assassin's Creed multiplayer, and they worked on The Division on some part of the game. So for the first time, we are combining the thrill of action pe jumătate, frate, consumă curent. Decât ar consuma o placă actuală la performanțele pe care o să le aibă 480. O să aibă o singură mufă, deci stai liniștit. Nu am fost atent, Game Hunter, să-mi bag cucu. Ia. Ia. E posibil să mai fie one more game. E cu zăpadă. Ok, trailer made from game engine footage. It's that moment where I've committed to leaving, but I haven't left the earth yet. Nothing you can do but charge forward. What I love the most in the mountains is that I can do anything I want. It's pure freedom. You know, there's always a bit of fear. If you don't have a little fear, you know, then you're a little crazy, I think. Nothing else matters up here. All the chaos is just gone. No one else around. The moment my feet leave the earth, everything else disappears. It's pure adrenaline. It's what I live for. Red Bull. Red Bull, guys! Băi, într-un final, frate, dacă au și GoPro-uri pe cap, e nebunie, frate. Ăștia de la Ubisoft sunt Fuck! Băi! Nu știu dacă ați văzut, dar era scris GoPro pe parașută. Ați văzut sau n-ați văzut? Bă, Ubisoft să bagă, frate, vor să fie acolo sus. Vor să fie acolo sus, frate, vor să domine industria gamingului. Și pentru asta, frate, nu pot să zic decât well done, pentru că ce contează mai mult decât să ai ceva ce să te motiveze ca să ajungi să-ți atingi scopul. Și bravo Ubisoft pentru treaba asta. Da. Caterinca. 150 de W? E sport. Oh, for fuck's sake! Păi ăsta să-l joci cu VR. Mă, frate, că au nebunit cu VR-ul. And I'm creative director Igor Manso. Ai văzut Cosmin Beton, frate? Gândește-te acum câți bani o să ia și GoPro-ul, că o să-și vândă produsele fiindcă le-au plasat numele în joc, și câți bani o să fac ei din cauza faptului că se ajută unii pe alții, frate. Odată ce pronunți numele cuiva sau folosești numele cuiva în produsele tale, îi faci reclamă lui, dar automat îți faci și ție prin oamenii care consumă produsul celui căruia îi faci reclamă. Nu știu dacă m-ați înțeles. E un win-win dacă ajungi să fii afiliat cu cineva. E un win-win. Am văzut costum de Yeti. Uite, avem și un gameplay. Hai odată că mă piși pe mine iară. Nu, a fost GoPro, frate, n-a fost Microsoft. În Alpi. Normal că au ales Franța, în pula mea, normal. We're currently flying over Aiguille du Mont Blanc, and in case you're wondering, aiguille means needles. First thing we'll do is land on a small rock over there. And notice the man on the right, walking up to the summit. That's another player from the community. Wow. Cu siguranță se va întâmpla ceva nașpa. From here, we can now enjoy the view and observe the world around us. That big guy in front of you is the Mont Blanc, the biggest summit in the region. And in the distance, you can see the Matterhorn, one of the wildest spots in the game. And on the right, you've got the Aravis Range, the region we come from, where Ubisoft Annecy stands. In Steep, we developed a really cool observation tool. We call it Mountain View. Mountain View allows you to zoom out from your position, observe the world, and navigate into the environment.
Our mountain range will be populated by drop zones. Drop zones are entry points for you to drop in Microsoft a fost, frate, a fost Mihai la începutul live-ului. Acum e Ubisoft și urmează Sony la final. Era să nu ajung să fac live-ul. Era să nu ajung. Am fost cu Robin la microcipat, să zic așa. Și era să n-ajung, băga mea și cucu. This is a proximity flying race challenge. Wow! Ce dileală e să te dai cu un costum de ăsta, mă? Dar dacă nu ești atent, te faci, băi, deci nu te faci praf ca și cum ai cădea fără el, fără costum de pe munte. Să zicem că aluneci pe aici, te dai peste cap. Cu costumul nu mai găsește nimic din tine, frate, la viteza asta. Îți trebuie mușchi, pachete de mușchi și la brațe și la picioare să țin tinsă pânza aia. E... wow! Tot respectul meu pentru oamenii care practică sportul ăsta, pentru că e adrenalină. Ce curse, frate? Ce curse cu mașini sau motociclete, mă? Asta? Shit. Asta, frate, e hardcore. E hardcore. Și la final deschizi parașutul. Just secure the silver medal, and as we land, we could choose to move onto skiing in the Aiguille. But we'd like to introduce you to another region. So let's switch to Mountain View and head over to Aravis. Eu, Cosmin, deocamdată nu sunt uimit, dar presupun că au ceva în mânecă, frate, au ceva în mânecă! Nu au cum, frate, să fie al doilea an în care n-au nimic în mânecă. Anul trecut n-a fost nimic, frate, înțelegi? Deci, anul trecut au arătat, au zis de The Last Guardian că o să se ocupe de el. The Last Guardian ne mint cu jocul ăsta, frate, de 4 ani, 5 ani. Și au mai arătat gameplay din Uncharted 4, frate, de care știam deja. N-aveau cum să ne arate, știam sigur că o să ne arate gameplay din Uncharted 4. Și cam atât, ce-a mai fost? Ce-a mai fost? Nimic, frate, nimic, nicio surpriză. Anul ăsta trebuie să ne dea surpriză, frate, trebuie să ne dea ceva, trebuie să ne hrănească sufletele. Hai odată, hai! Cel mai drăguț câine. Să știi că s-a făcut ita mai javra, frate, și mă mândresc cu el. Mă mândresc pe bune. Am un câine foarte deștept. Holy shit! Hold on, we really need to pause here. Too much at the same time. Now I'd like to show you something special. If we go back to Mountain View, take a look at that trail. Every line you do in the world creates a trail. And that trail is really cool. It not only allows you to check what you've done on your ride, so you can analyze your line, but it also allows you to launch a replay of what you've seen and what you've done. You can rewind, pause, control the camera, go slow-mo. Mamă, ăla era să intre în parașută, frate. Era să intre în parașută, frate. Oh, că to all social networks so you can share it with the world. Even better, not only can you share videos, but say you liked that jump over the cliff. You know it's a tricky one. You can push it as a challenge to your friends. You define the rule. Vali Mureșan Șerban, am revenit, boss. E spart ca dracu. 3 smiley fucking face. Am venit să mă înveselesc. Felicitările mele pentru că e spart. You're broken, așa mai zic și eu. I'm fucked up, I'm broken. I'm very broken, I cannot talk right now. Nu o să treacă pe PC DJ Dani niciodată, Sony, stai liniștit. Sony chiar o să fie singur. Adi, Adițu! M-ai găsit, brother? Sper să nu dezamăgesc. Că eu mă știu pe mine când caut ceva și găsesc ceea ce am în cap. De cele mai multe ori sper să... Mamă, ce și-a rupt nasul, sper să nu fiu dezamăgit.
Dar de cele mai multe ori când găsesc ceea ce îmi place și ceea ce vreau, nu rămân dezamăgit și rămân chiar un fan fidel. Bravo ție că eu am un câine mare și prost. Bă, Game Hunters, nu știu frate, e de discutat cu VR-ul, știi? Vali Mureșan, frate, bate pumnul. Bate pumnul cu Bob Marley. Hai mă odată că mă piși pe mine! Mamă, dar ce mă piși, băga mea, și nu trebuia să beau atât acolo. Bă, hai că eu mă duc, aoleu, vin repede, îmi bat picioarele. Hai că mai stau un pic. Step. Steep. Nu știu ce înseamnă steep, n-am auzit de cuvântul ăsta în engleză până acum. Mamă! Haide! Vă dați seama dacă eram în public acolo ce-i deranjam pe ăștia, nu vă supărați. Out of my way! Excuse me! I have to pee! Ok, hai că ne mai povestește pe la 4 Adi Adițu. Și sunt aici până la final. Dar mă duc să mă piș acum. Steep will be fully playable on the show floor. If you're watching from home, please visit steepgame.com to register for a chance to participate in Steep beta phases. This game ships this December. Thank you very much. În decembrie se lansează jocul ăsta. Am bătut, boss? Alright, guys. Cum adică ai bătut, bro? We got a lot done today and we are barreling towards the finish line, but before we go, we want to bring Ubisoft CEO Yves Guillemot and all of the teams behind the games that we had on stage during our show back out here one more time. Come on out, everybody. This is going to be like the end of Saturday Night Live, only all the game devs have not been drinking for hours. Although I'm sure they'll start very soon. Welcome, Yves. So as you could see, you know, that was a fantastic game. And I think it's just the beginning, because as you know, this game will be live for a long time. So those guys are going to give you a lot more. So I would like to thank you, all Ubisoft teams, and Aisha, for their creativity and all the passion they have. I would like also to thank you all the gamers. Sorin knows a fost ieri cu Bethesda, băga mea și picioarele și îmi pare nespus de rău că n-am putut să fac live și la EA și Bethesda, pentru că n-am știut, astăzi am aflat că era planificat live-ul ăsta de ceva timp, de când l-am făcut anul trecut și a fost offline făcut, știi, și după aia l-am urcat pe YouTube, dar de când am început live-urile mi-am zis că o să fac live cu evenimentul. Însă, eu am știut că începe evenimentul de pe 14 până pe 16 iunie, ceea ce după cum puteți vedea, suntem în 13. Bine, astăzi suntem în 14. Gata și Ubisoft slăbuț. Într-adevăr, chiar a fost slăbuț. Am un labrador. De ce e în ghilimelele labrador? M-am înscris pentru beta la Strip. Cred că mă înscriu și eu, frate. Să-mi lași și mie link-ul, te rog, unde mă pot înscrie. Ar fi Caterinca și jocul ăla. Vali Mureșan, te referi că ai bătut? When you are free, there is no failure. There is only forward. Ai bătut, am înțeles, probabil la asta te referi. What the fuck? Aha. Se aleargă foarte mult, se aleargă. Va trebui să mă uit și la ei în reluare și la Bethesda, că nu m-am uitat, băga mea și picioarele, și regret enorm de mult. Pentru că eram acolo în pana mea, eram acolo, frate, anul trecut eram pe ele. Anul ăsta s-a întâmplat și uite că... Ah, shit, we got the wrong game.
Un singur lucru știu sigur despre Ubisoft. Știu să-și facă reclamă. Știu să-și vândă produsul, indiferent că o să aibă bug-uri, indiferent că o să fie downgradat, indiferent de toate chestiile de review-urile negative pe care o să le primească Ubisoft-ul, știu să-și vândă produsul și cu siguranță o să și le vândă, frate. Da, o să primească review-uri nașpa, 50-50 sau... Îi doare fix undeva, frate, sunt bazați, sunt popula lor. Asta îmi place la ei, că au ambiție. Să nu ajungă ca cei de la Activision sau nu știu cine creează Call of Duty Infinite Warfare, că dacă ajung acolo o să-și dea seama că până la urmă chiar contează foarte mult clientul. Do that shit! Asta mi-a plăcut la ei, că sunt nonconformiști, înjură. Fuck! Shit! Nu se abțin, nu se feresc de chestia asta. Bravo lor! Ne arată ceva? Ne arată ceva? O surpriză? 30 de ani, Ubisoft, ok. Mersi, Vlad! Sony! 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 Adițu și eu sper, frate, să văd ceva bun de la Sony. La 6 PM. Uite, mai avem la... What? Mă tot întreabă lumea cum mă pregătesc eu de meci. Hai mă băieți, mă! Poftim! Vine un moment când trebuie să-ți depășești limitele. Nu aștepta ca lumea... Holy shit! Să faci ceva interesant? Băie, sunteți nebuni? Antrenează-te să fii barista? E numai reclamă, frate, deci e numai reclamă. Stați puțin să dau mai încet. Sau sparge gheața? Pe Twitch sunt reclame românești. Sau testează-ți cunoștințele. Strânge cât mai multe. Păi dacă sunt reclame românești, mama lor de Twitch, de ce căcat, frate, nu au și limba română acolo? Să zică, bă, uite, bă, există și România în pula mea pe Twitch. Și când intri, frate, să faci un live streaming, să te caute lumea și să caute gameplay-uri comentate în limba română, frate. Că nu ai. Acolo când faci un live streaming, te pune să alegi Twitch-ul. În ce limbă transmiteți dumneavoastră? Și tu îi zici că n-ai România, n-ai româna, îi zici engleză în pana mea. Și intră un englez și tu vorbești în română, că vrei să vorbești cu românii tăi. Și te întreabă englezul, dar de ce nu vorbești în engleză, că clipul e în engleză? Păi nu am limba română în listă. Dar în schimb reclame îmi bagă în limba română. Bravo, Twitch! It's all about the money! It's all about Benjamins! Bravo, Twitch! Bravo, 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 bravo! Căcat! Ce rahat, frate. Că ideea e că voiam să fac și eu live streaming pe Twitch. Că, na, Twitch-ul e Twitch. Căcat. Dar nu te lasă ca începător. Nu poți alege... poți alege la ce rezoluție... Bine, nu poți alege nici la ce rezoluție poți face streaming, că până la urmă te limitează la 720 pe 60 de frame-uri. Nu poți face la 1080 60 de frame-uri, nici măcar 30. În primul rând te limitează. În al doilea rând, e chestia asta în pana mea cu faptul că nu e în limba română și când te caută cineva, vrea să vadă un român care nu cunoaște, frate, limba engleză. N-a învățat omul limba engleză. Și caută și el un gamer român și caută, știu eu, cu Tărescu comentat în limba română sau nu știu cum să caută un român în pana mea, dar oricum dacă am impresia că te ia după IP, dacă vii din România, îți arată gameplay-uri din România, dar mi-e greu de crezut chestia asta. Sunt leșinați după banii doar în cur de client. Exact, asta ziceam și eu. Că dacă calcă pe urmele celor de la Activision, e aiurea pentru Ubisoft. Că au reputație mare în spate. Stai că avem Square Enix. Da, avem și Square Enix. Avem și Gang Hu,
care I don't know what the fuck is that. Avem To Be Announced, care nu știu ce ne vor anunța într-un final. Avem Alienware, Devolver, nu știu care e faza, Bethesda, frate. Pe bune. Da. We are so stoked to be back with you. That was an amazing press conference from Ubisoft. Unfortunately, we don't have time to talk about that right now because there's Nu e pe orele noastre, Vlad. Cine se uită la Nintendo, frate? Există cineva din chat acum care se uită la Nintendo, se va uita la Nintendo să vadă noul Mario, care e la fel ca vechiul Mario? Twitch egal money whore. Din nefericire. Mai avem Bethesda, văd că există și Bethesda în listă, frate. ICN Music, mersi frumos, frate. Sau soro, sau fraților, sau surorilor, mersi mult. Dreambug, ce e aici? Aici este E3 2016 și tocmai ai ratat. Dar mai este Sony mai târziu, peste vreo 2 ore jumate, 3. Microsoft, conferința de presă și Ubisoft, conferința de presă. Tocmai s-a terminat acum 2-3 minute. Dar dacă mai rămâi, o să avem și conferința de presă a celor de la Sony, unde vor prezenta jocuri actuale sau gameplay-uri noi, ce jocuri vor lansa pe viitor. Să sperăm că, iar mă gândesc că poate ne arată puțin, frate, chiar dacă se zvonește că n-ar fi așa. Poate o să ne arate, frate, puțin un semn despre The Last of Us 2, că mi-ar face ziua fericită, aș zice, shit, da, frate, perfect, perfect, încă un motiv să trăiesc, să vreau să trăiesc în continuare, pentru că jocul ăla nu o să mor până nu o să-l joc, The Last of Us 2, dacă va exista vreodată, că nu are cum, nu are cum, e un joc cu siguranță o să revoluționeze industria de gaming și o să câștige locul întâi, categoric, fără dar și poate. Chiar nici nu știu care a fost jocul anului 2016. Voi aveți idee? Cred că vom afla pe la finalul anului 2016, nu? Strax și eu, frate. Până la cât ține? Adi, păi începe la 4 dimineața, din câte am înțeles, la noi în România. Și cred că va ține până la 5. Nu va ține prea mult. O oră din fiecare. Măcar despre film să ne arate, exact, frate, măcar, băi, orice despre The Last of Us, frate, orice despre The Last of Us. Stai că e foarte mișto, după toată caterinca asta, frate, stați puțin că vreau să fac o chestie, dacă toți sunt aici. Ăsta e Twitch, ok, îl punem pe pauză sau nu, îl lăsăm și pe ăsta să ruleze aici. Mai pornim o pagină de internet Explorer și intrăm aici și după aia deschidem aici și căutăm stai că m-am abonat eu la un canal super șmecher de muzică și sper să-l am în listă și să-l găsesc. Cred că Flying Tunes se numește. Da, hai să mergem cu asta până la capăt. Au! Așa, mă, băieți. Și cum vorbeam, cum ziceam, îmi place că ăștia vorbesc despre o chestie, eu vorbesc, de fapt, ăștia vorbesc în pana mea despre jocurile care au fost prezentate în pana mea la E3 până acum. Și se pare că și noi facem același lucru, ceea ce e foarte mișto, că sunt foarte multe chestii de discutat. Cel puțin despre Sony, frate, deci, nu știu, cred că toată lumea așteaptă Sony, toată conferința asta de presă a Microsoftului și a Ubisoftului și toate care au mai fost sunt doar de umplutură și toată lumea știe. Hai că aplaudăm și la Microsoft, că e Microsoft, pana mea, na, e tot în regulă. Hai să aplaudăm și la Ubisoft, dar adevărul e că Sony este pus ultimul
ca să nu plece lumea de la eveniment. Că dacă ar fi primii, cei de la Sony, cu siguranță ar arăta ceva ce ar detrona tot evenimentul. Și după ce au văzut oamenii chestia asta, ar pleca acasă. Foarte puține ar mai rămâne. Hai să vedem ce au și cei de la Ubisoft. Hai să vedem și ce au ăștia de la Microsoft. Și de asta e strategic pus programul sau făcut programul. Că, na, acum toată lumea, eu nu aștept Sony. Deci aștept Sony, frate, recunosc cu mâna pe inimă. Sunt fanboy Sony. Recunosc. Pentru că au, frate, au calitate în pana mea. Au stilul lor original de a spune povești. Chiar dacă sunt clișeice. Au un stil anume de a-și crea jocurile. Și, na. 5 dimineața, Dream Bugged. Yeah! Oh god, trebuie să vină Activision cu Infinite Warfare. Dacă vine Game Hunters Activision, vor trebui să-și aleagă foarte bine cuvintele, modul în care se vor exprima, în care vor gesticula, pentru că lumea vor fi cu ochii pe ei, fiindcă deja au dat-o în bară cu ceva. Nu știu care o să fie viitorul Activision-ului, frate, fiindcă în mare parte, după cum știți și voi, contează foarte mult feedback-ul pe care îl primești în mediul virtual. Adică dacă faci muzică și pui o piesă pe YouTube sau faci un film sau uite, pui un trailer de la un joc, contează foarte mult feedback-ul pe care îl primești. Și când primești feedback negativ în materie de 90% la un anumit produs pe care îl creezi, e aiurea. Pentru că e posibil să te detroneze, să eșuezi și pur și simplu să te oprești din ceea ce faci din cauza faptului că ți-ai futut reputația. Și na, la 6 mă duc la școală și eu plec la 6 la oftalmolog, deci na. Ok, Game Hunters. Până la 2 să rămână 2 persoane pe live. Dar nu e nicio problemă, frate. Eu nu mă panichez, că nu am făcut-o cu gândul, mamă, să vezi că nu o să mai am persoane care se uite la mine. Eu am făcut-o cu gândul, frate, că vreau să o împărtășesc cu cei care chiar vor rămâne, știi? Și dacă mă ajută bunul Dumnezeu să pot salva și clipul, nu mă interesează monetizarea, nu mă interesează reclamele de pe el chiar deloc. Vreau să rămână salvat aici ca să îl puteți urmări în reluare, pentru că merită să fiți la zi cu informația din industria asta gamingului, pentru că asta ne dă pe noi români înapoi. Faptul că unii dintre noi care ajung să aibă informație mai multă decât ceilalți refuză să o împărtășească și mulți dintre noi rămânem blocați în mirajul ăsta de a face bani pe YouTube și creăm același content pe care l-au creat și care încă îl creează alți youtuberi doar de dragul de a deveni celebri. Nu facem gameplay-uri și nu spunem, nu împărtășim cu ceilalți informația din gaming nouă, brută, exact cum ni se dă. De exemplu, să apară un joc nou, chiar dacă nu este jucat în România, joacă-l ca să știe lumea de el, frate. Poate altora le place, poate vor să-l joace la un moment dat. Și asta vreau să fac cu chestia asta, cu live-ul pe care l-am făcut în seara asta, pentru că trebuie să știți, frate, ce jocuri s-au prezentat, ce e E3 și să știți la ce să vă așteptați pe viitor când vine vorba de gaming, că e normal, mie unul mi se pare normal, eu de asta mă uit. Chiar, uite, de exemplu, acum ne arată cei de la Square Enix ceva și noi stăm de vorbă. Ceea ce nu mă deranjează, e super mișto, dar o să revin cu live-ul, o să opresc muzica și o să dau drumul la sunetul jocului, pentru că sunt curios să văd ce fac băieții ăștia aici. Strex, sper, frate, să se ridice. Nu le vreau răul, dar au cam dat cu buta în baltă. Dar câte ore are live-ul? Păi a fost început acum 5 ore, frate, și cred că va avea în jur de 10 ore, cred. 8, 9, în jur de 10, 14 undeva. Eu căutam muzică să nu aibă drepturi de autor și până acum mi-am cam dat-o în
nas cu drepturile de autor, pentru că au fost foarte multe melodii care au drepturi de autor. Square Enix, dragilor, Square Enix. And I think this whole playthrough, Jeff, is going to be non-lethal, right? Because he's just used not the sniper gun, but the Mihai, tranquilizer gun. pentru un buget redus, frate, AMD e soluția perfectă, crede-mă. Crede-mă pe bune, bro. Yeah, no one side. Like we saw the enemy just falling unconscious. Now, this particular footage, is the player upgraded more than they usually would be at the beginning of the game for the purpose of the demo? Or this is you can start like this? Well, where we cheat a little bit in this one is the fact that the gun arms are going to happen a little bit later in the game. Right. But for the rest, actually, you start like you're the Man 2.0, and we really wanted the player to start with Adam Jensen a little bit the way he left with the last game. Like Vlade, a lot of augmentation. ia-l, frate, ia-l, dacă vrei. And you can Ia-l pe bune. Ia-l la modul serios, că și zi-mi și mie de unde îl iei și cu cât îl iei, că... Na, cât de curând îl iau și eu. Cred că ori săptămâna asta, ori aia la cel târziu. Mankind Divided, nu Machine, Game Hunters. Like Jeff was saying, is nu e Mankind? The Man 2.0 with all the augmentations and almost fully souped up, and then something happens and Pet cu Cosmin, frate, un AMD FX 8350. Poți intra la despre pe canalul meu de YouTube și la secțiunea despre mine sau About în engleză și poți vedea acolo toate componentele din PC-ul meu. Because otherwise, like, okay, you're meant 2.0, but you cannot do any of these things, and you have to build them up. So we really 95 de lei. Bun. And really have you Bun, frate. Be able to play with those tools and everything, get acquainted with them, and then something happens. Like we've seen it actually in last year E3, and some of the footage we showed earlier this year, where Adam Jensen gets caught into a terrorist attack in Prague. Right. And this is where his system gets a little bit like funky, and he has to get. It's also known as the Metroid syndrome. Exactly. Sure. Yeah. You get a taste of everything that's going to happen, and like you look forward to getting it, right? And then we take it away from him. Give me back my cape. And hacking is back here this time around. Well, it's very similar to what was in Human Revolution, but security systems have more security measures, and it's going to be a little bit more challenging to go through those networks. And the player also is going to have way more softwares to play with to circumvent those challenges. And there's the fog of war now, which is my favorite thing about it. The new thing is about the hacking now, so you don't necessarily see the entire map now. So it'd be a little hard for you to kind of plan everything ahead. You may have surprises. Am înțeles. The meeting point, because in this mission what we learn is that there's a group of smugglers that are dealing programul and now it's becoming more illegal and everything. Da, frate, așteaptă-mă pe mine să-l cumpăr, după aia poți să-l cumperi și tu. That had a lead on this meeting, and now we're supposed to let them have this meeting, do the deal, and then Day 1, Day 2. But something is going to happen. So Horizon Zero Dawn, Mafia 3, Bethesda Softworks, Tom Clancy's Ghost Recon, what the? Astea sunt jocurile care vor fi prezentate la E3, nu? Și practic Game Hunters mi-ai trimis o listă aici cu ce jocuri vor apărea la E3, dar frate, e posibil să avem surprize, mă înțelegi? Asta e frumos la evenimente de gen. New Sony game. Fuck! Abia aștept. And there will be no sandstorm, and it's going to be kind of easier to see where the enemies are and everything, but at the same time Chopper is going to be able to take off a lot sooner. But știu Cosmin, știu și vreau să-mi schimb placa video cu noua placă video de la AMD, frate, care o să apară la finalul lunii iunie. Un 980 din câte... Nu, 480. Stai mă puțin, frate. Stai așa că mi-a rupt urechile astea. O să-mi schimb placa video, frate, cu un 480 de la AMD și o să dau pe asta. Știu că nu se contopește, frate, dar am cumpărat-o fiindcă are foarte multe coruri CUDA
și mă ajută foarte mult la procesat în Premiere. Înțelegi? În randat. Și mă interesează foarte mult și chestia asta. Eu am încercat să găsesc o placă video, frate, care să fie balansată în ceea ce privește gaming-ul, să nu fie prea mult bazată pe gaming și să fie și bazată puțin pe procesat și randat. Înțelegi? Și am ajuns la concluzia, frate, că nu contează randatul mult de tot, dar având în vedere faptul că eu fac foarte multe live-uri și mă joc foarte mult pe acest calculator și randatul e undeva secundar, e pe locul 2, m-am decis cu fratele meu să ne luăm o placă video de gaming și 480 ar fi fatal. Mai ales că e de budget, nu avem banii necesari. Surprise Sony Game, da, exact asta am zis și eu. Mihai, frate, e un procesor foarte bun, crede-mă, îți trebuie o răcire... Strix, te-am salutat, frate. Îți trebuie o răcire pe apă neapărat pentru el, pentru că o să-ți consume foarte mult curent și din cauza faptului că o să-ți consume curent o să se încălzească extraordinar de mult, dar cu un cooler, frate, pe apă, cu două ventilatoare de 220 ambele puse cap la cap, am impresia că unul are 120 de milimetri. Cu două radiatoare ce mai la deal la vale, ține procesorul în full load, cred că la, hai să zicem, 39-40 de grade. Băi, în full load, 100% 8 core-uri, ceea ce e fascinant, frate, și nu se încălzește absolut deloc radiatorul. E rece, în full load. Pe viitor aș vrea să-mi fac un upgrade și îl împărtășesc și cu voi. Este vital, este destul de vital. Și pe placa video răcire cu apă. Pentru că placa video îmi cam scoate căldură, o simt, dar o răcire cu apă ar pune cireașa pe tort și te-ai putea juca, ai putea face overclock fără stres. Ar fi caterinca. Da, nu este buget. Cooler Master, păi ăsta nici nu știu de unde e, de la ce... Știu că se numește Maelstrom 240, vedeți, poate găsiți ceva, stați că vă scriu în chat. Ia vedeți, poate găsiți ceva, parcă așa se numea, Maelstrom 240. Frate, eu știu că de astăzi începe în pana mea i3-ul, dar ce mai începe de astăzi? Adică, de ce nu au scris, bă, i3-ul începe de pe 12, că de pe 12 a început în pana mea, a început Bethesda și EA-ul. De ce nu scriu pe i3-ul oficial, că na, pe i3 2016 uite, June 14-16. Uite, să vă arăt, să vă pun linkul în chat. Îți arată de pe 14 până pe 16. Simple as that. Dar de fapt a început de pe 12, nu știu, e ciudat. Adi, respect și din partea mea, frate, somn ușor, baftă mâine la școală și eu sper să-mi salveze live-ul. Crede-mă că sper. Sper pe bune. Ne auzim. Și e Blana Solar Gaming. Respect, frate, deci nu există throttle, nu se neacă procesorul. Trebuie într-adevăr și o sursă cu care să-i dea putere și să-i bage curent în el, că îți papă curentul de... E magnet de curent, mă jur. Ne apucă somnul. Cosmin, eu o să mă duc să mănânc ceva, frate. Vă sfătuiesc și pe voi să vă luați ceva de rănțăit. Oricum o să fiu aici, pentru că asta mi-am propus să fac, asta voi face și cu asta voi termina live-ul de astăzi. Și da, gen va trebui să mă hrănesc un pic pentru că mi-e cam fomică. Am băut suc, Coca-Cola și cafea și nu e combinație cu stomacul. Ieri a fost cu gameplay-ul de la Battlefield 1. N-am văzut absolut nimic, Valley.
absolut nimic, dar o să mă uit pentru că regret că nu m-am uitat. Dar n-am cum să mă uit acum pentru că actual se vorbește despre altceva, dar nu pot să opresc ceea ce e în prezent, să mă uit la ceva ce e deja înregistrat. O să mă uit eu. Da, am făcut overclock, mi se pare că are, stai că zic imediat, 4400, după cum poți vedea. Deci, da. El e, mi se pare că intră în turbo la 4200 și base-ul are de 4000, mi se pare, sau 3800, nu mai știu exact, fratele meu știe mai bine. Dar știu că i-a făcut overclock într-un final și l-a dus la 4400. N-ai cum să nu faci, frate, n-ai cum să nu faci. Înțelegi overclock cu un cooler pe apă, deci nu ai idee cât de rece ți-l poate ține. Stai să văd dacă am programele ăla instalat. Nu se pare că l-am. Uite cât are temperatura acum. Acum. În clipa asta în care mă uit pe YouTube, am niște ferestre pe aici deschise, fac live. Hai să vedem cât ne mănâncă din procesor. Dacă toți sunt aici și fac teste cu voi în pana mea. De fapt nu fac teste, fac un fel de review, să zic așa. Vă arăt, uite, primul e ocupat 35, aici vedem cât de mult ne ocupă din fiecare core. Într-un final avem, rulează la 4,31 și utilizat în jur de 30%, după cum puteți vedea. Și temperatura lui, uite, ăsta e graficul, temperatura lui este de 23 de grade, deci ăsta în full load, frate, nu-ți ajunge la 40 de grade. Aș face acum testul, dar vreau să mănânc. Asta cu altă ocazie, e posibil să vă arăt și câteva teste, benchmark-uri făcute live, de ce nu. Cam asta a fost. What the fuck is this? Safeguarded. What the fuck is this? E genial. Va trebui să mă uit. Da, aici se pare că e vorba numai despre Square Enix, deci n-ar trebui să mă mir sau să mă întreb despre ce e vorba. Enter. What? VR? What the hell? Nu e vorba de Mankind Divided. E vorba de VR din nou, frate, deci nu vine să cred câte reclamă îi face VR-ului, frate, și cum încearcă să ne bage pe gât căcatul ăsta. Nu, Mihai, nu închid. O să mă duc să mănânc și o să revin. Da, frate, chiar atât de tare e Battlefield 1. Mișto, dacă zici că a fost cel mai tare de la E3, Caterin Căblană. AMD-ul, frate, e făcut de chinezi. Mai trebuie să spun ceva? Mai mult de atât? Sau, de fapt, stai puțin, nu vreau să greșesc. De rasa asta mandarină, de coreeni, de japonezi, de chinezi, nu știu exact de cine. Dar oricum, indiferent de cine e făcut în zona asta globului, manopera e foarte ieftină, frate. Înțelegi? Și de asta câștigă AMD-ul în materie de low budget. Pentru că îți oferă performanțe la costuri reduse. Înțelegi? În schimb, Intel-ul nu sunt japonezi, coreeni sau chinezi. Sunt americani, mi se pare și ca și Apple, iPhone și toate produsele de la Apple sunt foarte scumpe. Pe tine te costă de fapt foarte mult numele, frate. Asta trebuie să înțelegeți voi. Nu neapărat performanța.
Ei, uite un exemplu, iară foarte fain. Vali Mureșan Șerban a scris. Exact așa e. La performanțe bineînțeles că n-ai cum să cumperi și ieftin și extra bun, înțelegi? Normal că nu o să ajungă AMD-ul să depășească Intel-ul. Și o recunosc că nu aș fi un absurd. Un tip foarte absurd dacă n-aș recunoaște chestia asta. Dar trebuie să privim și partea plină a paharului și să observăm că ne costă destul de puțin un procesor cu 8 core-uri. Înțelegi? Asta este toată ideea. Performanță la preț redus. Simplu. Asta e diferența între AMD și Intel. Dar crede-mă, dacă ai un procesor de la Intel, de la AMD cu 8 core-uri și îți mai pui și o placă video bună de gaming, bineînțeles, una care costă destul de mult, Deus Ex Breached New Game Mode, ok? Poți avea un PC de gaming super tank, fără niciun fel de drop frame și nimic. Înțelegi? Deci îți poți face un PC de gaming boss cu AMD în el. Procesor și placă video. No doubt about it. Înțelegi? Da, exact. Aș da-o pe mama ca să înceapă Sony. iPhone 6 sau Samsung ăsta nou? Samsung din start, frate, aș alege Samsung, deși nu sunt fanboy. Samsung sunt fanboy dacă ar fi să fiu Sony, Xperia, dar aș alege Samsung pentru că dacă ai prieteni care au telefoane mobile cu Android, poți schimba prin Bluetooth, deși nu se mai folosește Bluetooth-ul așa mult cum se folosea înainte, poți transfera prin Bluetooth cu un alt prieten melodii, orice tip de fișier care se poate transfera, ce mai de la vale. Ceea ce nu poți face dacă ai un iPhone. Dacă ai un iPhone, nu poți trimite prin Bluetooth unui device cu Android. Și cred că nici invers. Cred că nici invers, pentru că nu poți face pair între ele. iPhone-ul trimite prin Bluetooth numai către iPhone și primește numai de la iPhone, ceea ce e dureros, frate, e absurd, e fucked up. De asta nu mi-aș lua iPhone, pentru că nu toată lumea își vorbim unii peste alții aici să-mi bat pula. Nu toată lumea își permite un iPhone și de asta nu o să prefer iPhone-ul, pentru că, hai să zicem, eu o să-mi permit. Dar nu o să-și poată permite alții prieteni pe lângă mine. Și dacă nu o să-și permită, eu nu o să pot schimba, nu o să pot transfera fișiere între device-uri. Pentru că asta e legea celor de la Apple. Așa au hotărât băieții, noi ne vom transfera între noi fișierele, că suntem niște bouși. Dar na. Fă schimb cu mine, man. Un Intel? Nu-l da, frate. Nu dai 7-le, bro, pe AMD. Clar, nu. Înțelegi? Băieți, Bethesda. Dishonored 2. Solar Gaming, fan HTC. Mișto, frate. Mișto că sunteți fani de altceva. Nu sunteți fani de... Probabil mulți dintre voi care... Nu știu câți de mulți care vă uitați acum la live sunteți fanboy Apple sau iPhone. Dar mă bucur că sunt și alții care preferă HTC, care... E mișto. Și HTC e o firmă tare. De la HTC vroiam să-mi iau un telefon care se deschidea așa, avea tastatură QWERTY, nu mai știu exact cum se numea. Dar avea Android 2.5, era vechi telefonul și nu am mai așteptat un pic.
Să-ți bubuie... Nu-ți bubuie, frate, nimic. Băieți și fete, Radu se duce, mă duc să mănânc ceva. Vă las cu prezentarea asta. Cred că revin în 10 minute cel mult sau mi-aduc aici ceva de ronțăit, ok? Vă pup, că trebuie să rezist, frate. I need energy! Fun PC! Bate pumnul cu băiatul, boom! And I'll be back, guys. I'll be fucking back.
Ladies and gentlemen, welcome back. It's E3 2016, day 0. We're live here in the studios in Burbank. And of course, we are powered by The Purge, election year, and we are very excited for this next segment. You know, the conferences have gone on pause for a moment. We still have the Sony conference yet to come. So we've had several guests come in and, well, they're here to show us all sorts of great stuff. And this is no exception. We first heard about this title back in E3 2014, and then we saw a little bit of the gameplay follow-up at PAX East previously, and now we're going to get to see a little bit more. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage, representing Let It Die. First off, our translator, Tyler, thank you very much. But the legendary Suda51, Goichi Suda, thank you very much for coming. And Akira Yamaoka, both, I mean, we are very honored to be here today in your presence. So thank you. Thank you very much. Yes, thank you so much. Now, Let It Die, when we first saw the trailer at E3 2014, if you were a fan of any previous Suda51 game, there was a big thumbs up. Everyone was very excited about it. But we have been sort of itching to learn more. So since we've heard about Let It Die, what is the reception from fans? 初めて聞いた時から今までのファンからの反応はどうですかと。パックスイーストでプレイアブルを出したんですけど、僕らちょっと緊張してて、1年間以上2年間ぐらいかな、なかなか情報が出なかったんですけども。ボストンで触ってもらったゲーマーからやっぱすごく熱狂的な面白いっていう声が聞けたんで、僕らすごく今安心してます。で E3 でいい発表ができるといいなと思ってます。So at first, of course, as you know, Let It Die, we put it out about 2 years ago, and from then we kind of went quite silent for about a couple of years almost, and then we PAX East this past in Boston, we put out our first playable, and of course, Suda-san said he was quite nervous because he wasn't sure how fans would react to it. But then when the fans came in and played, and they had such a great time, and they really said a lot of great things and said it was fun, it was really reassuring, and you could really feel the passion these gamers had and enjoyed it, and it was really exciting. And now that we're at E3, you can definitely look forward to some new things that we could be putting out there for everyone. Great, and hopefully we're actually going to see maybe some of those things here today. Now, before we actually deep dive into Let It Die, I just wanted to ask, because you two have worked on several projects previously. This is not your first project together. You've worked on many games in the past. Yeah? 2人ともやはり今まではいくつかの作品を作ってきてると思うんですよね。Yeah. Like, do you remember first game you worked on together? 一緒に最初作ったのは Shadow of the Damned. Shadows of the Damned. Yeah. Would be the first thing they worked on together. So the relationship that you have in working games, does that just make this a more enjoyable title to work on together? やはり今までこの作ってきたリレーションシップがもっとこのゲームをよくするためになってるんですよね。そうですね。ダムドを作ってその後ロリポップチェーンソーっていうタイトルやって、そしてキラーズ Z、そしてレッド・イット・ダイので、アキラと一緒に作るのはこれで4作目になりますから、最高のパートナーシップができてますね。So of course there are a few titles like from Shadows of the Damned, and there was Lollipop Chainsaw Killer 7. Now it's Let It Die, which is another big title, and this is something that come together, and this great relationship that they've built together to make great games is something that's extremely important for making these games. Awesome. Should we? Oh, do you have a question? Yeah, I was saying, how is the approach working, so closely with someone that you've worked with for so long, making a new game? Is the approach different from working with someone you've never worked before? Do you have any advantages when making a game? やはりゲーム作るときは最初に開発入った時には、作ったことない人と一緒に作ったことある人とそのアドバンテージとかありますでしょうか？サッカーに例えるとFC バルセロナっていうチームがあって、ここは世界のスーパースターが来るんですけど、どんな選手が来てもすぐ最高のサッカーができるんですね。それと同じようにアキラ山岡は最高の音楽ミュージシャンですから。彼が入ってきたらもうその瞬間に最高のゲームの現場が出来上がるんですね。So for those examples, when you have someone that you're really familiar working with, that wants to come in, and Yamaoka-san was a great fit, of course. He came in and made, just because he's an amazing person, it was just so easy to make something amazing together. And so now that he is here together at Grasshopper with Suda-san, that it was just a perfect match, and they just keep on making great things together. That's awesome. Great. Well, I'll tell you what, in case you haven't seen Let It Die yet, if you missed it a couple years ago or you recently did not see it, let's check out the world and let's check out this first trailer for Let It Die.
I'm ready. I am ready for Let It Die, a game where you don't make too many friends. No. Immediately, I feel like I see the Suda 51 style when I watch this trailer. Yeah, thank you. Yeah. 今見たらすげえ遊びたくなりましたこのゲーム。僕自身。 So he just saw the trailer again, and it really makes him want to play it. すげえ面白そう。 Looks really fun. It's a good sign. The world, which you mentioned that you've kind of been quiet over the last couple of years, but we've visually been introduced to the world. It looks very gritty. It looks very violent. It looks like certainly a world that I want to explore and play in. But let's talk about this world a little bit. What can you tell us about the world, and what can you tell us about the premise of the game? 見た目の感じはやはりバイオレントと暗い感じを結構します。見てるところだけからはそれは分かるんですけど、ゲームの世界観とその設定をちょっと教えていただけると。簡単に言うとですね、舞台が2017年の27年でしたっけ？2027年オリンピック終わった後7年後の東京なんですね。で、そこまで。Okay, so the settings first takes place. This is in 2027, so 7 years after the Tokyo Olympics. So that's where you kind of see if this is after then. Okay. で、地殻変動でできた海の中にある塔が舞台なんですけども、そこでは何が行われているのか、要はこの戦い、レッド・イット・ダイのバトルの世界みたいなものがプレイヤーが送り込まれて、そこで塔の頂点に行くために塔に送り込まれるんですね。So in 2027 in Tokyo, so off the coast, this tower rises from the ocean, and this is the world where people will be exploring Let It Die, and the player is sent into this world, and their goal is to now fight all these different kinds of enemies and reach the top. で、なぜ戦うのかはストーリーを進めると遊んでいくとだんだん分かってくるっていう。So why are you fighting? Why players are fighting in this tower? Why are they trying to get to the top? Well, that's going to be revealed in the story as you continue to play through the game. I mean, I have a feeling I might never make it to the top. Is that a possibility? たどり着かないような気がするんだけど。可能ですか？塔は伸びるかもしれませんね。ひょっとしたら。Well, the tower might start growing more. You never know. So we've got some gameplay. We definitely want to talk a little about it, and I think. Oh yes, please. Okay. Bă, voi sunteți nebuni la cap? Mai sunteți 10 cu mine, mă? Jesus! Nu este doar de tine, revină mai repede. Mănânc completită, bă, băieți și fete. You know what is this? Împletită? Așa se numește. Pâine împletită. Bine, e dulce. Și are susan. Nu știu dacă se vede. Nu se vede susanul, se moară, baby! Mamă, ce m-am speriat, i-am văzut pe aia în spatele meu și am zis, cine pula mea, nu mai se vede green screen? Cine e în spatele meu? Ce joc e ăsta? Speaking of discovery, the beginning character was a female, and that's the first time I've ever seen any gameplay with a female character. Is that been shown before? Is that? Oh, nice. Yeah. そう、その通り。今 Twitch で初めて This is the first 公開 time しました。we're actually releasing the showing being able to play as a female character. Awesome. まあ男はパンツ一丁なんですけども、最初スタートの時は女性はもちろんパンツ一丁じゃありません。上もちゃんとね。Cipriane, nu aveam nicio îndoială, frate, că ești pe aici. Just his underwear is, he has underwear, but of course for the female character. Știam soto că ești aici. They are kind of in underwear kind of fashion, but of course you have a top and a bottom for them, so don't worry. Suntem. Mișto, frate. So don't worry, they're properly clothed. Bă, am vrut să-mi fac un sandwich inițial, să vă zic ce s-a întâmplat de am stat așa mult. Inițial am vrut să-mi fac un sandwich și când am deschis frigiderul, am găsit sarmale. Și mi-am pus 4 sarmale într-o farfurie, le-am aruncat în cuptorul cu microunde la 2 minute și am stat să mănânc sarmale la ora 2 noaptea. Pentru că e 3. A venit Radu pe pământ. I'm here, Mihai. I'm here, brother. Ce joc e ăsta?
where did you start in this world and establishing this world of death, but also it's fun and it's like death is kind of fun and whimsical and it's all of these things. Where did you start with this world? Where did the inspiration? Adi, perfect. Mama mi-a dat cu mașina de călcat pe cap. La propriu. Te-am călcat pe cap cu mașina de călcat cu aia. で舞台が世紀末なのでマッドマックスの影響ももちろんあるし北斗の拳という影響もあるんですけども一番影響を受けたのはPentru că te cunosc cât de cât, Ciprian, și na. Let It Die se numește? Cosmin? So of course you can see it's kind of like the end of the world, post-apocalyptic kind of a setting, and there are a lot of things that we have inspiration like Mad Max or Fist of the North Star, but one of his. Vis-a-vis de Mad Max, cred că o să mă joc Mad Max pe live. E interesant jocul. Probabil l-ați văzut și la alții. Dar l-am, vreau să-l instalez și să-l rejoc. L-am dus la capăt pe gameplay-uri offline. Dar aș vrea să-i fac și live. Că e genial jocul, e genial, frate, e bestial. Vi-l recomand cu căldură. Mad Max. Tare. まあこれまでのグラスホッパーのゲーム、僕のゲームってストーリーがメインだったんですよ。ストーリードリブンだったんですけども、今回は完全にプレイでとにかくその場所に自分が置かれてプレイを進めていく。 Nu e de la tine, Mihai, așa e întârziat. Are foarte mult delay YouTube-ul față de Twitch. La Twitch e aproape instantaneu. Cel puțin chat-ul, că imaginea e întârziată pe bune. Da, poți să dai un F5. Care F5 înseamnă refresh. I believe I noticed maybe some guns and projectile weapons as well. And then also I noticed from the very beginning lots of like changing and customization of the outfit at the very beginning. So will I be doing that a lot in the game? Like, oh, I found this piece of armor and I'm going to put on there, or I have a choice of weapons, maybe to just let me play the Păi știi care e treaba Solar Gaming? Hai că zic eu din perspectiva mea, că și eu fac la fel. Îl deschizi o dată și prima oară întotdeauna e o trecere de asta, cum să zic, rezumată a frigiderului. Da. Nu găsești nimic din prima să-ți placă, îl închizi. Și după asta și te gândești, bă, stai, parcă am văzut ceva acolo din care pot prepara ceva ce mi-ar plăcea și îl mai deschizi o dată. Înțelegi? Și îl deschizi atâtea ori până găsești ceva să prepari sau... Na. Cum să măresc viteza la live? What? Talking about in the future in regards to customization and skills and how you can actually really change the way you want to play the game. あとこのゲームいわゆる塔の中をサバイバルするんですよね。 Frate, știu că îți place să fii pe live-urile mele, mai mult de atât nu știu dacă ar trebui să știu, Ciprian. Și mie îmi place că ești aici, deci ne place reciproc ceea ce se întâmplă în clipa asta. So there's also a survival aspect to this game that you can look forward to. You can eat frogs too. Okay. They're very delicious. Yeah. Ever since Frogger, I've always wanted to be like, retribution one day. Yamaoka, you are the sound designer on the game, and I imagine in these worlds you have to do everything from footsteps to the sound of crushing limbs and heads exploding. So tell me a little bit about the sound design and working on this game and creating the atmosphere for this world. サウンドデザインに関してはいくつかの音、足の音から骨が折れるところとか頭がバーッとなるところまでの音をいろいろ考えないといけないと思うんですけど、この作品に関してのデザインについてはいろいろとちょっと教えていただきます。今考えてました。今トレーナー見てて今音聞いて
ちょっとこういう風にしなきゃなってずっとそのことばっかり今考えてます。So he's thinking about things that, of course, and he's watching the trailer and saying like, you know, these are things I really have to think about how we're gonna design. So I think about it right now. So I'm always thinking about it. Right? Always thinking about it. So you gotta have to do it more this way, and maybe I should change it like that way. But he's always thinking about it, and like right now especially. That's good. That's good. Do you have? I always like to ask a question. Is there any particular sound that's in the game that was either really hard to nail, or that you feel like it was one of your favorite sounds? Because I mean, it's such a varied. There are squishing skulls and firing guns. Is there anything that is your favorite piece of sound design in the game? Îți dai seama, Mihai, că toată lumea scandează. サウンドエフェクトの好きなやつ難しいね。That's a really difficult question. すごいマニアックな質問だよね。なんだろう。It's a really specific question. でも逆にゲームっていうのは音が絵が鳴ってて音が鳴ってるのが当たり前ですけど、音が鳴っていない部分をどうやってデザインするのかがゲームの面白さだったりはするんですよ。当たり前のように音をつけるんだけど、音をつけないっていう場所をどこにするかっていう方が僕今いいこと言いましたよね。そうですね。そこが大事かなと。When it comes with a sound design, there's a lot of things where you expect, you know, when you see something in a game, you do any kind of action that a sound is going to come out, and it's kind of something that you realize is natural. It's like you do something, sound comes up. But for him, the really difficult but very creative thing that you have to think about is, what do you do when you want to have no sound, or when you don't want to have sound? Like there are times in the game when there aren't going to be many sounds or any sound, and where that fits is something that is really difficult to figure out, and that's just something that he's really been looking into for not only when you're putting in sound, but when you want to take sound out. Wow. M-am făcut ca dracu pe I'm Băgămești. afraid we're out of time, but thank you so much, Yamaoka-san and Suda-san. Thank you so much. We're very excited to play and maybe kill a little bit in Let It Die. So thank you very much for coming, Tyler. Also appreciate it very much. We've got a lot more coming at you here live from E3 2016 Day Zero. Once again, a big thanks, and you'll be able to check out Let It Die hopefully very soon. But until then, we'll just be bringing you the news and action of E3. Don't go away. We've got more coming at you, including the Sony press conference at 6 p.m. Don't go away. We'll be right back. Hai odată cu Sony, frate! Ești nebun! Hai live de 6 ore 27 de minute. We're doing this shit. E în regulă. Mă bucur că se mișcă bine, frate. Mă bucur că n-au fost probleme. Nu-mi vine să cred cât mănâncă o pagină de internet. Bă, mai e mă Vlad pe aici? Vlad, e mai ești mă frate acolo? A zis ceva Vlad că pleacă? Cât am fost eu plecat? Mă omoară o muscă. Și cred că o omor și eu pe aia. N-am paleta. Toți morți. Așa mă. Păi știu la ce mă gândeam? Mă gândeam la faptul că ai zis tu că nu mai ai terminat cu sesiunea și cu astea și mă gândeam, ia uite-l bă frate, a plecat. E liber și a plecat, a ieșit de pe live-ul, omor! CD Projekt Red, I don't know. Uite și pe Game Hunters, credeam că și tu ai plecat, frate. Cum mă uit, frate, la web? Cum mă uit la web? Mă apucă fiorii. Easy boys, easy boys. Mihai, să nu-ți pară rău de nimic, frate. Stai liniștit că toate vor veni la timpul lor.
Cyberpunk 2077 mai degrabă, să știi că nu știu dacă mai auzim ceva, frate, de jocul ăla. Știu că ar merge. Ar merge pe bune. E ciudat, frate, că în 2 inch nu mai poți juca The Division-ul și nici într-unul singur, pentru că n-ai ce să faci decât să te duci în Dark Zone, știi? În The Division. Și dacă te duci în Dark Zone, e posibil să-ți o iei pe cârcă de la Rogue. De fapt, ți-o iei sigur, frate, cum te văd singur, ești mâncat, știi? Unde e, mă? E aici. Da, 920 Logitech am, Dani. Sunt 102.000 de oameni care se uită acum pe Twitch. Wild Run. Am Wild Run, dar trebuie instalat, trebuie downloadat, că nu l-am instalat. Da, am Skype, Petcu, dar nu-l dau. Love Smite. What the fuck is this? What the fuck is this? Asta e reclamă? Nu e panică, bro. De ce te simți prost? Nu, frate, stai liniștit. Dar singurul loc unde mai comunic cu oamenii, că în ultima Armored Warfare, în ultima perioadă nu prea am mai avut timp nici de live-uri și cred că s-a și văzut că n-am avut activitate pe YouTube. Unde mai comunic cu voi este pe Facebook și na, Facebook-ul este public, acolo poți intra și îmi poți lăsa un mesaj sau na, acolo putem vorbi. Acum nu mai începe să moară baby. Uite-te și tu, le-au plecat 1500 de oameni, aproape 2000. Că pur și simplu ți arată asta. De ce dracu nu mai arată și ei altceva? Nu știu. Bă, frate, nu urmăream ceva important, știu eu, per se, dacă pot spune așa. Dar mi s-a întâmplat de foarte multe ori să-mi cadă curentul. Și de fiecare dată e un pattern, e o matrice pe care calc sau călcăm noi, familia mea. De fiecare dată când se taie curentul, bușbuim brichetă sau telefon mobil, știi? Și aprinzi telefonul mobil, aprinzi lanterna de la telefonul mobil sau găsești o brichetă de aia cu lumină și pleci în căutare de lumânări. Înțelegi? Și te duci și cauți pe toate rafturile așa cu o lumină după tine, se vede prin... De fapt, dacă stai să te uiți că eu locuiesc la casă și dacă mă uit la vecinii mei, același lucru se întâmplă și la ei în case. Dacă te uiți pe geam, fiind întuneric în tot cartierul meu, să văd oamenii prin case, să văd lumini ca și cum ar fi hoții și caută ceva să fure. Și căutăm lumânări, le băgăm într-un codru de pâine, într-un colț de pâine, în ceva, că n-avem suport de lumânări, frate. Și le dăm drumul și stăm pe întuneric cu lumina de la lumânări aprinsă și stăm de vorbă. Ce fain e când ți se ia curentul. Eu unul sunt genul de persoană care nu mai poate vedea viața fără internet de aici încolo. Eu unul nu
știu sigur că nu cred că m-aș plictisi de ce lucruri aș face dacă nu ar mai fi internet. Dar cu siguranță nu cred că ar mai fi atât de distractiv și nu aș mai învăța atât de multe cât înveți când ai internet. Pentru că internetul e o fereastră deschisă în permanență pentru toată lumea în ce privește informația. Și dacă ai nevoie de informație de absolut orice fel, internetul e cel mai bun profesor, pentru că în unele cazuri poate fi și un profesor foarte, foarte, foarte prost. Adică poți afla niște căcaturi mai nașpa ca cele de la televizor. Așa că mare, mare atenție ce citiți, ce învățați, pe cine ascultați de pe internet și pe cine idolatrizați într-un final. Înțelegi? Game Hunters mi-ar face mare plăcere să joc și cu tine și cu Zati și mai ales că e și Vlad pe aici. Mai am vreo 2 prieteni cu care aș vrea să joc. Cât de mare se poate face crew sau care e povestea jocului? Că na, nu știu multe despre el. Știu că e vorba de racing și că e open world. Na, dacă puteți să detaliați în chat ar fi awesome. Cosmin, locuiesc în Argeș, frate, Mioveni. Ascultăm niște muzică? Ascultăm, frate, pentru că muzică se rulează acum de la Twitch și aș vrea să-l țin deschis ca să... Oricum, peste 2 ore începe... Căcat, frate, peste 2 ore sunteți nebuni? Sunt la fel. Cred că toată generația noastră e la fel, frate. Ăștia născuți din 85 în sus, fără internet am fi niște oameni morți. Adică eu am văzut evoluția internetului, eu am trăit și am fost conștient și încă de la început, de când nu exista internet. Înțelegeți ce spun? Deci eu sunt conștient de lucrurile care au intrat în contact cu mine de când nu era internet. Nu exista, nu știa nimeni de internet. Nu aveau nici cea mai mică noțiune de internet. Nici numele nu le suna. Să știi că, auzi, uite, de exemplu, când zic televizor, te gândești la ce e televizorul, știi? Îți creezi în cap imaginea lui ca obiect. Dacă spuneai, nu exista internet, frate. Nu exista nici măcar cu numele. Și, bine, la noi în țară, mă refer la noi în țară. Că în afară a existat. Exista de mult. Și am trăit până în punctul în care am aflat de internet și ajunsese să fie și la noi. Dar știți cum era? Prin dial-up. Nu știu câți dintre voi au prins internetul prin dial-up cu telefon fix, în care aveai cablu băgat și modem și căcaturile astea și aveai viteză de 1,2 kg sau ceva de genul. Băi, 1,2 kg, voi știți cât însemna asta? Însemna că deschideai o pagină de internet. Bineînțeles că atunci nu erau Mozilla, Google Chrome, căcaturi, era Internet Explorer și nici nu știu cât era. 2, 3, 4, nici nu mai știu cât era. Și până îți deschidea o poză, cred că stăteai în jur de 4 minute să încărca așa câte puțin. Înțelegeți? Exact așa se încărca o poză pe internet. Deci mare lucru nu puteai să faci cu el. Și după aia a început să crească viteza, au început providerii de telefonie fixă să-ți dea și internet cu viteză mai mare. Și uite, s-a ajuns aici, în clipa de față în care mă folosesc de internet și fără internet aș fi un om mort. Caterin Cărău, evoluția. Jucăm PvP, MMO, putem să facem și campania de camboring, dar trebuie să o faci, să ai level 50 ca să ai totul deblocat. E ca în The Division, că și în The Division trebuie să ajungi la level 30 ca să-ți poți lua gear bun. După aia de la level 30 încolo trebuie să mai crești în câteva nivele în Dark Zone ca să-ți poți cumpăra iară iteme mai
Dani, toată investiția pe care am făcut-o nu am făcut-o pentru live streaming, înțelegi? Toată investiția, tot ce auziți acum, toată configurația pe care ați citit-o la About, la despre pe canalul meu, faptul că mă vedeți acum nu e investiție directă pentru a face live streaming, ci pur și simplu au fost cumpărate în decursul anilor pentru a avea ceea ce îmi dorește buricul într-un studio. Înțelegi? Calculator, green screen. Și că s-a potrivit cu live streaming-ul și acum fac live streaming perfect. În sfârșit se mai vorbește ceva și mai putem urmări ceva să-mi bat picioarele că ăștia și-a bătut joc de mine. Busy. We're not just with the Microsoft conference, but we've been busy painting the Figueroa Hotel wall. I don't know if you saw in town. I haven't yet, but when we actually go to the convention center tomorrow, I will see it for sure. Please take a look at it. It's another homage to our cosplayers, people that really supported us during Witcher tour when we were out there, you know, amongst our fans. And in fact, the live action trailer that maybe you've seen as well, that was also a thank you to our cosplayers, basically, to our fans, because that's what Gwent is. Gwent is a game for the fans. It literally would not happen, and I mean that, literally would not happen if we had not received thousands of emails. And if my boss... I believe that too. Yeah. When you said that this morning, like when we got thousands of emails from you guys, I was like, I bet you that's an understatement. I guarantee it's true. Yeah, how many threads have been on the forums and Reddit threads have popped up? Ai făcut Dani, ai făcut playlist, mișto, frate. We must reply to it. This is something that we always take the time to do. So whenever, you know, after a while you start hearing, you know, I'm getting da, pe două monitoare. Daily people are mentioning it. And then suddenly you hear people mai nou pet cu Cosmin am aflat, frate, și eu spre stupoarea mea, am aflat că și megabytes contează. Și RAM-ii, și biții, și megabytes unei plăci video. Deci cu cât e mai mare, cu atât mai bine. Înțelegi? We're gonna actually get to probably see some gameplay here in just a second, but before we do, like, I'm interested in sort of how a game like this is developed, right? Because, you know, I'm sitting here and I'm the ignorant, I have no idea how games are made, and I'm like, well, this should be so easy for them, like, Gwent's already made, it's in Witcher 3, they just, like, pull it out of there, and, like, I'm sure that's how code works, right? Just pull it out and then make a standalone game. So, has this been an easy development project for you guys, or is it because of you guys' sort of... appointment to, you know, quality. Titanfall apare în octombrie 28, bă băieți. Yeah, I would say that. I mean, that's the thing. When we decided to serios, Batman Return to Arkham. Pe bune al Batman. In Witcher was a single player game. It was designed. Wow, fraților, Cyberpunk, a known release date. The curve of the main player, Geralt, right? Tom Clancy, Ghost Recon Wildlands. And it's the same pretty much with Gwent. You get all of the hero cards, which are the most powerful cards in the game. Jesus Christ! And you know, you've collected them all. You're the Pokemon master. Well done. You are literally untouchable. We can't really do that in multiplayer. You can't just be like a pay to win, where you just get the cards that are the best and that's it. So we had to sit down, see how we could keep the essence of Gwent, its simplicity, because that's what it is. It's a simple game about two armies clashing on the battlefield. The goal is for you, we'll have a look in a minute for those that are not familiar, but the goal for you is to have a higher value than the opponent. Simple as. And you put cards on the battlefield and you try to have the higher value. The twist. Batman, într-adevăr, a avut foarte mari probleme pe PC cu Arkham Knight, s-a numit ultima serie, din cauza portării de pe console pe PC. Și l-au dat jos de pe Steam, pana mea. Yeah, we wanted to really explain to people that weren't familiar with Gwent why we are different, why it was fun even for us to play. And so yeah, we sit down, we said okay, we need to adjust some things. So bă, vis-a-vis de asta, ia să intru eu pe Steam un pic și să downloadez Limbo. Dar stai, mă, zicea că e free în pana mea. Nu zicea că e free pe Steam? So we've kept the core mechanics
We've added new ones. Sau mi s-a părut mie? We're adding a lot of stuff. We said we're going to do it. We're adding a multiplayer. Mihai o să vină, frate, îți dai seama că o să vină. With Gwent here, we went boom, Gwent, with the story inside. We just switched it all around. We got super You're good gonna give it some single loss. All right. I forgive me for asking a very forward question, but can we see it? Let's go. Well, pe 21 și 22, mă! Nu. I don't want to look like an idiot, so instead of playing, I'm gonna get. Nu, my bad. My bad, mi-am făcut. That seems appropriate. Iluzii deșarte. Yes, you can leave your sword here. All right. Come down. There you go, I'll grab that later. All right. Se joacă. And we're on now. Down there we have da. Louis, who's one of Este un Mario alb-negru. And he's gonna be Chiar este. playing SkyTel. So bear in mind we've switched off the timers here because I really wanted to take the time to show you what's happening. So for example here we're back on the mulligan. That was something we had in the original game as well. We can take the time to redraw, and in here it's up to 3 cards. Băi, să-mi bag picioarele. Stai mă că intru puțin pe Uplay, frate. Și acum se joacă toate jocurile care au fost prezentate. Bine, nu toate, o parte din ele. Se joacă băieții. White Frost now allows you to bring either a Frost or a Fog card. So I'm familiar with his deck. I know that he plays a lot with What the fuck? White Frost being a wild hunter. Trials Blood Dragon. Okay, why don't we redraw this one? Let's take a look. All right, fine. By the way, games, this is absolutely not free games. We are literally playing the real game. Yes. I have no idea what's going to happen. Are you happy with what you have? Let's have a look. He got a horn that will allow him to double the values. What do we have? Oh, sure. Bă, nu văd nimic pe aici. The fifth one. Vlade, ești pe DND, frate, pe Uplay? Iusana va bitch! Whether it's yours or the opponent. Plague works from the bottom. It's the lowest value card. Interesant, interesant. It's yeah, well we're playing against SkyTel. Yeah, so what do you want? Far Cry Primal 38. Bă, du-te de aici. Let's just jump in. We got this guy, the Wild Hunt Rider. I think we got to keep it. And then what have we got next? That's the operator will allow us to draw some cards, and you want your general at the end. You know what? Keep it, mate. Keep it. Let's just keep that and let's go. So at that point we can just press B and then accept that this is a hand and we're in the game. So Damien, I noticed a couple things right off the bat. It looked like there, you mentioned the more than what you saw. Cosmin, frate, cam asta e viața, se trece prin ea, știi? Cunoști fete, le cunoști bine, te desparți după aia, după ce ai împărtășit o perioadă de timp cu ea, să zicem, și vă cunoașteți foarte, foarte, foarte bine. Deveniți foarte buni prieteni, la un moment dat când te desparți, sunteți doi străini din nou, în toată regula, nu se mai ține legătura în nimic. E ceva normal ce se întâmplă în viață, știi? Cu unii ții legătura, cu alții nu. Shit happens, bro. Shit happens. Și nu uita un lucru, te naști singur, frate, nu te naști cu altcineva lângă tine sau pe ana mea, cu un suflet pereche. Singur vii pe lume, știi? Și tot singur pleci. La un moment dat. Nu zice nimeni, hai că o să murim împreună și o să fiu cu tine, o să te țin de mână sau nu știu ce. Nah. E Caterinca, viața. Doar că trebuie experimentată, știi? Și nu trebuie să te panichezi. Pe 21 am înțeles, frate, că o să fie free pe Uplay, dar nu-l văd. Cred că va trebui să intru pe site. Pe site-ul Uplay. Hai să intru pe site-ul Uplay. These guys, they're monster. So the monster deck is still all about overwhelming the board. Each faction has a theme behind it, or many themes. Snow, no. La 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 la. Sorry, go on. Oh, so you got the SkyTel. No, absolutely. So you got the SkyTel. You got the monster faction. Are all the factions in the game initially, or are you kind of like steadily putting them in? So right now, we're gonna have. So I'm trying to think how you can beat him. Cum căcat îmi iau, mă, Vlade? Va trebui să aștept, frate, până pe 21, că mai e până pe 21. Din câte am înțeles din mesajul lui Andrei.
it's coming in September. We're gonna have Northern Realm, and we're gonna have also Skytale, Monsters, and Skellige. Gotcha. But we have a lot of surprises for later, because I know my Da, Cosmin, nu e nicio panică, frate, dacă e parașută, să ne dăm cu ea, nu? Yeah, why don't Is that the card you want to use maybe, now? I mean, right now we have a horn that would double. That would be too soon, I think. What else have you got? Why don't you play? Have you got a fog in there? Serios? Let's just try that. It's perfect, actually. E gameplay-ul de la Wildlands? Yeah, Păi stai, mă, frate, să băgăm game... Stai puțin, bro. Cred că e reluare gameplay-ul de la Wildlands, deci nu-ți fă iluzii. Stai așa, că intru și eu acum. Să vedem. Nu am jocuri instalate, că începeam să mă joc un joc, să-mi bag picioarele. Că oricum, cam asta era ideea, știi, să mă joc în pauză, dar am doar The Division și The Division e plictisitor dacă, na, Dark Zone-ul ești omorât în permanență de rogues. E difficult să joci The Division. Twitch! Oh, so actually played the card, but it came on the other side of the board? No. Whenever a hero is played, she's in your deck, she will come on your side. Trimite-și mie link-ul de la E3 pentru că eu sunt acum pe Twitch și uite, de exemplu, uite, sper că vedeți, sper că se vede. Uite, am un... ăsta e un suport de procesor. Mă joc cu el, mă destresez. Și primul în listă este E3 2016. Și când dau click pe el, îmi deschide Live Channel și dau click. Ok. Uite, vedeți? E același. Omelette de fromaj! Right. I know we're quite ahead, but I also know that Luigi is really good at the game, being one of the designers. So he has something up his sleeve. You want to get something on the table. When you pass, he can't really hurt you, or it will take him many cards to catch up. Because don't forget, you don't get more cards. Club Ubi, ia de aici Prince of Persia, să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el să nu lase singurela! This basically is a card oh shit! Da, frate, și fiecare canal care... Uite, eu de exemplu acum difuzez ce fac ăștia de pe Twitch. Fiecare canal, cum e Gamescom, cum a zis și DJ Dani, IGN, postează clipurile, trailerele care au fost și mai devreme. Adică eu acum pot să pun reluarea gameplay-urilor sau trailerelor care au fost mai devreme. Să le vadă și cei care au ratat live-ul. Înțelegi? Dacă vin acum. Dar, na, ce rost are, că până la urmă tot de vorbă stăm aici și... I'm here, baby! Do I make you horny, baby? Paste and search, man! He's decided to let the coin go. He could make us play. That's often really powerful, especially in round 2 and 3. So... Okay, why don't you have a look at the operator? Let's have a look at what we get. You're playing a win, man. Oh, yeah. I told him at the beginning. Yes. Excellent. Get the game now. Ok, hai să ne logăm. It will draw a card for you, but it will force you to play it right now. Right. So right now, it's a hero as well, so you have to be familiar with what you have on board. Check this out. Uite, mă, că m-a ajutat Vlad. Vlad, să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului. Mișto, frate, ca... Chiar acum îmi bag datele și îmi downloadez The Sand of Time. Nu, așa se numește? The Sand of Time? Please, God. Log in. Da, o să caut Battlefield-ul, serios.
It's crazy, but like I didn't play Witcher 3. That like someone who would be interested in this, maybe they just love card games. Exactly. Like you're not gonna leave them like. Wow! Și o să-l am în library. Console gaming. Așa. Stai să-l deschid. You play. The lead quest designer actually from Witcher, and the game had some pretty good quests, right? So we said, okay, can you make us a really cool kick-ass tutorial that utilizes this 3D map that we have in single player as well. So as you explore the forest, and I'm not going to tell you what happens, but there are stories attached to this tutorial. La ce te referi, Game Hunters? That sounds great. I'm very proud. Ce permisiune să primesc, frate? That's his name. Big up Matush. All right, so what do we have? We've played 23-17. Yeah, why don't you play something that gets buffed by frost and see what happens. Aha, ne putem uita la alt live. Și aici se vorbește, frate. Game Slice, uite. He's going for the buff. I really don't want to lose life. Okay, wait. Ia, o secundă. O secundă că vreau să fac o treabă aici. We want to make sure that we're offering gamers an expansive and diverse portfolio of games. We want gamers to have as much choice in content as they have in device, location. Live la live. So it was really fun. Everything is radical. You know, there's like as radical as We Happy Few up to the beautiful, finished, polished beauty of Forza Horizon 3. But this one that we're about to roll, you know, I think it's going to be a big surprise. Okay, let's take a look at a. Uite cum merge YouTube-ul, frate, față de Twitch. YouTube Live at E3, check it out. Cum o să nu fac? Le iau, frate, lasă-mă, mă, să mă lase în pace, frate, cu vrăjeală de-asta. Ce, am dat în cap cuiva, ești nebun? Prince of Persia, gata, mă, l-am în listă. Mersi, Vlad. Vladei, mersi frumos, frate, să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului împreună cu el, să nu lase singură la greu! Dar nu le instalez acum, fuck it. Rămâne aici să-l instalez Phantom Dust. YouTube Live E3, frate. Ia stați mă puțin, băieți. Ia să vedem noi. Că sunt curios. Sunt curios. Game Slice, Game Slice, Game Slice. Game Slice. Da, mă, dacă toți sunt aici, se pare că Game Slice pune aici reactions. Hai să mă uit și eu la Battlefield 1. Că dacă toți sunt aici, na, chiar sunt curios. Battlefield 1 gameplay. Acum o zi. Gameplay trailer. Hai să-l băgăm pe ăsta. What the fuck? Are 3 minute, stai puțin că pe ăsta l-am văzut, îl știu, da. Ok, se pare că avem altceva aici, nici de cum! Trailerul.
Mă uit pe chat. Mă uit pe chat. 45, ăsta? Multiplayer-ul ăsta? Hai că te aștept pe tine să-mi zici. Tu scapul tău. Nu mă, bă! Jack Frags. Hai că te aștept, te aștept! I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting and I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. I will follow you wherever you may go. Come on, man. Let's do this, man. Vlad, are you there? Okay, motherfucker. Motherfucker. Așa, mă, hai. Bun, Ctrl-V, Enter. Ok, Jack Frags. L-am băgat și eu pe primul, dar nu știu care e ăla de o oră. Da, mă, hai că-l bat pe primul, îmi bat cucu. Lag! Bă, ești nebun? Hai mă că arată bine, Vlade! Cum poți să zici, frate, așa ceva? Ești nebun? Că nu-ți place? Stai puțin să vedem care e șmecheria în joc. Înțelegi? Mamă, bro, melee attack. Cu baioneta. Băi, e fain, mă. Taci din gură, frate, că e fain. Mie îmi place rău. Ia uzi-l, bă, cum alergă. Băi, ești nebun? Ia da cu pușca în cap, frate. Frate, mie îmi place cum merge să moară Bibi și îmi place și cum e jocul, serios. Pare să fie fain, frate, și multiplayer-ul. Bă, cât are, mă, ăsta să-mi bag picioarele? No, cred! Nu! Credeam că da avionul jos, că nu credeam, frate. Frumos, frate. Hai mă că arată bine, frate, ca shooter, ești nebun? Single player va fi number one. O să apară anul ăsta, frate, și o să vedem despre ce e vorba. Să-mi bag picioarele. Eu nu l-am văzut, e prima oară, frate. În timp ce ăștia de la Call of Duty, frate, s-au dus în direcția aia cu Infinite Warfare, ăștia s-au întors pe bune, frate, înapoi la modul agresiv. A fost împușcat pe la spate. Ce dracu trage, mă, după avioane, Edilău? Vrea să doboare un avion ăsta. Mișto, frate, sniping în joc. E mișto pe bune. Steady scope. Level cap? Ok. Uitați-vă, fraților, unde am ajuns, să ne uităm la gameplay-uri. Sunteți nebuni? Deci să nu credeți că eu nu mă uit la gameplay-uri, frate, dacă fac gameplay-uri. Că eu fac gameplay-uri pe YouTube, fac live, fac offline, ce fac eu. Dar în schimb și eu mă uit la alții mai mari ca mine.
Bine, din afară, nu din România. Mamă, ce l-a ratat. Fix prin fața ochilor i-a trecut gloanțele astea, Lola. Mai bă, ești nebun, l-a nimerit prin ceața aia, a tras în fața, a intrat la în glonț. Deci cum ai zis să caut BF1. Level cap. Ok. Bă, ce dracu? Și presupun că joacă și... Nu știu pe care să-l iau. Pasă cu unul la altul. Zac Efron? Lup Fiasco, The Game? Mia Khalifa. De capul vostru. Mai suntem 9, man, Jack Frags rupe așa. Aha, am înțeles. Hai că intru pe canalul lor atunci. Battlefield 1, 44 de minute, frate. Squads live. Hey guys, Level Cap here, and today I'm gonna... Ăsta e, mă, cu Zeppelinul. Snoop Dogg! Da, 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 lista de players, Snoop Dogg! Da, mă, frate! Am găsit, mă, am găsit! We're here! We ain't going nowhere! Băi, lasă-ne, mă, lasă-ne, că ne-ai plictisit. O să fie agresiv, frate, și jocul ăsta. În multiplayer mă refer. Bine, bănuiesc că o să fie mișto și campania single player, dar... Dar o să fie mișto și multiplayer-ul, adică îmi place și multiplayer-ul, frate. Te ține puțin la distanță, nu e chiar așa close combat și îmi place maxim chestia asta. Bă, dar ce bine îi rulează fraierului, frate. Și cât de bine să văd umbrele și lumina, frate. Wow. Lala-și mămicile în cuc. Poate începe SONY. Go, Mihai, go! Joci și cu mini tancul ăsta, ce dracu e? Sparge uși ăsta. Exact, cum era Call of Duty înainte. Numai că ăștia s-au gândit cum să-l refacă să atragă oameni din nou și e super tare.
Uite ce grafică are, frate, G4 de joc. Nici nu m-am uitat la gameplay, mă, să-mi bag picioarele. Am ignorat cu desăvârșire gameplay-urile. Să-mi fie rușine. Și cu avioane și cu zepelinul? Jesus Christ. Îți dai seama cum o să fie... E pre-alpha, nici măcar nu e beta, frate, jocul. E pre-alpha. Victory. Wiz Khalifa, The Game, Snoop Dogg, Terry Crews, Friendly Forces, Enemy Forces. Nu văd pe nimeni. Jack Frags, Tyrese Gibson, Jamie Foxx, Lup Fiasco. Bă, interesant, frate, interesant pe bune. Ia, 0. Killed, died, 0, 0, 0, toate 0, frate. Stai puțin. S-a resetat scorul sau ce s-a întâmplat? Nu-i cunosc, frate, pe toți. Unde e, mă, Snoop? Score 5800, Killed 0, Death 4. Wiz Khalifa a omorât și el 2, a omorât The Game. Let me put you on the game, let me put you on the game, let me put you on the game, let me put you on the game. Da, mă, nu-i cunosc pe toți, Vlad. Snoop Dogg juca cu blunt în gură. Voi ați văzut și faza aia? Eu nu am văzut, băga-mi și cucu. Da, mă, interesant. Ăștia ce mai fac aici? Stați puțin. What the hell? Skip ad, what the fuck? Up next, Alienware. Haideți, haideți cu Alienware, man! Let's go, man! Stai că mi-a trimis Game Hunters. That's right, because we got our own stacked team of professionals. Tell them who we got, man. We got RaduL X-Factor. Oh, yeah. Materio. Yeah. Double Cap. Woo. Jack Spray. Jack. 30. Jack. 249. Hey, Stone Mountain. I got a plan. I got a plan. It's an airship, you idiot. I mean an airship. Ciao, ciao, frate. Ciao, Cosmin. Să mai treci pe aici, bro. Să mai treci, frate. A fost mișto. What the fuck? Jump in and play the game? I am. I really am. I love video games. I used to play. Who the hell? Joined by the one and only Wesley here, so we're gonna Fledged in the flesh. Battlefield 1. And here we go, folks. So we have some tank gameplay here. And X-Factor working with his teammates. This is the Mark IV tank. Dun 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 dun. Hai mă, că vreau să-l văd pe Snoop Dogg. X-Factor is going to be inside of the tank working with mids here to clear this spot, and now moving over to, I believe this is going to be Stone Mountain's POV. Yeah, I believe so. Oh, he's got one of the classic weapons out. Wow, cât de greu mi se încarcă. Cinematic shot. Look at all the players running around. It's fantastic. Good stuff indeed. So continue to move forward, trying to go for that cheeky no scope. Not going to find that one. But
progress continuing on forward. Blue team currently, if I'm reading that screen correctly, has 2 points, working on A and E. 64 de playeri, YouTubers versus Twitch, de fapt versus YouTube / Twitch versus celebrities, frate. Airplane battle. Now, when I did the Battlefield 4 showdown, one of my favorite things to capture were the airplane. Yeah, it was fantastic. The scenery that's on offer. Cred că l-am văzut pe Snoop. Dă-te în pula mea, Dice! Dă-te în pula mea, Dice! Snoop Dogg! Tâmpitul dracu! Da, mă, dar e aiurea să joci cu controllerul, mă jur. That was just awesome to see. I mean, that kind of mechanic, I mean, the spawn screen is one of the most valuable things you can look at because you can really help change the way the battle's moving. And if you could see all that information in front of you, it's so much more helpful. There are a variety of, items. Da, o să fie pe bune tare dacă o să lase pe player așa mulți, frate. N-am mai văzut de mult de la CS încoa. Eu nu știu niciun joc multiplayer shooter care să aibă atâția playeri. No offense to Larry, love Larry to death, good friend of mine. I just haven't seen Larry move like this in quite a while, so I don't know if that's Major Nelson. But here comes the airship, Westy. This is the special bit. So what you've got is an extremely powerful piece of weaponry right here. Is it the British Army have got this one right now? Yeah, so because of that, the way it works essentially is that you want to look at it as when the team is down, it's that last-ditch opportunity, that last effort to be able to get back into the game. And the airship, if used properly, can cause a lot of damage. It is an incredible piece of weaponry, a behemoth, if you will. I mean, obviously, though, it's a huge target. As we can see, it's getting nu Game Hunter, niciun Battlefield, frate. Niciunul, nici măcar unul. Dar în schimb am jucat Call of Duty Black Ops 3 multiplayer și am impresia, sau cel puțin așa am crezut, că o să fie asemănător în pana mea cu ăsta, nu? La multiplayer. Dar am impresia că nu se va întâmpla treaba asta. Uite-l pe Cruz! Și joacă cu mouse și tastatură. Uite cum ține W-ul. Da, mă, asta cu controllerul, frate, e ciudată. Snoop Dogg e zob! Snoop Dogg era praf, frate, cum să facă vreun frag? El era să... Nu știu dacă ați văzut cum punea ținta, căuta... În jocul ăsta trebuie să fii agresiv, frate, foarte atent. Trebuie stânga, dreapta, trebuie mouse. Și el făcea... Încerca să pună ținta pe ceva acolo. Oh my god. But then you can spring out in surprise as well. So there are different kinds of movement mechanics in the game that are new. As you had mentioned before, the high vault, as it's called. Yep. You know, in other Battlefield games, there may have been like a gate. Battlefield Bad Company 2. Oh, Lovali, frate, n-am jucat, mă, oameni buni, nu am jucat multiplayer Call of Duty. Da, frate, dar ăsta mai are până apare, frate. Stai liniștit, până atunci putem să ne cumpărăm acum. Luna asta ne putem cumpăra un joc, înțelegi? But yeah, like you say, the damage is individual to certain parts, but it's not just these tanks that we've got here. There are different types of tanks in Battlefield 1. So you've got light tanks, medium tanks, mișto Game Hunters, mișto pe bune. Obviously the name will tell you a little bit about what they do, but a light tank can only hold one player, so you could be very effective on your own. But if you want to sit down with some of your squad mates, you can move into a medium tank that's got 3 seats in it. Uite cum ține W-ul, frate, uitați-vă când îl mai arată, ține W-ul așa sau așa, cu deget. Apasă pe W. N-are palma rezemată, relaxată pe tastatură, ci pur și simplu ține așa. Și e greu să ții așa, știi? Nu știu. Eu le țin pe toate, că ai nevoie de Q, de E, de 1, să te duci la 1, să schimbi arma, să reîncarci. În octombrie, poftim, frate.
you can actually luna asta Wild Run. repair your tank. Yes, you can. So you can stay in the tank, but there's Bun, frate, hai, ne luăm Wild Run-ul, ce pula mea. You actually cannot get out of the tank. You can't move, you can't fire, you can't do anything. You're kind of a sitting duck. So while you can't repair, you can't do a lot of things. And by the way, he's parachuting out. Oh, this is it. Oh, shit! Pot sări cu parașuta, frate. Here we go. Am crezut că o să moară, cât de tare a fost chestia asta, frate. That's one thing about the airship. If you do spawn in, you happen to be in one of the weapons, you want to get back into the action. Maybe you want to get a little bit closer to the enemy. You think you can do some damage, well, you can just jump out, parachute down, and get straight back into the battle. And another thing, you see that bayonet there, right? The bayonet, if you're sprinting and then you hit a specific button, you can actually go a little bit faster. Not only is it a good escape mechanic potentially if you're in a bit of a sticky situation, but if you just charge right into someone, you're going to take them out. And here we go, folks. The airship has been destroyed, and it is going to drop another incredible factoid about this airship, guys. It doesn't matter where it, like, there's no, like, pre-programmed, like, this is where this is going to fall. No, it falls anywhere. All those buildings down there are going to be destroyed. Just watch this. Oh, it's my incredible. goodness. This is crazy. No, why would you go there? That is insane. Not just that, but once it's hit the ground, its carcass stays there as well. So you have to battle it out, moving through all of this like metal that's just crashed into the ground. E huge, frate, jocul. At that point. Obviously, we saw a little bit of first person, a little bit of third person there. The first time I saw that when I got to play this game, everybody just stood still and watched it. It was absolutely incredible to watch. Awesome stuff. Cred că cu tot cu DLC Game Hunters. Păi, eu ce pula mea fac? Cumpăr un joc pe jumătate. Da, frate, mi-l iau întreg, trebuie să mi-l iau întreg. Wild Run-ul, mi se pare că e DLC, nu? Taken cover behind some of those buildings. That's not going to be the case anymore. Plus, let's say that it does land on all those buildings. You've got that close quarters environment. Well, now you get to see players that are a little bit further away, so it changes up the game a little bit. Here we go, X Factor Gaming. Nice view of the town here, actually. This is a nice shot, so you can see all of these buildings here, I believe, can be destroyed. And there's Captain Sparkles in the tank there, getting a little reckless. Finds one in front of him there. Ce zici, Vlade? Mi s-a pus pe... Hei, gura! Am înțeles despre ce e vorba. E blană, e super mișto. Când va apărea, îl iau, trebuie să-l avem. O să-i fac gameplay live, categoric, nici nu stau la discuție. Dar momentan ne luăm The Crew și ce zici, Vlad? Mutăm The Crew din The Division. Divizia din The Division se va juca The Crew. Adică The Crew se va juca Divizia și Divizia se va juca The Crew. Înțelegi? The brainstorm I'm creating here, înțelegi? The Crew, adică grupul, se va juca The Division, care The Division înseamnă și el un întreg, un grup. The Division se va juca The Crew, adică grupul se va juca Divizia și Divizia se va juca The Crew. Cât de tare e asta? Ne mutăm în alt joc, super tare. Mihai, nu. N-ai pierdut nimic, frate, m-am uitat și eu la gameplay-ul Battlefield 1. Așa. Nu-i plac? O să-i placă, frate, trebuie să-l luăm cu noi și să-i zic. Păi, mi-a zis și el, frate, știu. Mi-a zis și el că îl are Silviu și că îl poate da să joace de pe contul lui Silviu, dar na. Alienware. Mai avem o oră până la Sony. Uite calculator Alienware, oameni buni. Enthusiast sort of we are you mentality. We just want to make great machines to then becoming, you know, a part of a company that like suddenly gives you distribution and the ability to do everything that you've wanted to do. So tell us a little bit about that journey.
Wow. How much time do we have? Well, we don't have that much time. So how about I just say, why don't we actually go, from that point and from the acquisition, Yeah, it's been an amazing experience. When we started Alienware, I was the 4th employee, and I started in '98, and it was a really small company. We were trying to sell 30 computers a month, and now we sell 100,000 times that almost. But it's just a very different environment. The problems you're solving when you're trying to build 30 computers a month are very different than when you're Sony! Ora băieți, o oră și mai avem Alienware. Stai să mă uit puțin pe ce mi-a trimis Game Hunters. Pe aici mai putem vedea. VR was, it existed, but not the way that it exists right now. We're actually putting it in the hands of so many people. So for us, we've had to evolve, and it's really been our focus on evolving, adapting to change, on innovating. Găsisem un program unde mi scria exact programul fix al E3-ului. You think about 20 years, very few companies last that long, very few technology companies last that long, very few gaming companies last that long, especially gaming companies. So, people ask me, what do you attribute your longevity to? And it's been just an incredible team of people that we've had that have focused on innovation and adaptability on everything that we do. Sorry. No, I mean, I know you're nerding out here, but I do want to say. Și mie îmi place PlayStation 4, frate. Și nu trebuie să fii obsedat ca să-ți placă, știi? All these different niches, and like you said, almost formed some of these places for gamers to go. So thanks for giving us these tools, and I'm so excited about the new tools that you provided us, because again, VR was just a fantasy, and now we're discussing the hardware specs necessary to live in that world. So Alienware is always on point for me. Well, thanks, Rachel, for saying that. For us, it's you have to take a lot of risks at times, and that's the one thing that I think we've been very grateful of is whether it was our 2 original founders or now under Michael Dell and Jeff Clark, our executives that run our division. They're very risk tolerant for the things that we want to do. We go in and we want to go in and do a crazy little box like the Alienware Alpha, and they're like, go for it, guys. You want to go in and jump in head first into VR. Before VR was even as big as it is right now, we had made commitments to go and develop products and partner with Oculus, and they 100% Bine, Vali. So I think having that vision and preserving that, whether it was a small private company or the large company that we are today, has been the number one factor for success for us. I mean, to that point, talk about like some of the different eras of just like desktops and gaming laptops. I mean, I still use my MX-17, and then of course VR, and even sort of entertainment, right? The smaller set-top boxes. What would you say is your proudest moment for Alienware, whether that's for you or a part that you were a part of? Proudest moment. That's tough. I mean, there's so many moments of what we do. Every time we take a risk and our customers reward us, whether it be with their support or their business or their fanfare, those moments are very proud because it's pretty amazing what we get to do. I joke around sometimes and I give people that don't understand Alienware technology or anything, they ask me, what do you do? And I give them, high performance computer. And they're like, huh? I build fancy toys, I can relate with that. If you think about it, these toys are not cheap. This is not a $3 toy or a $10 toy. I mean, this is a really cool price point, $799. That's a chunk of change. And for the amount of people that go out there and trust us with their business and trust us with buying a product that is going to enable them to do what they love. It's not like I'm buying this because I need it. You're buying this because you love to game, you love to do VR, and they're trusting us with that business. That's an incredible responsibility, but that honestly, on a daily basis, probably makes me the proudest and my team the proudest. Well, awesome. More than just making toys, I mean, we have so many people now, with people who make videos online, who make content, who are Twitch streamers. This is not just a toy, this is their life. You guys make tools that make it possible that when I go on the road, I can still stay and play the games I need to play. I can still, stream if I really need to in the hotel room. But I'm glad you think they're toys. Cu pisiul ăla ți o insulă în Tenerife și un avion. This is mission critical now.
Frank, thank you so much for stopping by today. You guys are on the show floor, right? Absolutely. Oh, shit, Cosmin, nu cred, man! Bine ai revenit, frate, wow! Mă simt onorat! 747? 747? He knew it. There you go. That's easy to remember. But yeah, we have all the products here. We got a bunch of VR demos there as well. Îți trebuie cont de Uplay, dar e ușor de făcut să-ți downloadezi aplicația Uplay. Frank, as always, great to have you. Good luck with all the new products. And we've got a ton more happening here at E3 2016, Day 0. Hard to believe that this doesn't even begin until tomorrow with Day 1, but we've still got a ton more coming at you. Keep it right here. We'll be back after this. Ow! Oh, ow! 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 Hai mă! Absolver, că vreau să văd despre ce e vorba. Are you fucking kidding me? Pistachio from California. Pistachio. La Strada, taste the world. No, Lati Respirator, my other blocker. Knockout, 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 knockout. Terry Crews. Knockout, knockout, knockout. Dale knockout mirosurilor neplăcute pentru 48 de ore. Pa, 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 putere. What the fuck was that, man? Trezește-te, iubito. Ai un nou mesaj. Știi că m-am gândit la tine toată ziua. Aș avea voce de tip care ar nara în reclame, nu? Astăzi o să mă îmbrac numai pentru tine. Știu că ești de frumoasă. Și te ador. Astăzi am făcut o afacere cu cel mai bun lider de piață. Nu mai știu, nu mai îmi vine nimic. Da, frate, e mult de digerat, Mihai. Știi? Și mai avem countdown, oameni buni, mai avem 57 de minute până la conferința de presă a celor de la SONY. Holy shit, băi, deci dacă SONY mi-arată cel mai mic detaliu din The Last of Us, frate, îmi dau drumul live. O să am un orgasm live. Toate ca toate, hai că mă uit. Băi, fac abstracție de la tot ce văd acum. La reclame, la bullshit-uri, la pălăvrăgeală, inclusiv eu o să pălăvrăgesc. La. A făcut reclamă la Windows 10, avea Windows 10 acolo. Microsoft. Da. O să îmi dau drumul live. O să am o erecție. Sper să nu. Sper să nu. E nașpa să ai erecții. Lasă, erecția e ok, dar să nu ai orgasm. E aiurea să ai orgasm în live. Mamacita, por favor. Morena. Bă, băga mea, șș. Ia stați, mă, ăla. Ce face? Ce live are Radu? Omoară muște live. Cel mai tare live. Cel mai tare live. Urăsc muștele rău de tot. Nu le suport. Și nu mă las până nu le omor pe astea. Una mi-a scăpat. Eu încercam să dau skip. Dar uitați-vă cât de lung e, frate. Uitați-vă cât e de lung. Hai dracului să dăm skip ad, să ne uităm la altul, nu? Word? Are you fucking joking? Am avut o ieșire, îmi cer scuze. Am avut o ieșire, pe bune, urăsc muștele. Urăsc muștele rău!
La mine nu mai plouă, frate. A plouat și la mine mai devreme. Se aude cum curge apa prin canale, că a plouat destul de mult. Să-mi bag cucu. You see what is this? You see what is this? This is a goddamn motherfucking fly! I caught a fly! Îmi pare rău, dar trebuie să fac treaba asta. Gata, una. Uite și pe a doua. Mâna goală, da? Hai să vedem dacă merge live, live! Fiți atenți, live! Ah! N-am prins-o din prima, dar o să o prind eu din a doua. Că se pune iar la lumină, îi place la lumină ei. Înțelegi? Toți morții tăi. Bună, PC! Salut, Iordane! Iordan este pe live! Da, frate, am prins o muscă și mai am una de prins pentru că mă buzie și nu-mi plac muștele, nu le suport. Deci nu le suport deloc, frate, nu le sufăr, nu... Simt că mi se face rău când văd muscă. Crede-mă, zău. Uite, mă, asta ar fi trebuit să arate ei în pauză. Ceea ce s-a arătat deja, frate, în reluare. Gameplay-uri, trailere, pana mea. Online melee action. Și presupun că o să vorbească cineva de jocul ăsta acum. Nu? Că asta urmează. Da, Iordane, despre asta am vorbit adineauri, să-mi bat picioarele. O să intre cineva și o să zică: ia uite-l, bă, și pe ăsta prinde muște pe live. Trebuie să mai prinzi și muște, frate, că altfel n-ai cum. A really cool game with some really cool guests. Could you guys introduce yourselves and tell us a little bit about what you do? I'm Nigel Lowry with Devolver Digital, and I do whatever PR tells me to do. Tell him to do something right now. Yeah, and please stand up. Wow. Can I sit down? Let me sit down. Please let me sit down. And I'm Pierre Tarnot. I'm from developer Slow Clap, and I basically do whatever Nigel asks me to do. It's a very symbiotic relationship we have going on here. Symbiotic. Nice dynamic. I like that. Anna just yells at me, but that's... Yeah, and I take your money earlier. I deserve it, yeah. I'm really... Yeah. Well, you lost it fair and square, really, is what happened. Anyway, we're here to talk, of course, about Absolver, and guys, this game is gorgeous. Both Alex and I were like just googly-eyed over this trailer, even though we've seen it before. Yeah. Aside from looking really cool, what should people be excited about for this game? Well, Absolver is an online combat RPG set in a fantasy universe, and in that game you're exploring a game world. Iordan, nu mai știu, frate, în jur de câteva milioane, 3-4. E din 2009 luat. Building your team, and then with your team you can do PvP and PvE game modes. Lots of punching too. Lots of punching. Oh yeah, lots of punching. Okay, punching is exciting. I was actually surprised that a lot of the games that Devolver publishes are gun-based, and this is no guns. Noapte bună, Game Hunters. I mean, possible DLC down the road. I'm just kidding. No guns. Where the guns actually shoot fists, so you have to dodge them. That's a really good idea. Yeah, tell us a little bit about the story. Why are we meeting these people? What are we trying to do with them? So, we don't want to say too much about this. Frate, dacă îmi spui și de la ce sunt inițialele, Vlad, ar fi și mai ok. Că nu știu de la ce vin inițialele alea. Din nefericire. We'll talk about the story a little more, but basically you're exploring the ruins of an empire that fell apart centuries ago, and you're aiming to be part of an order of combatants that basically maintain stability and order in that world. And but you start as a prospect, so you haven't been
accepted in the order. You're a scrub. You started as a scrub. Yeah, A pleb. and you're going to face a series of trials to ensure that you're worthy of becoming an absolver. Awesome. Okay, well, I know we have some gameplay footage here. What are we looking at? We're just starting the game from the beginning? This is, we're showing here a quick demo of co-op gameplay, exploring the game world, and seeing the combat gameplay. So, for the purpose of this demo, we're selecting a pre-customized character, but the players will be able to customize their characters fully with plenty of different gears that you'll be looting throughout the game. Absolutely. When I hit people, I want to be styling. Of course. Of course. And so now we're just going to pick one pre-customized character and jump in that co-op demo. Pă bune, Vlad, oh my god, frate, și... No, Jesus, please! We're showing it at E3. No! Oh, great. So people can play this now? Yeah, we'll have press and media coming out to play. Nice. And I mean, the one thing that strikes me about this game, like initially, right away, is the world and the style. It's like, what was the inspiration for that? Where did that come from? That came from, we wanted to do a game that with realistic body proportions, and but you know, this is a fantasy world, and we wanted it to take the player out of this world. You know, somebody somewhere that you've never been before. And so here you see on that bridge here you see one of the guides. Well, so there are this faction that took you to this place to monitor your progress and decide whether you're worthy of becoming an absolver. Show me something. We're fighting in co-op here, so you'll be playing. You can play the game by yourself or with co-op partners. And so this is the exploration part of the game, from which you can access actual game modes such as PvP and PvE game modes. Nice. I see that we're starting out with just fists. Does that mean I need to go collect my weapons and kind of upgrade myself? Weapons. And actually what you see here is that you see in the distance two people fighting. So as you move in the game world, as I was saying, you'll be encountering other players, and sometimes they're in the distance like these, and you can't meet up with them. Yeah. But you know, maybe a bit further down the road, you'll be able to join forces with them. I like that you just happen to run into people who are fighting to the death. Like, hey guys, I'm just on AVB. All right, cool. Just passing by. Yeah, cool. It's a tough neighborhood. I'm so glad just looking at this. The you know, just the melee combat is super compelling, because in video games, it's how people, like how humans were meant to fight, but we didn't get it right in video games until right now. It's like, it's always so infuriating when games do not do punching correctly. Like, that's all we've ever been doing, and it's never compelling. That's what struck us when we saw it. It was just like smooth cinematic. Dar nu e nicio panică, Mihai, dacă ești ateu, frate. Deci să înțeleg că îți trebuie GTA 4 ca să te poți juca Los Santos Police Department. De fapt, misiuni poți lua, frate, poți deveni polițist. Știu că în GTA puteai deveni polițist, puteai deveni șofer pe ambulanță, să te duci să salvezi oamenii. There's this little gauge filling up, and you need to actually hit your blows in the correct timing, as you see here, and so he turns golden. And so in this game you shouldn't button mash. You know, it's all about timing, execution. So even when you're in the middle of battle under pressure, you gotta know your attacks, be in the good flow, and because these flowing attacks allow you to chain attacks faster, stun your enemy longer. GTA 5? Ok. Oricum o să-mi iau GTA 5, frate. Cred că GTA 5 o să-l iau luna viitoare. Sau prin august. Va trebui să am și eu GTA 5 într-un final, că oricum îl vor mulți oameni pe live. And that allows you to counter your opponents and stun them and get the advantage. So you gotta read the attack, like here, parry left, parry right, and then you can get a couple of attacks in. Yeah, I feel like that really adds complexity to, you know, a melee combat system's pairing, because like you could just smash each other in the face with fists, but that's not how real fighting works. You're going to dodge and deflect and turn the fight around. Adds complexity is that what you're seeing here is you're able to feint. And so once your opponent knows your attacks and start parrying each and every one of them, you can actually trigger an attack and cancel it and feint your attack. So that's what we're hearing here. So she's parrying me again, and so now I'm saying, okay, I'm gonna feint an attack and then trick her into parrying or dodging the attack and get another attack in. I learned that from my older brother. He would just no, stop. That's exactly it. Like Pare interesant și jocul ăsta. And then you hit them. Yes.
So here you see I've just parried a low attack, so you get the advantage when you start parrying. And am I right now fighting against NPCs, or am I fighting other potential players? So this is you with a co-op partner, and most of the people you're fighting here are NPCs, but you'll be encountering both NPCs and other players seamlessly as you. Mihai, îmi pare rău, frate, să aud treaba asta. Cere destul de mult GTA 5, știi? Nu e un joc simplu. Are o hartă mare și sunt multe chestii de încărcat. Kind of fight like people would fight. Oh yeah, it's well that's the AI design. It's a bit too long to go into depth here, but for sure it needs to be interesting to fight NPCs. Yeah, so they get good reactions. E mișto, frate, febra asta cu evenimentul E3, pentru că după ce uite, când se iau pauzele astea între firmele astea mari, te uiți la alte jocuri, te uiți la gameplay-ul altor jocuri deja prezentate și pur și simplu ca să-ți umple timpul. Și asta trebuiau să facă mai devreme în pana mea decât să lase căcatul ăla de background move și să aștepți așa ca delay. Gândiți-vă că eu anul trecut eram singur exact în aceeași postură în care sunt acum în fața calculatorului și pur și simplu mă uitam de unul singur, nu vorbeam cu nimeni. Acum v-am povăit pe aici și e super mișto. Bine, e o experiență total diferită și stăteam acum și mă gândeam că se pot întâmpla multe într-un an de zile. It's really cool. That's what I was saying earlier, though. You have this. It has this good cinematic feel to it. The flow is there, like when people dodge and move. It's all smooth. The animation that Slow Clap has done is outstanding. And so here, we're actually gonna see this avoid from up close. Like boom, he's avoided you. You see this ghost appearing, and well, 2 against 1. Friendly fire is on, as you can see. Don't kick your friends. You can kick your friends in the neck. Exactly. I never learned that as a kid. I didn't have many friends. And so I'm learning to counter different abilities of different types of enemies. And so here you're walking around in the world and you happen to. Mihai, va trebui să faci un sacrificiu de grafică, frate, știi? Nu poți avea și grafică și să ai frame-uri. Va trebui să faci un sacrificiu la un moment dat. I got this. But you can trade, you can make friends. You don't necessarily have to fight with other players you meet. And this guy didn't make the good decision because it's two of us. It's only him. But well, he felt like attacking. People have been there before. St. Patrick's Day. You know. Just used a shockwave, and now he felt endangered, so he pulled the sword. To try and get fair. Ooh, and how do I parry a sword if I don't have one? Well, your parry is a kind of magical parry, so you've got a magical We're still talking fiction here, okay? So. No, that's great. I can buy magical parry. I'm totally into that. And I bet that you're always surprised with what new abilities or new weapons or whatever. So you think you know everything, and then you are hit in the face with a new foot or item. So what we're gonna go in here is you're discovering a few attacks here. And until now, we've seen the basic combat and to make it really fluid and accessible, but it's actually much deeper than that. And that what we're seeing here is our combat deck. So you've got 4 stances to choose from. So in real-time combat, you can get into 4 stances. And depending on each of these stances, you've got a sequence of up to 3 attacks and an alternative attack. And so here in the top left sequence, we only have unlocked 1 attack in the sequence because with progression, you progressively unlock different slots. So you progressively discover attacks. And so here, for the moment, you have 3 attacks in the Așteaptă, frate. Jab, a cross punch, and a back fist. Așteaptă că mai e puțin, e luna asta, dracul, lansare, la finalul lunii. Nu ai mult de așteptat. There is so much to talk about in this game, and I feel like we could talk about it for hours and hours more, but unfortunately we only have about a minute left to chat. So I'm wondering, is there anything else that we haven't seen so far that you want to tell people to look out for when they watch for Absolver? I would say that what we were getting into there, that deep combat system, it's really, at face value, it's very smooth and looks pretty simple to execute, but that combat system gets really depth between style, stance, and card decks and things like that. So finding and making your own customization, it's not how the character looks, that character you're facing off against is totally customized combat. You actually build your own play style, and
and your different Frate, Cosmin, relax, bro. Du-te la somn. Somn ușor, I frate. can't wait to learn more about the story. I'm a sucker for the kind of like paladin religious impetus to defend the good kind of fighting, so I can't wait to learn more about what an Absolver is and hear more of the story. Where can we keep our eye on this game? At Absolver on Twitter and absolvergame.com. I know. So easy. Yeah. Good for you guys. Well done. That SEO, guys. It was taken. We kind of worked our way through it. Though. Nice. Well done. Yeah, and online, and just follow Devolver Digital on Twitter as well. Great. Thank you guys so much for coming. M-a prostit Radu. You guys don't go anywhere. We will be right back with more from E3 on Twitch. Frate Cosmin, relax, bro. Bate pumnul cu mine, fugi la somn. Și ne vedem când ne vedem, frate. Îți mulțumesc că ai rămas până acum. Relax. Deși mai aveai vreo 30-40 de minute, frate, până începea Sony. Dar nu e stres. Nu e stres. Sper să mă lase să salvez live-ul, frate, și o să-l vezi în reluare. Sau cel puțin o să derulez repede aici. Ca să poți vedea ce ai ratat. Hai cu Shadow Warrior 2. Hai. Give me. Solar Gaming. Da, frate. Și jocurile indie sunt mișto. Uite, de exemplu, a fost Unravel și Unravel a spart jocul ăla cu păpușica care se descoase și merge, lasă sfoară ață în urma ei. Nu, Mihai, lasă Rami, frate, că ăia sunt mult mai accesibili. Strânge bănuții și ia-ți placă video. Flying Wild Hog. Uite alt joc interesant. Căruia îi vedem trailerul, nici de cum gameplay-ul, deși voiam să văd gameplay la jocul ăsta. I managed to hold on to a few things. My ride, some of my sharper toys. But the world wants it all. Out here you live by the gun, but you can still die by the sword. I say hold on to both, just in case. Ăsta pare să fie un joc fain, frate. The world doesn't want to be saved. It wants to eat you alive. So this time, I'm bringing some friends along. Rise up and fight! Who wants some wang? Shadow Warrior 2, nici nu știu cum e Shadow Warrior 1 în pana mea. De ce dracu nu știu de jocul ăsta? Mafia 3 vreau să mă joc, Ciprian. Hitman mai ușor, știi? Mai ușor cu Hitman-ul că... Iar o mașină în două. Prietenii mei, iar o mașină în două. And we're back. I'm Anna Prosper Robinson. This is still Alex Crew from The Attack. Am I still here? We are still here on the couch. We just talked about Absolver, and now we get to talk about Shadow Warrior 2. And Alex, you are very excited about this. I'm coming There's off some of heat a high radiating right off now. of you. Yeah. But let's Those give you are some my time to legs. cool down. We have some special guests here. Could you tell us a little bit about yourselves? Who are you, and what do you do? I'm a game designer. My name is Paweł Książek. And I'm Tadeusz Zieliński. I know how it sounds. It's weird. And I'm PR marketing, and I'm doing a lot of different stuff in the company. Nice. Light bulbs. And Oh, good. That's important. They need changing. well, you have to be flexible. Yeah. Well, and tell us about Shadow Warrior 2. And I know we have some footage of your game to show. So while we talk, let's check that out as well. Tell us about Shadow Warrior 2. So what we wanted to show at E3 this year is like 3 core gameplay elements, I would say.
well, two core gameplay elements and one tool. So first of all, we are showing the co-op version of the game. Max Payne 3 a apărut, Ciprian, de mult. Din 2012 sau 13. That didn't look like our game. Someone didn't change the light There's also bulb a new card, trading card version of the game. We have a very cool procedural cutting system, but you cut your hands with the paper. You look up from the card table and just shoot a guy in the face. No, but literally what we wanted to show is the cutting system we have in the game. So it's procedural. In the last game, we actually had it like it was fixed. Yeah. Right now, you can cut any way you want. So we brought a tool to kind of support it. The tool is called Warsaw, and it's a chainsaw. So we are showing the chainsaw. Oh, I thought you were literally going to pull it out right now. Let me show you a good example. I would like to, but we don't have it with us here. Well, let's back up and tell us a little bit about the story, because we saw these people injecting themselves with something, and they're turning into these crazy monsters. What's going on in the game? So basically, it happens 5 years after the first part, which was the remake of the Shadow Warrior from 1997 or 86. În sfârșit ceva gameplay. There it is. Uite ceva fain. And you're again Lo Wang, who's our protagonist, the hero, and basically he's a kind of a mercenary that's taking on weird odd jobs. So the important thing to mention is that Doamne, cât de gory poate să fie. Like the demonic realm and the human realm. Și ăsta e plin de sânge, să-mi bat picioarele. Basically he messed up. Oh, căcat. Dimensions collided. Yeah, he set the world on fire. So this is. I'm seeing the bodies fall apart, and I am so happy. Is this what you wanted to show us? Yeah, this is what you will see in a second. Actually, so this is a flesh ballet. You look the way that someone would look looking at puppies at a pet Okay, store. so now the melee system that we have in the game it's so good. Like you'll see when you play it. Oh, like I'm a sucker for realistic gore. This is. So actually, what you can do with the Warsaw, with the chainsaw, so you have two different modes of fighting. The first one is interesant, frate. The whole melee system that we have. It's like 8 different slashes that you can. Mihai, nici eu nu mai am cola, băga mea și picioarele să-mi bag. Nici eu nu mai am cola. Mai aveam un bidon, o sticlă de-aia de 250 sau de 300, nu știu exact tare. Dar e la frate meu în cameră și doarme, nu pot intra acum acolo. Dar cred că într-un final o să mă duc să iau, să-mi bat picioarele. I mean, with any melee or shooter, I'm always into it feeling satisfying. That is my games that you shoot things or you stab and it doesn't feel satisfying. That's the point. My bad, man. Every move you make has weight and it sounds great and it looks great and it's like, I want to stab stuff because it feels awesome and that's exactly what this is. I'm so happy to see all that. And you have wow, ce pistoale are. power attacks, special moves with melee weapons, and we will have 70 weapons, so. You can 70 different weapons. 70 different weapons. So you can pick your favorite one and just have fun. And what more, we have actually like a drop system. Pretty much, we call it shooter slasher, looter shooter slasher. That's what it says on my Tinder profile. I don't get any hints, but. So basically, you collect upgrades for your weapons. Da, să știi că seamănă cu Prototype destul de mult. Numai că ăla absorbeai, știi? Omul, inamicul. Și culmea, nu m-am jucat Prototype 2, frate, m-am jucat doar 1. No, it's 70 weapons, but you can alternate them with the upgrades. So for example, when you have the dual wield, you actually don't have dual wield. You have Mamă, cum la but you have ăla. a gem that slots into the weapon and that allows you to dual wield. So you can pick up the gem, put it in a different weapon, hello. And you will have dual wield in a different and then everything feels a little bit different. Exactly. But from my perspective, the best thing is the melee system. Like honestly, I don't know if I will use guns in the game because just cutting stuff is so amazing. Și am luat special pentru live de. Băi, frate, și l-ai terminat până acum, bro, Mihai? What is he using? What are those guys using? That huge double it's like a staff, double staff kind of a thing. Katana. Da, ceva în genul Serious Sam, Prototype. He made like a wave with his swords. Exactly. Yeah, so when you're using a melee weapon, you can perform up to 3 different kind of special attacks. So there is like a thrust, then there is a vortex, which is a AOE attack, like a spinning attack. Wow. And then you have this projectile thing. So you
you can kind of combine that with guns. With like one of the coolest things that we discovered when we were working on the chainsaw. Cum se uita ăla cu cămașa. Fountain of Aoleu, salut, Eddie! Everything like leaves the chunks. Salutare, frățioare. I know how it sounds, and it's really. It sounds great. Don't apologize. I feel uneasy explaining that, but yeah, we have a lot of gore in the game, a lot of gore. Well, tell us the nitty gritty. What consoles? What platform are we going to be able to? PC and consoles coming later this year. Eddie Agent, de ce nu dormi? What else? And where else can we follow the game? Where can we find out more? Of course, shadowwarrior.com and whowantsomewank.com if I remember. I knew someone was sitting on it. I tried to register who got some wank, and I was not available. We have a lot of wank jokes. Shadow Warrior 2, You don't have Eddie. to say anything more. Just selling a sold horse. Thank you so much for coming by. I think you have delighted Alex. Acum cred că urmează Bethesda. Hai că avem content. Slavă Domnului, man! We are going to have more games to show you here at E3 on Twitch right after this. Hai. Dăm Bethesda. Ai venit de la muncă la ora asta, frate? Up next, Bethesda. Ai fost schimbul 2 și ai rămas și peste program sau ce s-a întâmplat? Că e cam târziu pentru venit de la muncă sau... De unde ești? Ești din România? Hai mă, că cred că mă duc la fratele meu în cameră și iau sucul ăla, îmi bag cucu. Stați o secundă că revin. Au. Am dat un CD jos, shit. We got Coca-Cola, man! Da, Edi, știu cum e. Ploiești? Uite, doi ploieșteni pe chat. La ora 3:30 noaptea. Pe chatul lui Radu. Holy shit! Holy shit! Stau în Argeș, Mioveni, frate. Come and get it, brah! Come and get it, brah! Prieteni, cheers! Nu știu de ce, dar cola la sticlă e mult mai bună ca cola la pet. Are o altă aromă, e extraordinară. Ai bunicii Mioveni? Bă, ce mică e lumea. Bă, e mică, bă, e mică lumea, oameni buni. Payday 2. Payday 2. Ce-mi pare rău că n-am niște floricele. Bă, ce mergea niște floricele să-mi bag cucu. Așa, fă-mi poftă, bravo. Bravo, Radu. Frate, îmi pare rău. Sorry. Guns up. Come on, man. Give me something, give me something.
Gheorghe Zanfir. Lonely Shepherd. Warframe Booster Pack. What the? Easy, Lyra. Easy. Încă 25 de minute. Come on. Haideți, mă! Vă rog frumos, Sony! Please! Hey everybody, welcome back to our E3 Day Zero show. I'm one of your hosts, Seltzer. This is one of your other hosts. Da, mă, da. Hai că a început Bethesda. Pete Hines. He is the, oh my god, you're the VP of PR marketing? Somehow they gave me a title well beyond my actual status or ability. Well, you have one of the most exciting jobs in the industry because you get to come out here and show us all these amazing games. You're coming to us from Bethesda, and Bethesda blew our minds on Sunday with so many cool titles coming out. Thank you. It was awesome. I mean, like, you just guys hit really hard right out of the gate with Quake. You know, everyone was just like... Quake! Oh my god! Yeah, it felt like a fun way to start the show. Yeah. Trebuie să ne arate din nou Quake. Dacă nu mi-arată Quake, e panică. Quake fan, big esports roots, and some of the best players who play video games started in Quake, played Quake. For sure. So, what's your Quake experience like, and what did you guys want to bring to us when you brought this game back to the community? My Quake experience is I am terrible at it. But there, as you said, there are a lot of folks who are not. You know, Tim, when he was out on stage last night, talked about being one of the original co-creators of Quake, and wanting to bring all of the stuff that Quake has been known for over the last 20 years, which is really fast. To excuse the pun. Mihai, să știi că ai perfectă dreptate. Felicitări pentru ce ai scris. Bravo. Nu suntem țigani. Bine. Nu vreau să intru în teritoriul ăla, dar e o vorbă. Nu ne necăm ca țiganii la mal, nu? Ce Dumnezeului. Plus că sunt Sony, frate. Shit! The verticality, you saw some of that in the trailer. Right. The different abilities. Yeah, it's going to be fast and furious and really fun. Yeah, I saw some cool stuff like the blades kind of coming out. Like, I'm curious to see what these champions kind of like have to offer and how it adjusts the gameplay. I mean, it's a completely new kind of like angle to Quake. So yeah, can you break it down for me actually just really quick? Because Quake, you run around and you pick up a lot of weapons, and that was normally how you differentiate yourself. Sure. You know. So what are the base heroes, and then what are we going to be able to run around or pick up or augment their abilities? So still that idea of, and you saw actually right away sort of two champions facing off. One of them drops a gun, the other one picks it up and starts to use that. But the idea, some of the abilities that we showed off in the four champions in the trailer. One is Visor, who has an ability to see through walls and track opponents. You've got the teleport ability, which allows you to sort of jump quickly across distances. You've got the don't actually remember what we call it. It's basically a bull rush. Uite, mă, ne arată gameplay din Quake 4. Bine, nu știu dacă e 4, e 5, nici nu știu. Quake Champions sau ceva de genul. Holy shit, ăsta e dileală, frate, multiplayer. Voi știți cum e jocul ăsta multiplayer? Deci, Vlade, noi trebuie să ne luăm jocul ăsta neapărat, frate, când va apărea. Ai înțeles? Bine, și Doom cred că e șmecherie multiplayer. Dar ăsta, this shit right here, căcat, frate. Yeah, this game looks amazing right here, and I think it's really cool. Do we have any expansion on? Is this still going to be just a total multiplayer experience? Are we going to get any sort of story in here? Not that we need it. I'm a multiplayer fan through and through. So if you guys are telling me you're just focusing on the multiplayer, all the better. Yeah, our primary focus, first, last, and always is on this multiplayer. The Quake is going to be, Quake Champions is going to be about incredibly fast-paced, fluid multiplayer. And again, the whole idea is that we're obviously Quake's been known as an esport title for forever. Now there's a lot of games that have really blown up and become worldwide phenomenons. We do plan to expand the support outside of QuakeCon, but the big thing for me has always been. Când eram mic și când am jucat prima oară primul Quake, am vrut să-mi fac tatuaj cu sigla aia așa și apoi am stat și m-am gândit ce dracu mă, Radu, băi, eram mic. Și după aia m-am jucat Hitman, primul Hitman
și am vrut să-mi fac tatuaj semnul de la Hitman. Șarpele ăla, tribalul ăla șarpe, așa, semnul de la Hitman. Și fraier am fost că nu mi l-am făcut, că era chiar tare ca model. Frate, Eddie, am Coca-Cola și mai devreme am băut 1 litru cu niște cafea. Crede-mă că sunt destul de... Știi? Multiplayer, we're adding a bunch of new content to Snap Map creators, Cel puțin Doom nu-mi place, am înțeles. Campaign stuff, weapon wheel, new scripting stuff. So, you know, we said before the game comes out that it wasn't just going to be about. Îmi pare rău, frate Mihai. Continue to grow and evolve the Doom community in multiplayer in Snap. Wow, e foarte rapid jocul. Last night, in addition to the DLC, which is going to offer some new maps and additional stuff, a new playable demon. Ah, pe de-aia nu-ți place nici Overwatch, mă. Played Doom yet, starting last night, and right now you can go download Doom for free. So you can try single player, the first mission in the campaign on Steam, Xbox Live, PSN. You can go on right now and download and play for free. You know, we're talking about the legacy of Quake and the legacy of id. Well, shareware is how these guys got their start, right? Old guys like me back then, like that, we didn't have the internet really. It was all about jumping on the LAN and copying it down. And so we said, you know. Frate, și mie îmi plac shooterele de toate felurile, știi? Numai că nu, frate, nu prea îmi pot permite mai multe jocuri lunar. Că mi-aș lua mai multe, mi le-aș lua pe toate. Once they play that first level, they're just gonna be hooked. It's gonna just be like instant, like. I mean, it started game to violence in about 5 seconds, give or take. We really don't waste a whole lot of time. No, you dive. Da, Eddie. Eu mă gândesc că am în pana mea, adică dau detaliile la low și mă pot juca, știi? Uite, de exemplu, The Division îl joc la 720 pe 60 de frame-uri, frate, cu toate detaliile la low ca să-l pot juca la 60 de frame-uri, să fie blocat acolo în 60. Îmi cer scuze că râgâi, dar nu mă pot abține, nu pot să țin în mine râghetura. The multiplayer focuses on some of the more team stuff, but Snap Map also gives you just true 4-player deathmatch if you like that kind of old school style of multiplayer. So there's almost nothing you can't do with Snap Map, and with the new stuff we're adding, really looking forward to the single player stuff that folks are going to add and putting together some longer sort of fun single player campaigns. Right. Well, you guys have an amazing community too. That's so vocal. Are you hearing more excitement from the old Doom gamers? Or are you hearing more excitement from people who are used to new and current AAA titles who are like, oh my God, Doom? You know, the nice thing is actually to see that it resonates with both. And that's a really difficult thing to do. So full credit to Marty Stratton and everybody at id, Hugo Martin, all of the guys who sort of were able to distill Doom down to its core and bring it to an audience where, look, there's a lot of folks who don't know what the hell Doom is. If you're a current Call of Duty player, a Battlefield player, Doom hasn't been relevant, you know, since you were in grade school. Da, automat, so to have it resonate with that kind of audience, mai ales în România, frate. Sort of what it's doing, but for mai ales în România. Doom forever, to feel like it's still a true Doom game is a really nice balance. It's not easy to hit, but I thought they did a great job in doing that. Yeah, and I don't have to go over my cousin's house and hide from my mom to play it now. Și la mine s-a întâmplat la fel, frate. Vlad, știi cu ce? Cu Far Cry Primal, frate. Yeah, back and we have no plans of slowing down. We got a lot of plans after the DLC to keep it up with Snap Map support and new modes, and you know, we want to continue to build and grow what we think is a pretty great game. Hell yeah, no pun intended. But yeah, cool. Well, and now for something entirely different, we're in the realm of blood, guts, and violence. Let's head to the realm of blood, guts, and beautiful scenery with Skyrim. You guys brought us some footage of that. It looks incredible. Skyrim, another huge community, and PlayStation 3. Right? PlayStation 3. Yeah. Look at that. It's like arată diferențe, o fi remastered. Makeover. Yeah, it's pentru PlayStation 4. To be honest, like this music still gets to me. All the years I've been working on this game and the number of times I've heard the song and it started playing last night and I still get Da, mă, remastered.
yeah, you know, God race, dynamic depth of field. And you know, I've spent hundreds of hours playing this game, but I'm like, you know what? I'll play it all over again. Look at that water. Yeah, the water and the new snow effects. It's a beautiful game, and it comes with all the DLC. So it's Skyrim plus all the DLC that we ever shipped for it. And as you see here, user mods like we're doing right now on Fallout 4. Frate, îți dai seama că piața lor e în America. Nu interesează altceva. Dar și celelalte țări europene, celelalte țări, frate, celelalte continente ajută. Nu știu în câte țări se mai piratează ca la noi. Probabil în astea mai... Nu pot să le numesc nefavorizate, dar am auzit că în Cuba se vând PlayStation-uri crăcuite cu jocuri deja în ele. Nu mai știu exact unde, în Cuba sau... Nu mai știu. With the full intent of finishing a quest, of doing something, and then, you know, I see something over here, and oh, there's a mammoth, and I'm going to go do this, I'm going to go fight that dragon, and then 20 hours later... Categoric, n-ai cum să compari... N-ai cum să compari America, frate, cu România. Nici nu am vrut să fac treaba asta. Vreau să zic că la noi e nebunie. But I'm super excited to go home and play it on my couch again. Well, I do want to ask you, you mentioned community creative mods and some mods out there that you've seen. Has there been a particular favorite? Because I have seen people do some wacky stuff in Skyrim. You know what? There is so much good stuff that our communities create that I don't think I could ever pick out one. That there's stuff that does really small and subtle thing, and then there's these big, massive. You know, there's a group of folks right now working on a project called Skywind, which is basically taking the original Morrowind that we shipped back in 2002 and recreating it from scratch. Am câteva jocuri și în mare parte sunt cele pe care le-am jucat pe canal. Înțelegi? Poți arunca o privire așa în mare pe canalul meu și poți vedea ce am jucat pe acolo, că am jocurile alea. Bine, o parte din ele nu le mai am pentru că după ce le joc le vând și îmi iau altele. Fetele sunt nud. Sunt nud. Complet. M-ai făcut curios. And the amazing mods and the number of people who played Skyrim and never played with the mod is a fraction. I mean, it's tiny compared to the number of people who played the game. So being able to get all of those amazing mods in front of a much wider audience, I mean, these people deserve to have people see what they've made. Right, just make it easy and just like expand the game by life. So, you know, it's something that, again, it's early days for us, but we want to continue to work on, improve, and work with them to make it, you know, even easier to do and a way to unlock so much more of what's possible in the game. Oh, very cool. It's crazy. People spend so much time in Skyrim. You know, it's an individual game, and we have Elder Scrolls Online where you can spend all this time. 900 de euro pe dedicat. La ce te referi, Adică nu înțeleg la ce te referi cu dedicat. Just kind of amazing. So why don't we check out some of the Elder Scrolls Online footage you brought us? Yep. Ooh, this one's a fun one. We just announced, we're just launching this week the Dark Brotherhood. Yes. For console. So. It launched last month on PC, hasn't come out yet for consoles, and this week, starting tomorrow, Xbox One and PS4 folks can get in, and it's a whole new DLC that opens up the whole Dark Brotherhood side of the game. If you played Oblivion, the Dark Brotherhood stuff, it's the Dark Brotherhood of this sinister assassin cult that worship the Night Mother. Server. And this adds a whole new dimension to the game. It's a new area to explore. Și un server de ce anume? To an already massive world. I mean, you can see some of the stats popping up here on what folks got over 70 people. Bă, Mihai, îți urez multă baftă, frate. Să nu te aștepți că o să fie fete tinere sau băieți tineri pe acolo. O să fii tu de 18 ani și alți boșorogi de 70 de ani. În pulile goale și babe dezbrăcate. Felicitări pentru o priveliște de neuitat la propriu. Nu știu de ce vrei tu să faci treaba asta, că na. Anywhere you want to go, anybody you want to play with, anything you want to do,
all of the restrictions get removed. And yeah, so between Elder Scrolls Online, One Tamriel, and Skyrim, like whatever open world RPG, play by yourself, play with others, do both. Like I think we got you covered. Tare mișto, bro. That's great. Deci tu îl folosești, nu? Îți faci server de, știu eu, CS sau orice alt server și presupun că te joci, că nu... Sau e oficial, pune și mie un link undeva, frate, du-te pe Facebook, pune-mi un link acolo cu el, că na, plătești niște bani, plătești destui bani ca să-l întreții și chiar sunt curios să văd ce server ai, frate. With One Tamriel, we don't care. Like you can go wherever you want, whether it's part of your alliance or not. Mihai, du-te pe plajă normală că e mult mai incitant decât la nudiști, crede-mă. Nudiștii nu mai e ce a fost, frate, odată. Probabil dacă prindeam alte vremuri când eram mai în urmă cu ceva timp, mergeam și se duceau și tinerii pe acolo, dar acum a rămas de modă veche nudismul la plajă, la mare. That's Elder Scrolls Online. Now you have to tell us about Elder Scrolls Legends. Yeah, this is we've been working on this. Nu dau Skype, Eddie. Vezi că am Facebook-ul și vorbim acolo, frate. Înțelegi? Am Facebook-ul pus pe coperta de la YouTube în partea de dreapta, din dreapta jos, unde sunt site-urile. Dabbled some in Hearthstone, but Legends sort of hits a nice sweet spot for me of being Băi, Vlad, lasă-l mă în pace, frate, că nu e o priveliște prea plăcută, zic eu de pe acum. Da, am umblat și pe acolo, e wow! Adică, știi care e faza cu nudismul? Ajungi să ignori căcatul ăsta, pentru că asta e ideea la nudism. Nu poți să te duci pe plajă și să te uiți în pulile oamenilor, în pizdele femeilor sau în țâțele lor. Știi că ai fi un obsedat, dracu, și și-ar da seama și probabil ai avea și discuții. Înțelegi? Dar chiar dacă e nașpa să fii înconjurat de oameni de vârsta a treia în pana. Exact, asta vreau să zic, Vlad, în pana mea, că poți vedea țâțe și pe plaja normală și ce țâțe! Woo! Obsedați, mă, sunt bărbații, să fiu nebun. Sunt obsedați, pe bune. It's coming to PC, and we've doing a massive update. So Piersicuțele. We've completely changed the combat, so you can Piersicuțe. sort of control combat. There's a bunch of new enemies, so yeah, it's a really big update, and it'll be here. Băieți, care mai sunteți pe aici și care ați așteptat Sony? 8 minute, dragilor. 8 minute. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Dun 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 dun. Tare rău piesa. Tare rău piesa. Ability to play as either Corvo or Emily. We also announced today a new mode where you can play with no powers. So you can actually decide you don't want any supernatural powers and sort of do the super hardcore normal human being, like there's no blink or special ability. De la ce vrei, like, firmă de host sau? Nu înțeleg la ce te referi, Eddie. Și nu știu dacă vorbești cu mine. But it's just entirely different mode, playing as either one of them, where you can say, I don't want the mark. Știu că te saturi, Vlad, știu. E normal, știi? Playing the game and all the new themed levels they have with like the Clockwork Mansion and the thing they should. De ce au femeile picioare? Presupun că o să-mi spui tu, Vlad, habar n-am. Salut, Andrei Robert Pascu. Bună dimineața, de fapt. Ce faci, omule? Cum ai găsit și de ce nu dormi la ora asta? Mai avem 8 minute? Cu Ciprian? Perfect. Știu, Mihai? Crede-mă, mai avem 6 acum. Bethesda se vor dezvolta foarte mult, frate. Deja s-au dezvoltat foarte mult. Bravo lor.
Felicitările mele. Graphics in this game make me really excited for what you guys are going to pull off in VR. I'm going to let you squeak in a VR question while this is still going. There we go. I'm just curious, what is the VR experience like? And I know you have like a Fallout experience and a Doom experience for VR. The Fallout experience is literally you're just playing Fallout 4 in VR. Like that is so nuts. Like I just started walking in a direction and shooting bad guys, and it was just Fallout 4. When you want to look at your Pip-Boy, you just do this with your arm and your Pip-Boy shows up. Like so cool. It's really, really cool. And then Doom is kind of a different version. 60 frames a second flying around is a vomit comet waiting to happen. So it's a slightly different experience, a little bit more on rails, so you're not moving around so fast. But yeah, you're jumping in, switching weapons, shooting demons, throwing grenades. Chainsaws. Yeah, we have both of them in our booth, so if you guys have time, take a break from the Twitch booth and come by. And is that an invitation? Absolutely. We're going. Come find me. I'll get you guys in there. Yeah, but both of them really cool and something that we're going to continue to work on, not just for these games, but for all the stuff. Really excited by that. Great. Awesome. Cool. Well, the last thing we have to talk about is Prey. We got such a tiny sneak peek of it, but we're on an alien spaceship. We got to fight some baddies. We can possibly steal their power. It's a very special space station. It's not what you would expect, but you know, this is our. Să nu lase dere pe jos ca melcii. Băi, ești bolnav, Vlade, să fiu al dracu. Coaie. Ești bolnav, fratele, deci nu mă gândeam la răspunsul ăsta nici într-o mie de ani să mă... Bă, Andrei, da, frate. Dacă beau prea mult, plâng pe bune. So if you guys back there are cool, I'm going to throw it to a Prey trailer, but please don't go anywhere, watch the trailer, and then when we come back, we're going Frate, Adi și eu sper să aibă o surpriză. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. You have a 9 a.m. appointment. Andrei, Robert, dar mă cunoști bine, mă, băiatule. Îmi pare rău, Mihai, că ți-am spulberat visul, frate, dar na. M-am gândit că trebuie să știi dinainte, să nu te trezești tu adolescent printre bătrâni, crezând că poți vedea ceva sau altcineva la tine. Știi? Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. You have a 9 a.m. appointment with Alex in his office. There is no... Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. You have a 9 a.m. appointment. Good morning, Morgan. Looks like we have some tests to run through today. Prey, frate, Prey! Tare jocul. Tare jocul, e tare rău ăsta. Și se vede, frate, se vede mâna celor de la Bethesda să-mi bat picioarele. Trei minute. 3 minute! Oh my god, Sony! Cred că ar trebui să mă duc să mă piși de pe acum. Good morning, Morgan. You're not going to like what I have to say next. Băi, ok, Andrei. Dar și-a făcut operație de sân, a avut cancer și acum are doar un singur sân, știi? Când ia o bluză pe ea, într-o parte se vede mai umflat, în alta mai plat, știi? Și... dar în rest e bine, știi? Ok, o să intru după live, frate. Nu mai intru acum pe Facebook, că trebuie să înceapă conferința și să nu mai urec. De fapt, stai, mă, frate, hai că intru acum. Aha!
Am înțeles, frate. Foarte blană. Și presupun că e mișto, frate, jobul pe care l-ai, nu? Că nu mă pricep în domeniul ăsta. Eddie. Ia uite, bă, frate, câte site-uri de filme porno știu oamenii ăștia. SONY! SONY! Sunt pe cale să înceapă. Holy shit! A, nu lucrezi la ei. Ok. SONY! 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 Hai că v-am așteptat o noapte, sunteți proști? Uite cum să pregătesc oamenii, frate, să intre live. Hai mă, hai mă, hai mă, dați-ne ceva, mă, dați-ne ceva bun, mă! Dirijor. M-a făcut din mână. Bă, oameni buni, vizionare plăcută. Ce intro! În sfârșit! Ne-a văzut Dumnezeu? Ne-a auzit? Să sperăm că e și o prezentare mișto și că ne aduc ceva mișto, frate. Sper să nu fie ca cel de anul trecut, cu aceleași chestii, aceleași promisiuni, aceleași jocuri, frate. Sper să ne dea ceva nou. Sper să ne dea ceva nou. Doamne, sper să aibă o surpriză, deci aștept o surpriză. Wow. Și cred că nu sunt singurul să-mi bat picioarele. Îmi dau lacrimile. Relax, nu încă. O să plângem împreună dacă o să fie The Last of Us 2. Dacă nu o să fie, o să fiu puțin dezamăgit. Bă, măcar un pic, mă, să pomenească cineva. Și ne-am gândit să lucrăm și la The Last of Us 2. Bă, atât îmi trebuie. Bă, dacă mi-au zis atât, frate, nu mă mai interesează. Serios. E3-ul ăsta a fost cel mai tare și cu asta basta. Hai, mă!
Aceeași senzație am avut-o și acum un an. Numai că să-mi bag cucu, acum un an eram singur. Și mă uitam și așteptam și... Îmi fac cărare pe vene, dar nu spune vreo surpriză. Relax, dude, relax. Mă, eu știu că de fiecare dată ei au avut un as în mânecă și de asta rămân și ultimii mereu, pentru că știu să-și dea lovitura de grație și să pună în cur tot I3-ul. De asta rămân ultimii. Arta, frate, arta n-are limite. Arta nu are limite. SONY, SONY, SONY! Hai mă, hai mă, hai mă! That dumb hammer doesn't scare me. Boom. Oh no! Boy. Stop. Boy. Cum se numește, mă? E ceva cu down ăsta. It belongs to you now. What for? A test. She taught you to hunt, yes? Yes, sir. Then show me what you know. I am hungry. Oh, căcat, God of War! Băi, God of War să... Which way? Auziți lumea! Ascultați lumea cum zbeară. South. Are barbă! Băi, ce se întâmplă, mă, frate, aici? Ce... E Zero Dawn cu influențe God of War, ce se întâmplă? Do not simply react. Be calm and plan. It's just, I'm not used to hunting. There it is! Hold. What are you doing? Now his guard is up. Only fire. Only fire. When I tell you to fire. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. Find it. Find it. No! You are not ready! Stay back! Auziți oamenii cum zbiară oamenii, fraților, în public. Nu știu dacă îi auziți, eu îi aud în căști. Sunt în extaz oamenii, fraților. I knew something fell off about the forest. Keep moving. You know, if you give me my bow, I can help you fight. I'm ready. You have yet to prove that. Și culmea, au început direct cu gameplay să moară Bibi. Then find that deer.
Back away, boy! Here's your chance. Show me already. Back up, get a clean angle, and space your shots. I will want to me. Shoot it! It is time. I will bring it down. You will kill it. Now, boy! What? Do it! Off the ice! No! I am so sorry. Your deer is getting away. Yes, sir. Dă-te în pula mea. Dă-te în pula mea. Heavy fucking shit. Și ne mai arată, frate, ne mai dau content. Dă-te. I can't believe we fought a real troll. And you froze when I told you to kill it. I know, but he was staring right at me. How could I look him in the eyes? Him? I thought your mother taught you to hunt. She did, but I never had to kill anyone. She always did that part. Then it is time for you to learn. My bad, nu e din joc, asta a fost răgăitul meu, deci nu e în joc sunetul ăsta. Wait for my mark. Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind. Exhale and release. I got it. Good. Still alive. Your knife. Fuck, o sacrifică. No. Finish what you started. Fuck. Dacă aveți stomacul sensibil, nu vă uitați la asta că nu e prea plăcut. Dacă arată. I can't. Fuck. Mamă. Bă, sunt tâmpiți ăștia de la Sony, mă, cât suflet pun în jocuri, fraților. Și cred că v-ați dat și voi seama de chestia asta.
Au poveste de zis, mă. Now, you are ready. For what? A new beginning. Mi s-a zbârlit pielea pe mine din nou. Am pielea zbârlită. A new beginning. Un nou început. Hai, dați-mi un titlu! Căcat, dragoni, căcat. God of War. Santa Monica. Mamă! Frumos. Hai că au început frumos. Da, Dani, ai avut dreptate. Good evening. Good evening, everyone, and welcome. What a way to start the show, huh? With a live demo of God of War. Right now, also a special thank you and a shout out to our very talented composer of the soundtrack to God of War, Mr. Bear McCreary. Uite ce înseamnă un joc. Orchestra. Oameni care știu să cânte la un instrument și sunt adunați la un loc și creează o orchestră. Deci un joc nu e făcut. A horrific event like that, carried out by a madman, really underscores our need for greater love, tolerance, and respect of people of all kinds. On behalf of the PlayStation community, I just want to say that our thoughts are with the victims and the families and the community of Orlando. We stand foursquare with them, and we hope that in this week of perhaps our gaming celebrations, within the diversity of our gaming community, we can find some strength, some comfort, and some solace. The PlayStation community stands foursquare with our friends and fans in the LGBT community as well. And I know they're all in the hearts of everyone tonight. Frumos. Sony au fost singurii care au specificat, au adus vorba de incidentul din Orlando. Singurii. So without the transition sounding awkward, please bear with me, but I would like to welcome you all to the historic Shrine Auditorium. We've been away from this venue for a while, but now we're back. We're delighted to be here because it is a temple to creativity and to all that means. We're proud to be part of a vast and expansive team of storytellers, artists, engineers, musicians, and programmers and actors. Exact. The massive and sometimes tiny teams who tirelessly create works of art that we find ourselves getting lost in. And that is what tonight is all about. For the next hour, we will Voi ascultați cât de multă liniște e în sală. Toată lumea l-ascultă. Wow. A few surprises along the way. So, without further ado, I'm proud to take you on this journey to some of the great games coming out on PlayStation 4. Please enjoy the show. Thank you very much, you kind sir. I will enjoy it. Someone asked me once if I remembered how it all went down, as if it happened so long ago that anyone could forget. So yeah, I remember. I remember when our homes and our towns turned into graveyards, when the wilderness became our only hope for survival. I remember when the planes fell out of the skies, when the trains stopped running, when the turbines shut down, and the world went dark. I remember when they put up the razor wire, like
it was gonna stop anything. When the feds ran out of body bags. Bro. And some of us sort of lost our minds. I think it's dead. Some lost more than that. Much more. I remember when we lived by a code, when brotherhood meant something, and living meant more than surviving. Goddamn liar! So yeah, I remember how it all went down. No, I don't give a damn about any of that. You know what I remember most? Riding the open road. The smell of your hair. The touch of your skin. I remember you. But those days are gone. Now I'm a drifter. A bounty hunter. A mercenary. And for me, the broken road is all that's left. But I'll always remember. Days Gone. Asta a fost doar un trailer. Va rămâne să vedem și ceva gameplay. Nu prea am înțeles mare lucru. Nu știu cu cine se luptă, cine e inamicul, ce s-a întâmplat. Tot post-apocaliptic e. Foarte multe subiecte de genul ăsta, că ar veni o apocalipsă și mai rămâne câțiva care vom supraviețui cu ce a mai rămas. Da. Ăsta e The Last Guardian cumva? Că dacă e, mă duc să mă piși. Da. Vă las cu The Last Guardian. Și revin într-un minut. Ce se lansează pe 25 octombrie? Spuneți-mi, vă rog, The Last Guardian, cumva? În sfârșit? Au dat o dată de lansare incredibil! Ăsta e Zero Dawn, mă! Fuck! Sony, fătu-vă rasa! Pe 25. În sfârșit, frate, în sfârșit. Uite-mă, alt gameplay. Din Zero Dawn. Oh, no, Sony. You motherfuckers. Turn back! Corrupted machines in the valley! I have to cross. I'm headed for the border. Then may the goddess show mercy. N-am nicio treabă, frate, dar ăștia de la Sony știu cum să facă un joc pentru consolă. Let's have a look. Fără niciun fel de mișto, frate. I should focus scan them. Got some weak spots, but they're tough. Risky, but I need the components.
Oh, rahat. Au scuturi. Oh, fuck. Frate Mihai, cum să nu merite, bro? Adică eu știu pentru ce aștept, știi? Nu mă panichez, întotdeauna voi fi satisfăcut de deciziile pe care le au. Crede-mă, nu e niciun fel de stres. Watch out! It's corrupted! You did it! I came from Mother's Rise. Corrupted attacked the village. Yes, and something worse. A demon. What do you mean, a demon? It scuttled from the forest. Drove a group of watchers mad. How did it do that? I saw, but I did not understand. Oh, Goddess, protect us! Keep running for Mother's Crown, it's not far. Come with me, or the demon will kill you. I don't believe in demons, and I don't run when lives are at stake. Get out of here. You're crazy! You're crazy! Dani strânge ceva bănuți, frate, și ia-ți un PlayStation 4, mă înțelegi? O să se ieftinească, o să apară 4.5 și o să se ieftinească destul de mult. Uite, frate, cât ai mai harta. The village. I'll never make it in time. Unless I get a mount. Trebuie să te urce pe ceva. Broadheads. If I override one of those, that should do. Wow! Bravo, frățior! Bă, pare promițător, frate. Uite, sunt și animale. Credeam că nu sunt animale deloc. Doar roboți. Wow! Placă video. Fuck, frate, ce alegere ai de făcut să moară baby. Ia-ți placă video, frate. Sunt mult mai accesibile jocurile. Sunt și mai ieftine. Bine, nu o să ai genul ăsta de jocuri, dar... na. Alege, frate, alege ceea ce vrei tu, ce-ți place cel mai mult, gen... Uită-te, vezi, dacă vrei jocul ăsta, ia-ți PlayStation 4, dacă nu-l vrei, frate, ia-ți PC. Tu știi mai bine. Ăsta e demon, mă? Interesant. Ce caterincă e plotul, e povestea jocului. Pur și simplu acțiunea se întâmplă în viitor, când mașinăriile... De fapt nici nu știu prea bine povestea, dar ideea e, frate, că te lupți cu arcul cu niște roboți, ceea ce e fascinant. Adică cine dracu s-ar fi gândit la faza asta? În ce jocuri ai mai văzut să omori cu arcul niște roboți?
Foarte mișto. Foarte, foarte mișto. This machine, it looks ancient. Where did it come from? It looks ancient. E antică în pana mea. Foarte tare, foarte tare. Quantic Dream. Details are still emerging on what exactly happened. But the hostage taker could be the family's android. A negotiator on site. Please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android? All right, now, we need to go. You can't do that. Why aren't you sending a real person? Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing at everything that moves. It already shot down 2 of my men. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Project Cara, frate, dacă mai țineți voi minte, în urmă cu vreo 4-5 ani de zile era un trailer cu o tipă Cara. I'm holding all the cards. If I die, she dies. Look what you did. You were designed to serve humans, not kill them. What was I designed to be? Their slave? Their toy? You're a machine you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go. I've spent my life taking orders. Now it's my turn to decide. Este cum a fost Beyond Two Souls. Heavy Rain. Genul ăla de joc. Touch him and I kill you. You can't kill me. I'm not alive. Tell that helicopter to get out of here. It's up to you how the story ends. Trust you. You lied to me, Connor. You lied to me. Fuck, băi, fraților. My name is Connor. This is our story. Holy shit! Detroit. Fuck. Full PS VR experience.
don't get out of there, they will kill you. Get out now. VR. Horror VR. Fuck. Nu știu dacă ați văzut proiectul Blair Witch. Dacă nu l-ați văzut, vi-l recomand. Și 1 și 2 sunt două filme extraordinare în materie de horror. Ce se distrează ăștia în public. Cred că asta e cea mai tare comunitatea de gaming, mă jur. Cred că gamerii chiar să simt confortabil unii în prezența celorlalți, că na, suntem gameri. Kitchen. Okay. What the fuck am I supposed to do? God damn it. I'm probably gonna end up like Andre. Okay. What the fuck? What is it? Where you going? Vlade, noapte bună, frate. Cum poți să pleci acum? Ești nebun, Vlade? Are you insane? No, I'm fucking around. Go, brother. Ne vedem. Fuck, Resident Evil, mă, pe bune? Băi, Resident Evil, mă? Băi, Resident Evil! Mamă, frate! In addition to the PS4 console experience, the full Resident Evil 7 will be playable from beginning to end with PlayStation VR when it releases on January 24th. 2016 is a seminal moment in virtual reality. The time has finally come for everyone to enjoy VR in their own homes. And at PlayStation, we have a combination of the necessary processing and graphics power already built inside 40 million PS4s that have been sold worldwide. Thank you for that. We have the display technology, which can realize these images at a high fidelity. We have the production expertise to create a headset that is designed for the gamer. And because PlayStation 4 is a fixed platform, developers can fine-tune their games for the system
to deliver the same transformative experience for all PlayStation VR owners. I'm happy to announce here that on October 13th, PlayStation VR will make its debut in the United States. $400. Fuck. Currently, more than 50 games will be available from launch until the end of this year. That includes some of the biggest franchises, along with brand new titles that will be born on PSVR. We invite those here tonight after this experience to come with us next door to the arena post-reception, where we'll be able to have some PSVR kiosks set up so you can all have a go. Now, I'd like to showcase a few PlayStation VR titles, starting with PlayStation exclusives developed by our own worldwide studios. Please watch. Oh, frate, deci ăștia au avut încă au cel mai tare content. SONY. What's your suit on those rocks? We don't know what kind of pathogens might exist here. We can't afford a breach. Come on. We have to keep moving. You know, I bet this place isn't even on the star charts. Analyzing surroundings. Unknown environment. Unknown atmosphere. Wow. Unknown location. Wait. What the hell is that? Pilgrim, do you copy? Do you see this? Grant, are you there? Eva! We gotta move now! Pilgrim, can you read me? This is Dr. Tyson and Dr. Moon. Come back. Aici sunt pe Marte, mă? Vedem ăla ceva prin ochelarii aia cu zăbrele? Jesus. EA DICE și Criterion. Star Wars. How do you feel when you put on that mask? Are you hiding from the world? Or do you want the world to hide away from you? Batman. Maybe you feel invincible. More than just a man. Or maybe you're just like me. You see that life is nothing but a sick joke, and so you choose a face to match. But what happens when we become what we pretend to be? When illusion becomes the new reality. Does it even matter? After all, if you find a mask that fits, you never need to take it off. Forța fie cu toți, Cipriane. October 2016. Wow.
sword quit. Nu știu de ce, dar nu-mi place jocul ăsta de nicio culoare. Și sunt mulți care l-așteaptă, pe bune. Frumoasă melodia. That ought to do her. Damn, girl. Simmer down now. Hit it! Yeah, let's. Stay there! Wow, m-au nebunit cu VR-ul ăsta, frate. Woo! Woo! Enemy surging in multiple sectors, LT. They're taking ground. Let's keep this on a tight loop and get back out there, Reyes. Captain on the bridge. Get us underway, Salt. Right away, sir. Captain has a con. Raven 1 docking? They're touching down now, ma'am. Good. Andromeda. 1 minute. Roger that. We've got 4 new hotspots on radar, sir. Check. A plotted course on your orders, sir. What's our target, Reyes? Stand by for objective. We've got a set-depth destroyer in lunar orbit. We'll coordinate a takedown with Tigris. Let's mount up, Lieutenant. The Jackal's up on Bay 3, Captain. Thanks, Chief. Gentlemen, let's get it going. Captain? Ethan's already in back, sir. You said, Ethan? Good to go, sir. Solar wind should be steady. Good hunting, Captain. Thanks, AT. Let's go green on the catapult. You spun up, Fever? Roger. Hydraulics prime, nozzle's good. Let's hit it. Jackal 1112. Tower advises time to move to 320 at 5. Check, 1-1. Roger, 1-2. Good decon. Moving up. Băi, frate, ăștia creează pe bune filme aici, frate. Ăștia nu fac jocuri, oameni buni, ăștia fac filme.
Actual Raider is inbound to board and disable enemy warship. Stand by. Got our big bandit, 12 o'clock high. Eyes on. Tigers for visual. Coast Guard Jack is down. Cross off, coming up. Boats down in 3, 2, 1. Go, go, go! 1, 2, away. 1-1 is away. Bridge, dead ahead, sir. Raj, let's get there. We got hostiles! More incoming! Set down transport, inbound. Dig in! They're inserting reinforcements! Drive them back. More from below. Keep pushing. Top of the bridge. Top of the bridge! Zone is clear. Here's our Bă, ce joc e ăsta, mă? Their blast shields are up. Copy. Tigers, Că e prea plană. clear the bridge, preparing to breach. Parcă văd, dracu, că e Infinite Warfare. Force in, let's go! Staff Sergeant, cover the exit. Ethan, restore life support. Aye, sir. Salt, scope the windows, I get the CO's card. Alert! This vessel has been compromised. All personnel to bridge response forces. Activating gravity. Tigris actual, weapons are down, moving to exfil. Go loud! We got their attention! Clear the hole! Coming down the stairs! Second level. 1 minute, let's go! Got him! Coming from the control room! Behind the pillar. All ass! Control room ahead! Shield up! Depressurizing, grab hold! Tigris, we need birds! Copy, sending jackal. Gunners approaching! Overhead. Copy, load up! Set, turn and burn. Tigris, scars are clear. Copy clear. Engaging, one bit loose. Da. Call of Duty, Infinite Warfare, eram sigur. Wow! Nu vine să cred. Marines, we have a possible fix on Al-Assad in the capital city. Intel gathered by SAS indicates that Al-Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. We have visual on the target. Uite-i, mă, că au apărut și ăștia de la Activision, mă, nu s-au ascuns, frate, nu s-au ascuns, vreau să văd ce oferă acum, după tot feedback-ul negativ primit de la trailerul postat, acum o lună și ceva. Chiar vreau să văd ce au de spus, să-mi bag picioarele și uite că au venit și și-au făcut simțită prezența exact în timpul celor de la SONY. Ceea ce înseamnă că au un spate căcat puternic, frate. Bravo lor!
What the hell? Yeah, that's right. Ratchet and... No t-shirt tonight, but... Crash sau Clash, cum era, mă? Crash sau Clash? Bandicoot. With our partners at Activision, we're going to bring back the original Crash, Crash 2, and Crash Warped, fully remastered from the ground up for PlayStation 4. Crash Bandicoot will also appear first, though, on PlayStation 4 this October in Skylanders Imaginators. So let's have a look at that. Crash Bandicoot. What have I got? Ok. Un joc de copii. Dear child, I see Star your Wars eyes. Lego. The belonging you seek is not behind you. It is ahead. The droid. I'll pay for him. Actually, the droid's not for sale. Come on. I can do this. The droid stole a freighter. The two were accompanied by a girl. What girl? Chewie. This droid has to get to the Resistance base as soon as possible. Carry a map to Luke Skywalker. Don't tell me a Rathair's got loose. I got a bad feeling about this. The girl I've heard so much about. I'm in charge now. You're afraid, but you will never be as strong as Darth Vader. We're not done yet. Download the demo. Oh my god. Right now. Right now. Sony, you motherfuckers. Please welcome to the stage Andrew House. Thank you very much, everyone. It's an absolute honor to be here at E3.
Our mission is to make PlayStation the best place to play for gamers. And I think you'll agree that this E3 marks one of the strongest lineups of content in PlayStation history. Da. That's a result of our commitment to partnerships with the most talented developers and storytellers in our medium. And as proof of that commitment, please join me in welcoming one of the most creative talents in the history of gaming. Cine mă? Konami! Kojima! Dileală, frate. Hello everyone. I'm back. Kojima, mă, a plecat de la Konami. I bring something new. We made for you, and this is all running in real time. Please enjoy. Fii al dracu să fii de nesimțit. Bulan! Cum mă, Cipriane? Ce dracu m-am stat până acum? Ce e greu așa? Nu-mi zic că e Silent Hill, te rog. Nu-mi zic că e Silent Hill, te rog. Nu-mi zic că e Silent Hill. Băi, Silent Hill, mă, sunteți... Pua, de pula mea. Și ăsta e actorul care a jucat în filmul ăla cu zombie, cum le zice, mă? The Walking Dead, Adi. Holy shit. Holy fuck. I'll Keep Coming se numește melodia, dacă vreți să o ascultați în intimitatea voastră. Death Stranding. Bravo! Nu e... Nu e Silent Hill, dar a păstrat actorul și genul ăla de horror. Bravo!
Shit. Shit! People see me and think they're safer. But it's not really me they're seeing. Probably for the best. Knowing everything hinges on a guy from Queens sounds as scary as it feels. Spider-Man? No pressure, right? Wow! Fraților, câte jocuri! Pregătiți-vă, oameni buni, pregătiți-vă că ce o să vină o să fie nebunie. Chiar a meritat, Adi. Chiar a meritat, pe bune. Deci sunt foarte mulțumit de ceea ce am văzut până acum. Nu mai trebuie de Last of Us. Ok, dacă mai au vreo surpriză în mânecă și vor să o scoată ca să fie finalul final, totul e în regulă. Dar până acum, wow. Până acum, multă sănătate și mulțumesc din suflet celor de la Sony pentru că sunt niște genii, frate, n-a creat jocul. Și nu e gata, da. Bravo! Într-adevăr. Sometime in your life should have the ability to walk on with an orchestra. It's the most amazing thing ever. Let me tell you. Thank you guys so much. Tim, take it out. We are on the verge of a future unlike any other. Thanks to the dedication and passion of the greatest gaming community of all time. We are committed to delivering the future technologies and experiences that will continue to evolve console gaming. We thank you, our partners, our allies, our friends, for going along with us on this journey. Thank you. You're welcome. At the core, Tare. interactive entertainment is it's play, right? As much as we love to talk about stories. Vei scăpa, adică, na, e inevitabil, frate. It all comes together E inevitabil. in the brilliance of gameplay. So before I leave, it is my distinct pleasure to share a live demo with all of you of a title we introduced earlier tonight, but we'll see it played live. Thank you for coming tonight, ladies and gentlemen. Days Gone. Uite, mă, știi că vorbeam la început. Da, da, gameplay. Am văzut un trailer, dar gameplay. Și uite, mă, avem și gameplay la joc. His bike's down. Alright, Two Dog, where the hell are you? Go on. Get out of here. Get out. Well, that ain't him. Let's see. Yep. I could use that. Bă, dă-te în pula mea. Și-a făcut din filtru de ulei și-a făcut amortizăr la pistol, mă. Trage cu aia un glonț. Glonțul să... Primul glonț să fie deja folosit, dracu, să-ți rămână o gaură în filtru.
Oh shit. What the fuck? Two dog. Son of bitches! Two dog! Damn it! Stop, two dog! Look around, brother! You know how this is gonna end. Holy shit. Zombie, frate. Where you at? Fuck, ce m-am speriat să-mi bag cu... Oh shit. Oh shit. Wow! Băi, ăia sunt foarte mulți zombie, frate. Ce a spart, frate, ușa? Shit, frate. Pe bune. Oh, de capul meu ce acolo, băi! Fuck! Băi, fraților, mă. Ciao, Adi. Noapte bună, dimineață plăcută, zi faină, oricum ar fi, frate, în regulă, stai Cileanu. Dar oricum ar fi, astăzi să ai o zi plăcută, când te vei trezi, na. Îmi pare rău că n-auziți nimic de The Last of Us, dar nu e nicio panică că până la urmă ce-au arătat în seara asta a fost senzațional. Soundtrack-ul e făcut în timp real. Wow! Se rupe podul? I-au omorât pe toți? Holy fuck. Da. Cred că astea au fost.
Uagada! Bye bye. Street Fighter. PlayStation. Ok. Liniște și pace. And that was the PlayStation E3 2016 press conference. Thank you so much for coming out to your local theater to enjoy it live with all of us. Now, don't forget you have a digital voucher in your gift bag. There's a lot of great stuff in there, including our Horizon Zero Dawn PS4 theme and tons more. Also, by registering, you will be entered in a sweepstakes for a chance de to The Last of Us win a 2. special prize involving The Last Guardian. There will be one winner per theater. So make sure you register on My bad. PlayStation.com/E3voucher by Ciprian, și eu mă bucur, frate. Thanks again for joining us here at PlayStation. Ce-mi pare rău! We've got a lot more E3 in store. Visit us at live.playstation.com for 3 more days of live game demos starring yours truly and a host of other misfits. Un mic detaliu, frate, un mic detaliu despre The Last of Us, dar uite că, na, anul ăsta se pare că nu avem. Oricum mă aștept pentru la anul. People! Ăsta a fost evenimentul E3 din anul 2016. Într-adevăr, ca întotdeauna, nu știu de ce, cei de la Sony reușesc să atragă cel mai mult cu ce au de prezentat. Dar din nou zic că m-aș fi așteptat în pana mea și la un mic detaliu despre Naughty Dog. Să nu știu, să arunce acolo o pastilă. Da, mă, există, se lucrează sau ca idee ne-am gândit și noi la un The Last of Us. Frate, lumea vrea jocul ăla. Categoric. Îl vrea 100%. Nu știu de ce dracu nu le dă oamenilor. Probabil îi lasă să mai crească hype-ul și să fie... We just witnessed the Sony conference. You could tell that it was good because Anna's face is literally melting. Swifter has the full Colgate smile. You guys look real happy. Da, frate. Poate anul devine, da. La asta m-am gândit și eu. Sigur, la anul trebuie să ne arate ceva. Deci dacă nici la anul nu ne arată nimic din The Last of Us 2, frate, încep să cred că nu, chiar n-au de gând să-l facă. Și mi-ar părea rău că wow, trebuie să văd neapărat cum va arăta The Last of Us. Nu numai eu, cred că mulți dintre voi vreți să vedeți cum va arăta The Last of Us 2 pe noua consolă. Salut, mersi de stream, Dani, te-am salutat, dragule, v-am salutat pe toți. O să închei și eu, pentru că, nu știu, am impresia că pe la 7-8 o să mă trezesc. Nu știu ce o să înțeleg din somnul pe care o să-l am. Dar nu asta contează, contează că mi-a făcut o enormă plăcere să fiu aici din nou, pentru că sunt un mare fan al jocurilor video și mă bucur că am putut împărtăși și cu voi ce jocuri vor apărea pe toate platformele. Ne vedem, știu eu, zilele viitoare, în viitor apropiat, cu ceva live-uri din alte
jocuri, să vedem ce dracului jocuri ne vom mai juca pe canal. Când o să mai prind ceva timp liber. Dragilor, v-am salutat. Să aveți o dimineață sau zi cât mai plăcută. Somn ușor pentru cei care se vor băga la somn. Și să sperăm că ne vedem cât de curând. Stați cu ochii pe pagina de Facebook. V-am salutat, băi, oameni buni. Vă mulțumesc încă o dată că ați rămas alături de mine. Și multă baftă. Aveți grijă de voi, că dacă n-aveți voi, n-are nimeni în locul vostru. Ceau, ceau.